fratele meu. Ne distrăm mereu, dau drumul la braul, talent și cu tupeu. Hai la live, hai fratele meu. Ne distrăm mereu, deschidem brawl-statul cu talent și cu tupeu. Se ascund câinii, cheamă hinghiere prin toate bușurile bul. Roza și cu Shelly îi găsesc isperii și cum să mai facem mâini. Când la trofee înalte toată lumea face timp. Da mă știi, sunt Madalin, fac win și din imposibil. Nu mă văd fraierii când sunt cu Leon, sunt invizibil, ăștia-s loco. Facem piesă despre brawler, spunem totul. Vreau și o chitară gen cum are Poco, sau două pistoale cum le ține Colt, bro. Explodez de nerv ca racheta lui Brock, bro. Mă duc drept ca săgeata lui Bob, bro. Câștig soto, câștig soto. Vino la un live, hai fratele meu. Ne distrăm mereu, dau drumul la brawl, talent și cu tupeu. Hai la live, hai fratele meu. Ne distrăm mereu, deschidem brawl-statul cu talent și cu tupeu. Pe o bară se afla o cioară, au, ghici cine e grau. Comunitatea să se adune, să dea like, să bubuie YouTube-ul cum bubuie Dynamite. Stai să vedem așa, hai fraților, veniți aici pe live la Madalin. Dați like, share, subscribe, loot, donații și stai așa, cred că tună. Aha. Începe ploaia, scoate umbrela ca Piper. Am trofee multe și star power, sunt fighter. Pam, pararam, pam. E o grăsană, dar ne ajută cu hilo, deci nu e o povară. Barley aruncă cu sticlele, mă simt ca în bar. Let's go! Ce-ați crezut că nu m-am trezit? Nu se putea să ratăm noi finalele acestea, boys. Și mai ales recompense, care sunt cele mai șmechere din șmecherimei. Hai că vorbim și noi. Din momentul ăla când vrei să vorbești ceva și tragi de cuvinte ca să spui ceva. Ei bine, astăzi în premieră o să luăm star drop-urile puternic dezvoltate care au rămas. Trebuie să mă duc să-mi iau căști. De ce, bro? De ce să ții căști? Ia ziceți, ați văzut update-ul de pe Stumble Guys astăzi de l-am postat? Mamă, deci am filmat azi noapte până la un 3 și ceva 4. Până târziu, boys. Ia să vedem, este 57, e bine. Ne încadrăm muy belissima, cum s-ar spune. Și stai să schimb și opinul ăsta de pe chat. Punem așa, reușim să facem 1999 likes. Codul Madalin pe shop pentru 10 ani de noroc. Easy. Așa, perfect. Gata. Dăm aici așa să se înlocuiască. Și ar trebui noi să ne vedem chiar acum. Let's go. Bă, mă bucur că v-ați trezit cu noaptea în cap. Opa, stai, uite, se auzi asta dublu. Chiar mă bucur. Sper că sunteți pregătiți pentru spectacol și pentru meciurile de astăzi, pentru că o să fie mult mai bune și mult mai tari decât cele de ieri. Bine, și ieri au fost tari, dar alea, ultimele 3. Hai să schimbăm scena. Așa, perfect. Eu, uite mă, de unde mi-a rămas asta, mă? De la extragere mi-a rămas. Ok. Okidoki. Așa, și care este captura mai exact? Aceasta este. Bun. Pentru cei care sunteți interesați și ați intrat acum pe live și vreți să vedeți predicturile mele, ei bine, astăzi avem în felul următor. Am votat Zeta, cu STMN, cu Crazy Raccoon și Fiu Tiu că va câștiga versus SK. Ce drepte că, bă, sincer, Crazy Raccoon ăștia sunt campionii mondiali care au câștigat 2 ani la rând. Deci n-aș avea vreo emoție pe ei că ar pierde versus SK, dar am putea să ne luăm țeapă aici la meciurile astea, nu știu ce să zic. Cam așa ne-am luat țeapă și ieri la meciurile de Clash Royale. Adevărat că, ia să vedem, pe aici cum stă treaba la Clash Royale? S-au deschis voturile deja? See prediction, unde era, mă? Ia vezi, mă, că sunt meciurile astea aici de Clash of Clans. Așa, prediction and results. Ok, astea sunt deja. Dar cum naiba? Wait a second, bro, ăsta e de la Clash of Clans. E iurea rău site-ul ăsta. Haideți cu butonul de like, boys. Apăsați butonul de like acolo. Deci, day 1, day 2. Opening soon. Nu s-au deschis încă. Ok. Deci nu s-au deschis. Stăm pe spate, cum s-ar spune. Hai să mergem acasă aici frumos. Ia uite ce frumos se întâmplă totul. Și aici mai sunt 30 de secunde. Let's go, hai cu butonul de like. Nu sunt live pe TikTok, o să intru pe TikTok decât la Clash Royale. Cine sunt ăștia nun? Că văd pe TikTok că toată lumea îi votează. Nu știu care sunt ăștia nun. Ia să vedem.
MA Qualified, nun. Cu câte puncte s-au calificat? Recuni, Clash, Minipeca, Săptămână, Navi, Zeta Team Flash. Băi, eu nu înțeleg, frate. Cine sunt ăștia nun? Mersi mult pentru abonare, bine venit. Welcome, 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 bro. Eu uite și Adelin s-a abonat. Chiar nu știu. Dar uitați-vă la Crazy Raccoon, Tensei, Relic, Moia, Siten Tempo și Aivere au câștigat pe locul 1 de la puncte absolut toate califierele. De ce nu i-am votat ca idee? Știți ce zic? Adică n-are logică. Hai să vedem. Sun! Apare cu Sun, boys. Dăm un refresh. Deci o să fie meciurile în felul următor. Zeta Division vs Săptămână, Zeta Division, Nun Esports, Săptămână Esports vs Nun, Crazy Raccoon și SK. Ălea, iar cele trei o să fie șmecheri rău de tot. A început petrecerea! Yay! Aici e pe 1080 pe direct, a? Welcome the day to the day. Spectacol, nebunie, extaz, toate aici pe canalul lui Madalin. Aoleu, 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 aoleu. Stai așa că e jale cu muzica asta. Nu trebuie să punem. Cine știe cum are copyright sau nu are copyright, niciodată nu trebuie să riscăm. De ce să riscăm? Nu riscăm. Am pus aceleași predicții ca tine înainte să le văd, iauși. Deci gândiți-vă doar puțin. Predicțiile pe care le-a spus Madalin fără să se uite absolut la nimic, cele de ieri, au fost 5 din 6. Singurul meci pe care am pierdut și n-am dat predict sigur a fost pe Tribe vs Repli Totem. Nu mă așteptam ca Tribe să joace atât de bine, frate. Dar am dat 5 din 6 predicturi ieri și a făcut easy 1000 de puncte. Astăzi vin alte 1000 de puncte unde poți să câștigi 5 star drop-uri, 100 de blinguri și emote-ul acesta. Iar mâine o să fie ultima zi finala cea mare unde avem 4 star drop-uri și un hypercharge moca gratis pentru toți. Îl vedeți aici, da? Avem și un emote animat și un hypercharge. Cam asta este spectacolul de astăzi. Nun o să bată Săptămână, Firecrow, Peca și încă unul. Carul Nicolae, mersi pentru abonare. Ziceți voi că bat Săptămână? Bă, nu știu, mă, e muzica asta de pe fundal și n-aș lăsa-o. Am emoții cu ea. Ieri 3 din 6 și tot am avut 1000 de puncte. Da, păi dacă votați efectiv MVP-ul la fiecare meci, asta ar însemna 600 de puncte easy. Dacă mai răspundeți la o întrebare una alta pe aici că vă ajut eu, aia este, aveți premiile și fără să votați echipe corecte. Zeta Division, vamos! Bă, nu prea știu pe ăștia. Fără catrică. Nu-mi place muzica asta de pe fundal, bă, nu-mi place deloc. Nu îmi place. De ce pune muzică? Nu pot să înțeleg, ia dați-mi o secundă. Că vreau să ne uităm la ceva aici. Și îl punem imediat. Hai și cu butonul de like să facem și noi 1000 de like-uri. Vă rog din sufletel. A, da, și pentru cei care au văzut update-ul pe Stamă, guys, da, l-am postat astăzi. Update-ul 0.62. Ok. O să las puțin așa fără sunet. Și efectiv, după foarte mult timp avem custom party, băieți. Putem să dezactivăm să dezactivăm emote-urile. Ia uite, mă, ce am, mă, frate? A, prezintă toate echipele. Deci o să dezactivăm toate emote-urile. Putem să activăm ce emote-uri vrem noi, să jucăm cum vrem. Mapele noi sunt foarte tari, mai ales mapa aia nouă. E genial, frate, update-ul, chiar îmi place pe Stamăroes. Nici nu mai trebuie să mai jucăm la turnee, efectiv, nu mă interesează. Uite Crazy Raccoon, boys! Bine! Vamos, bro! Ia uite, mă, ăștia eu zic că sunt campionii mondiali, mâncavași. Nu arată ea campion mondial, dar oamenii au 2 titluri mondiale gen unul după altul în anii trecuți. Uite, Futy Esports, broadere, depuneam eu efectiv emote-ul în continuu. Culinane, Drake și care-i celălalt? Mama, dar și s-a îngrășat, mâncați și ăsta. Cum se numea celălalt, bro, ăsta ultimul? Că nu mai ții minte. Uite SK-ul. La SK s-a făcut... Bă, s-a făcut update-uri, bă, frate, bă. Symantec, așa, mă, Symantec. Corect. Nu mai e Guild VGX, bă. Na, SK-ul s-a dus. S-a dus. Mai e decât ăsta al bun, ultimul. Trebor, sau cum îl chema. Na, SK-ul nu mai are nicio șansă, ascultați-mă ce zic. Tot muzică e pe fundal, mă. Hai, mă, lăsați neba muzica aia. Salut, Claudiu. Uitați-te butonul de like.
Ai caos, da, ai caos, nu trebuie, ce prost sunt, ai caos. Gata, mă, nu mai e muzică pe fundal. E muzica din Brawl Stars acum. Eu țin cu ei că sunt asieni. Iau, sunt asieni. Zeta Division vs Săptămână Esports. Nu prea bune meciurile astea, dar important este să votăm și să câștigăm. Să facem noi alea 1000 de puncte rapide. Că după aia de la 4 încep finale de Clash. Am 640 de puncte prima zi, cum ai făcut 1000? Păi am votat MVP-urile și am dat predict la 5 din 6 echipe. Dar nu este nicio problemă, dacă voi n-ați votat ieri, ascultați-ne, uitați-vă pe live, pentru că puteți să recuperați punctele de ieri astăzi, gen. Asta e șmecheria cea mai faină. Să rămân de o notă pentru nou update de pe Stamoi azi. Bă, Aline, sincer, nota 10. Nota 10 mai ales pentru custom party. Gândește de doar puțin. Acum noi putem să creăm mape și să jucăm pe mapele abonaților. Am luat mapa frumos, am copiat-o și vrem să ne jucăm cu comunitatea. Băgăm 32 de oameni, anulăm toate emote-urile. Easy. Sau băgăm doar emote-ul de minge. Nu mai vine unul să-mi dea mie pumn, picior și așa mai departe. Și ne putem juca liniștiți. Eu am vorbit de mult chestia asta, le-am zis-o, dar e bine că au băgat-o și acum măcar. Nu o să mai fie atât de mulți nervi, credeți-mă, să mai dea troll lumea pe live. O să fie chiar șmecheră de tot. 250.000 de dolari locul 1. Puțin, sincer. Pentru că sunt 3 sau 4 în echipă și mai e și antrenorul. Pe că la Clash Royale ești tu singur și câștigi 250.000 de dolari locul 1, frate. Numai tu, ca idee. Vedeți? Clash e mai șmecher decât Brawl-ul. Și ca idee, uite, locul 9-12 aici ia 15.000 de dolari. Și 15.000 de dolari se împarte la 3 sau 4. Pe când pe Clash Royale, ăla cel mai slab, top 16, ia 20.000 de dolari, pleacă acasă el singur. Cu 20.000. E insane, frate. Premiile sunt mai mari la Clash. Aici sunt mai mulți oameni și n-aș bă că se împart. E joc de echipă, Brawl Stars-ul ăsta. Ei pun întrebări pe live-ul lor și primești puncte, da. Și eu mă sacrific aici, dau la random să votez o întrebare și vă zic vouă răspunsul dacă nu e cea corectă. Că îți dă imediat răspunsul, gen instant. Am 465, reușesc 3000, n-ai cum 3000 astăzi, mâine e 3000, dar încearcă 2000 astăzi să reușești. Atât e targetul de azi, 2000 maxim. Îți dă câte 1000 pe zi. Ai votat echipă? Da, Zeta Division, de sus săptămână. Zeta o va câștiga. Eu așa zic. Sperăm să nu luăm țeapă. Hai să facem un story. Scrieți pe live. Scrieți în chat, haideți pe live. Sau ce vreți voi, nu contează. O să apăreți la story. Hai să vedem. Și am dat drumul la live. Dacă cumva v-ați trezit și nu aveți ce face și vreți să câștigați premii, ne uităm chiar acum și reacționăm la finala mondială de Brawl Stars. După aceea Clash Royale de la ora 4, deci o să fie un live de vreo 8 ore. Haideți și voi chiar acum. Ia uitați spamul ăsta pe ceea ce zice. Vă așteaptă pe live, băieții. Cu mare drag. Haideți că a început. Ratați spectacolul. Bun. Hai că nu e ca și cum mi-a dat eroare din prima. Se așteaptă conexiunea. De ce? Cam net. Bro, nu se poate și ceva. Deci nu se poate și ceva. Bă, mă, și Instagram ăsta. Zeta, mamă, 68% Zeta, boys. Vedeți procentajul care e, da? Măcar dacă ne luăm țeapă cu marea majoritate, cum s-ar spune. Că au votat 68% ca idee. Bro, deci nu vine să cred așa ceva, că trebuie să mai fac o dată story, că se așteaptă conexiunea. Cum mama ta, cam net? Mă nebunesc. Mă nebunesc, bro, nu se poate. Salvează, oare dacă dau salvează clipul video, oare poți să-l repostez? Chiar dacă nu e procesat aici? Am pus aceeași predicții ca tine înainte să le văd, am citit comentariul. Instagram, frate. Am uitat să votez azi. Ieri am dat 5 din 6. Nu contează dacă ai uitat să votezi astăzi. Poți să votezi în timpul meciului, gen. Dacă voi n-ați votat până acum și n-ați dat predicții, nicio problemă. Vă ajutăm ca să dați acum în timp real cum ar veni predicții. Că puteți să mai votați acum. Da, corect, nu merge. Trebuie să mai facem încă o dată. Renunță la clipul video. Da. Haideți încă o dată la story, descrieți din
nou ce vreți voi pe live sau haideți pe live sau orice altceva. Ce am zis, mă, că am și uitat. Pentru cei care v-ați trezit și nu aveți somn, suntem live chiar în momentul acesta și reacționăm la finalele mondiale de Brawl Stars, pe lângă faptul că, odată ce răspunde la întrebări, primim premii gratis de la ei. Așa că haideți și voi pe live. Băieții vă așteaptă, ia uite spamul acolo, haideți rapid dacă nu vreți să ratați spectacolul și mai ales star drop-urile și multe altele pe care puteți să le câștigați, răspunzând la care echipe vor câștiga. Bun, boys. Așa, stai ca să opresc puțin sunetul. Gata, mă, story-ul ăsta merge. L-a luat. Da, 200 dacă câștigă echipa alea astăzi. Nu te cred! 200 de puncte dacă câștigă, LOL! Și au fost doar 100, vedeți? Gen, ca să tu să recuperezi punctele de ieri, îți dă mai multe puncte la echipă care câștigă. Insane, man. Insane, sincer. Foarte tare. Și cred că în ultima zi dă 300 pentru echipă. Știi că poate să vină aia care n-au votat în prima și a doua zi și să dea mai mult. Bă, aici o să joace Zeta versus săptămână. Ok. Bă, e destul de greu meciul ăsta, într-adevăr, dar nu știu, ăștia sunt de pe America, nu prea se compară cu EMEA-ul. Adică Zeta a câștigat pe EMEA pe Europa, nu EMEA era. Și pe Europa sunt foarte multe echipe bune, pe America nu sunt chiar atât de multe, wow. Ia, which team competitive hyperchat și o meciul, vă dau random, ăsta. Ia, care e răspunsul? Primul votați, S ca și STMN. Și uite așa ne-am făcut cu 50 de puncte easy, avem 1050. Deci S ca și STMN este prima întrebare. Bro, sunt prea bune, ești nebun, am dat-o la predict. De fapt, predict nepredict. Că se termină turneul ăsta de Stumble, bă, de Brawl Stars, cred că pe la un 5, 4, 5, depinde cât de rapid o să fie meciurile. Pe aia la 4 începe Clash Royale-ul. Uite, Bobby e antrenor, frate, acum. Deci cine sunt ăștia la Zeta, frate, de au avut un punctaj așa bun? Gero? Ah, ok. Nu prea știam după față, dar după nume știu. Crezi Racun e Zeta aia bună care a câștigat în 2021? Da, bro, și în 2022. Hai cu butonul like să faci și noi 1000, vă rog din suflet dacă se poate. Un like egal un an de noroc. Haideți, vă rog mult de tot. Că e gratis, oricine poate să facă să dea like. Acum cât am energie, că gândiți-vă că live-ul ăsta va dura 8 ore. Să mai fie energia așa mare. Uite spike-ul, băi, și-o luam aici în spate. Chinezoi. Uite, au și ăștia degetare. L-am deblocat pe Cordeliu și e meta corect, câștigă Morton la cârâni. Nu cred că mai joacă Morton astăzi, Joker. Cred că a fost eliminat, s-ar putea. Parcă așa am văzut. Și unde e Crying Man? Crying Man era la Zeta Division? Really, bro? Mie nu mi-arată întrebarea. Anul trecut sau acum 2 ani te invitase și pe tine. Da, când s-a ținut în România. Bine, și anul trecut m-ai invitat, dar nu știam limba. Nu știam limba engleză și am zis că pas. Nu era Crying Man? Mie nu mi-a dat întrebarea, pe a dispărut dacă nu îți mai arată acum. E acasă Crying Man face live cu meciurile? El s-a lăsat de Brawl Stars, fără degetare ești morge, nu ți se mișcă bine. Da, dar uite, ăsta n-are degetare, deci poți să te descurci și fără degetare. Doar că trebuie să ai o dexteritate. Ah, ba da, mă, uite că are! Ah, ăsta are doar pe movement, nu și pe atac. Ok. Da, e cam jale, sincer, pe movement să n-ai. Dacă n-ai, trebuie să spui neapărat făină. Făină pe telefon sau tabletă. Sigur, sunt 2 Zeta Division. Cum naiba 2 Zeta Division? Who is Zeta Division coach? Zeta Division. Inso. Sper. Da, mă, da, Inso e. Pentru că ea sunt jucători. Sunt prea creier. Votați Inso, boys.
Ia uite, easy star drop, bro. Star drop legendar. Hai că legendar. Păi am făcut 1100 de puncte deja. Votăm MVP-ul, ne dă 1200. Dacă avem și echipa asta care este cea bună și câștigă, avem 1400. Uite așa. 400 de puncte dintr-un meci. Ce să mai zici, că nu mai zici nimic. Dacă nu ți arată întrebarea, dă-i un refresh la site. Nu știu de ce nu ți-ar arăta. Chiar nu știu, bro. Buster. Booster, eu doar. Mă, dar avem aceleași puncte? Aia zic. Bă, ce ai, băi, se vede așa? Vedea bara de la Windows. Mie mi-a dat skin din dropul ăsta, ia auzi green, a luat skin. Acum a doua zeta este crazy raccoon dacă nu-mi greșesc corect. De-aia mă miram, care două zeta, că e doar una. Cu cine ai votat? Am votat cu Zeta Division. Butonul de like, poți să faci și noi 1000 de like-uri. 1000 de like-uri, rapid. 21 de minute, 1000 de like-uri e forță, dacă face. Cum votezi și unde? Pe site-ul lor. Uite, vă dau aici site-ul dacă vreți și sunteți interesați să votați. Acesta este băieții mei. Intrați, vă conectați cu Supercell ID-ul și that's it. Cum joacă ăla cu tableta, veri? What? Toți au tabletă, voi observați? La Brawl Stars e foarte greu să te joci de pe telefon. La Clash Royale am văzut că se jucau, da. Îmi place gen grabul maleu. Deci noi ținem cu albastru cu Zeta. Sigur. Ăla are Lu pe centru, ăla are Obi. Și îmi place Buster-ul, e bun pe harta asta. Și eu l-am luat și jucam Buster, că jucam pentru Club League. Vamos. A, da, și adevărat, trebuie să apăsăm noi aici pe din asta să ne mai dea puncte. Te punem pe ăsta așa și apăsăm pe el și ne mai dă puncte. Easy peasy. Ia uite ce zice Zeta. Rupeți-i în două. Rupeți-i, călcați-i pe cap. Așa, câte puncte ne dă? Cred că 5 puncte dacă dăm pe din asta. Da, 5 puncte, corect. E nasul că uite tu cum se mișcă, zlăguiește naiba asta. Pare că câștigă Zeta, e de-abia primul meci, calm, calm. Mai trebuie 2 gemuri. Bun, are viteză acolo. Mio, ce bine s-a descurcat. Miau. Haide. Mamă, ce slab sunt ăia, vere. Ce v-am zis? Pe America e altceva, frate. Pe Europa e altceva, pe America e altceva. 1-0 deja. 1-0 la șmecherie. Dacă dăm și astăzi predictori la echipe, suntem prea tanci. Da, hai că mai vine Bobby să facă ceva. Bobby, lasă-te, tata, ai îmbătrânit. Opa? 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 Ce se întâmplă? Da, are gemurile în bază și ea n-a ajuns ca să ia atâtea multe gemuri. Trebuie să jucă peste ei. Ok, Mio, GG. Nice, fără emoții, băieți, fără emoții, fără emoții. Și-a făcut morteniere, a pierdut ambele meciuri. Calm, calm. Curico, dacă dai... Ai dat ultimata pe 1, nu mai ultimate dai? E bun, Rico. Zeta ăsta destul de bun, frate, sincer. Să termine ei pe locul 1 ca... Nu ăștia au terminat, Crazy acum a terminat. Dar pe Europa să termine locul 1 e insane. Din toate echipele alea care sunt pe Europa, ale bune. Cele mai bune echipe pe Europa. N-a făcut bună treabă ăla cu lui Bobby. Dai niște hituri, dar ratezi mult cu el. Pe lângă obitul și turetă și damage bun. Ăla și cu Rico au comp meta.
Mai apăsăm pe ăsta, dar sincer e cam degeaba acolo, cum luăm puncte foarte multe. Zeta. 1000 de like-uri am făcut, vă mulțumesc, file băieți, pentru 1000 de like-uri. 1000 de lichiane. Opa, Novi o să fie picat. Bobby mai pune un super. A jucat-o bine acolo cu acel hypercharge. This is how STMN have to play this composition. They have to have area control and they have to pick one brawler at a time and focus it. You saw immediately Bobby finds the matchup on Donații, gets the super freeze, gets the easy lineups, and Carol's gonna have to recover. Sincer, a pus presiune pe ei și nu prea s-a descurcat așa de bine. Mio nu s-a mai descurcat bine la Mr. Piu de pe dreapta. L-a bătut, e perfect. Acum e altceva. Haideți peste ei. Peste ei pe mama lor. Let's go, bro. Trebuie să țină acolo la Mr. P neapărat, Rico. Asta e presiunea, bro. Rico trebuie să se descurce, dar să nu vină Bobby cu hypercharge-ul. Super acolo, bine, bă! Let's go, Mio! L-a omorât acolo, dă-i teleport. Easy, mă! Aia zic, Rico a făcut toată treaba. 1-0. Dacă votați ca Madalin, sunteți șmecheri. Aveți premiile asigurate. Leger. Respect. Respect, boys. Unde votez? Ăsta este site-ul. 74% s-au dus pe... Asta pe Clash aici cred că ies de apăsat să mă mai lăguiască, că mai e în 3 ore 39 până să înceapă. Deci mai avem de așteptat. Bun. Am votat ca tine, Doamne ajută. Gândiți-vă că luați acum 200 de puncte, nu mai luați 100 de puncte ca ieri. 200 de puncte pentru câștigătoarea echipei. Deci dacă voi aveți, dau exemplu, și 0 puncte astăzi și plecați de la 0 și trebuie să faceți 2000, ar însemna că sunt 6 echipe. Dacă dați predict la 6 echipe, 6 ori 2, 1200, votați 6 MVP-uri, 1200 cu 6 MVP-uri, 1800, răspundeți la vreo 3-4 întrebări, ăla-i 2000 din a doua zi. Deci lejer. Mâine o să fie greu, dacă voi aveți 0 puncte și să faceți 3000, o să fie greu ca să mai luați hypercharge-ul gratis și recompensele de mâine. Te sunt curios și eu dacă am hypercharge-urile toate pe contul mare, ce mai îmi dă? Nu ar mai trebui să mai dea nimic. Ce predicție ai pus, mă? Am pus Zeta STMN. După aia am pus Crazy Raccoon și FUT Sports. 2 puncte, bă. Păi ce fac eu, mă, cu 2 puncte? Mai mult dacă apeși pe fața aia în meci, îți dă 5 decât 2. Am 720, apoi să fac 2000 lejer, bro, lejer. Numai dacă votezi MVP-urile și votezi meciurile, gen, alegi meciurile lejer. I was surprised too, though. Genuinely, I'm his biggest advocate. Love the guy. But I was really shocked to Că trebuie să ne uităm la CR ca să avem badge-ul de 2023. Nu știu. Nu știu să zic. 1300 pe live și doar 1058 de like-uri. Hai cu butonul de like, boys. Ce părere aveți dacă sunteți pe aici jucători de Stumble, guys? O să fie un update bun sau salată? Eu de-abia aștept să vină update-ul pe varianta oficială. Până una alta trebuie, din ce ne-au spus ei, pe 1 sau 2 decembrie să vină pe Open Beta ca să jucăm. După aceea o să vină pe un 7-8 decembrie varianta oficială. Și în sfârșit putem să ne jucăm liniștiți custom party cu 32 de persoane, să nu ne mai dea lumea bully, să mai dea emote-uri noi. O să fie lejer, bro. Gândiți-vă doar puțin, avem custom party fără emote-uri, putem să facem după aia ce mape vrem noi, să construim și să ne jucăm liniștiți, fără ca cineva să ne mai facă ceva. Stăm liniștiți pe spate. Nu mai trebuie să mai jucăm la turnee, să ne bătem capul, că mamă, frate, trebuie neapărat să facem un turneu ca să dezactivăm emote-urile.
Că altfel nu putem și noi să ne jucăm, trebuie te rogi de ei, înainte știți bine, frate, te rugai de oameni, bă, nu mai jucați cu emote-uri, că e incorect, mă ducem la evenimente, cum a fost acum ultima dată, unii aveau emote-uri, n-aveau, așa știi că l-ai deblocat, l-ai dezactivat, salut, nu mai trebuie să mai te rogi de ei, bă, nu jucați fără emote-uri, ăla dă-l descalifici, că a jucat cu emote. Ăla a făcut nu știu ce. Când mai apar întrebări, cred că la sfârșit de meci. Ori la început, ori la sfârșit de meci apar întrebările. Nu în timpul meciurilor. Sau mai dau în timpul meciurilor, dar rare situații. Linkul de la cârâlă points îl dau după aia. Oricum, până la 4 mai e. Păi, dar chiar boys, la voi ninge? S-au nins? La mine a plouat toată noaptea. Cred că dacă era mai frig ninja și la mine. Predic la MVP, nu contează ce votezi la MVP, că oricum iei punctele. Refresh și în spate. Bă, ăsta e delay-ul. Nu. Probabil și de la live-ul meu, știi ce zic? E puțin, că e delay de la live, dar eu sunt în timp real aici. Dar puteți să scăpați de delay-ul de la live-ul meu, să dați pe viteză ori 2, știi? După aia scăpați de delay pe live, cum ar veni. Sunteți în timp real. Dați la viteza de redare ori 2. Ce predicție am pus? Am pus Zeta săptămână, după aia Crazy Raccoon și Fiut Esports. Se pot considera semne că la test emote-uri, adică să facă ceva scheme, poate? Scheme în ce? La ce te referi? Hai Zeta, let's go, bro. Vreau de la voi 3-0 să dați. Bine acolo cu acel... zic că nu vine. Ăla cu cărucior, frate, băi, să atât de mulți brawleri. Ceac, gata, mi-a venit în cap. Trebuie să fii creier în momentul de față să mai știi brawlerii. A cât sunt efectiv. Adevărat că aș face un episod, un test, în care să văd dacă pot, după poze, să știu brawlerii sau cărțile de pe Clash Royale. Ia vezi damage-ul ăsta, boys. Ăla cu ceacul se ducă până pe tur, dar la Jesse în bază, bro. Bro, Jesse. No way, bă. Haide mă, mio. Descurcă-te acolo. Na, GG. Am avut Jesse-ul, bă, ce avantaj. De ce au dat rush având Jesse-ul în bază, mă? Vere, ați câștigat din noroc, ascultați-mă ce zic cu Jesse aia căcănară. MVP-ule, votez doar la sfârșit de meci. Eu de mult m-am lăsat de brawl. De ce, brother, că vine acum un update tank rău 5v5? Să vedeți până acum dacă n-aveați 2 prieteni cu care să jucați, da? Acum 4 prieteni. Sau 4 random. No, îi bate dacă acum stau calm și doar se bat și nu mai dau rush. E lejer. Au murit ăia toți 3. And these poles already being established now by now. He wants to be able to TP straight to that safe, establishes this third one up top here. What should do in just a second, but doesn't really want to reveal himself just yet. Now getting some good shots through, but not in the best of spots against this Jesse with his ego placed up. But at least it's behind him. STMN took some serious losses here early on, so the fact that they haven't given up any percentage yet is huge. Now he, though, does have that super already charged up. They're just holding on to the mid, now going to activate it, sees a weak Bobby, takes his opportunity, picks up a kill here, Zar firing some shots down, finally gets the last pole connected to that high safe. That's where things can start to get really scary for STM inside. The pinch was going to now he goes towards his post and goes all the way back, chugging down that train line, but now maybe try and get some work done against Bobby as STMN start to fight back. Zeta some good shots through. They're just levitating over this wall. Deci e drept că l-a luat intenționat Cordelius ca să dea control la Ceac. Că e contra.
Când va fi Brutal Cool? Bă, cred că la început de luna decembrie. Ia uite, vedeți cum a dat imediat Cordelius. Superul. Și l-a luat pe ceac. Bun, acolo l-a omorât. Jesse, mă, Jesse. Bă, frate, bă, lăsa ceacul ăla, bă. Se duce prea raj, mă, și îi lasă pe ăștia doi. Nice. Hai că și-au revenit. Bun, acolo Mio. Guerrero's going to be able to tank a few shots here, but it did go up towards his baby rather than Meow, which is good for Zeta. They re-establish control and do have the lead. 47 la 45%. 2%, all the difference in the world, and now he goes to the underworld. Now Sands with a big pickup here and perfectly timed. No, e obitul, bă. And it opens a lane on the left-hand side. Bobby piling it up here. Nu cred că poate să revină și cred că a câștigat deja săptămână pe mapa asta. GG, bro. GG. A făcut prostie cea că s-a dus Rashi 1-1. Vezi o finală Zeta vs Crazy Raccoon? Nu, cred. Cred că o să văd o finală Crazy Raccoon vs ori SK ori FUT, nu știu ce să zic. Zeta asta să fie așa bună, nu prea cred. Sau nu, văd o finală. Stai că am uitat, bro. Văd o finală Tribe Crazy Raccoon. Au stat bine rău Tribe-ul ieri. Sau o finală Crazy Raccoon Repli Totem dacă își revin. Dacă își revin din nu știu, problema pe care au avut-o ieri, că nu înțeleg de ce a pierdut versus Tribe. A fost singurul meci pe care am pierdut. E bine, Vlăduț. Arată predicțiile tale, am votat Zeta, STMN, după aia Crazy Raccoon și FUT-ul. Cine sunt Crazy Raccoon ăia? Sunt campionii mondiali de anul trecut. Băia chinezului ăia din Zeta Division. Opa, how many Division? Many win. Bă, cred că maxim. 4, votați 4, boys. 4. Cât timp mai aveți la dispoziție? Cred că mai aveți ceva, 4 să votați. Vezi, e bine că mă risc eu pentru voi să aflați întrebarea corectă. Eu oricum voi face punctele. Ia uite, pe telefon am votat în timp real. Am votat 4 acum și am făcut 50 de puncte, da, easy 50 de puncte de la întrebare. Nu știam cine sunt Crazy Raccoon și am zis că sunt slab și nu i-am votat deloc. Da, știu și eu, era să-mi iau țeapă până m-am uitat la echipe. Nici eu nu știam că și-a schimbat numele la echipă. Acum, like să zici că Madalin pentru noi, asta zic Dani. E gratis, un like și un subscribe, poate face și noi milionul la naiba să-l ia. Că așa greu e acum pe ultima parte. Well, Ring of Fire and Hot Zone will be the mode where one of them will move ahead once more. It's going to be 2-1 after this one. Ce muzică au băgat aici, mă, pe fundal, mă, vere, mă. E o fi muzica de aici, de la mapa asta, de la environment ăsta? Echipele de pe site ăsta este, te conectezi cu Supercell ID-ul și aici le votezi. Cred că e muzica de pe environment. Sperăm. Aia care au cumpărat pinul cu Zeta Division 2 OG pin, mi-am luat schimb și primele 2 întrebări nu mi-arătau. Nu știu, dați refresh la site dacă nu vă arată întrebările. Nici mie nu mi-apar pe telefon în timp real, nu știu din ce cauză. Apar mai rapide pe calculator. Cred că e un bug de la ei. Great pick, and as you say, number one pick, it's kind of the smart decision. You've got to go for something safe, something that can't really be counted that much. Yes, it can be counted, but it's am 420 de puncte, mai ajung la Hypercharge, lejer, Darky, dacă stai aici cu noi pe live și răspunzi la întrebările care trebuie și votezi echipele, lejer ajungi la 3000. Dar n-ai cum astăzi, la 2000 ajungi maxim azi.
3000 de-abia mâine. I like the Rosa band from both sides. I think that's very solid as well. But Colette is one of the brawlers that does counter Pam. Still, not really the best brawler on Ring of Fire. Păi dacă vreți să scăpați de delay pe live, vă arăt acum cum puteți să faceți. Pe live-ul meu. Deci fiți atenți aici. Ăsta este live-ul meu, da? Băieți, intrați aici la setări, viteză de redare și apăsați pe ori 2. Când ați apăsat ori 2, practic live-ul o să fie fără delay în timp real. Pentru că eu am pus așa cu delay ca să nu se blocheze și să nu mai avem probleme de la YouTube. Deci veniți așa, viteză de redare ori 2. Și acum se mișcă live-ul mult mai rapid până când la un moment dat o să se blocheze. Și când s-a blocat, atunci înseamnă că practic sunteți în timp real cu live-ul cum ar veni. Fără să mai aveți întârziere pe el. Dacă ai nimerit predicțiile, cum le-ai nimerit pe ăla de ieri pe CR? Da, bă, pe CR nu, cine s-ar fi gândit că pierde Mohamed Light în prima rundă? Că pierde mort în tot turneul? Cine și-ar fi închipuit? But the Carl is really scary for me actually, especially for the side of that STMN roster, because they've got the Mr. P gonna dominate that. Eu am ori 5 ca viteză pe YouTube Premium. Cum nu ai bă că și eu am YouTube Premium și nu mi arată viteză ori 5? Yeah, I gotta think Carl's just a solid brawler for this map. Pretty decent in the meta, and then seeing Mr. P with all the spawners, of course, the pickaxe is gonna be able to slice right through it. 1-1 overall, kicking off set number 3 of our first match of the day. This one is very important. Dacă tu uiți pe YouTube e delay mare, gen la live. Tot la noi e mai bine. O să mai dau un refresh după aia. Dar nu, e delay 0 acum. De la ăștia. Mai pot vota mă da Ștefane, dar după aia, după ce se termină meciurile astea. După fiecare meci poți să votezi. Nu, dă electricitatea. Ai mă, Zeta, mă. Bun acolo. Bine, Mio. Bine. Hai, Novi. Bemu foarte bună, dar și Colet o să rupă, sincer. Hai, parceage acolo la Colet. Mamă, ce le dăm eu cu Coletul, vede! Ăsta ești, mă! Rupe-le capul! Mio carry? Mamă, ce carry le dă, frate Mio, ești nebun? Fii atent aici. Fii atent aici ce le face, bă! Uai, viața mea, ea nu se descurcă oamenii mei să stea măcar pe zonă. În sfârșit a bătut și la un om. Și cu super! Bine, mă! Asta zic! This is Zeta, bro. Mio acum trebuie să vină cu niște super. Ai, jale, bă, dacă nu vine Mio să-i ajute. Bun. 82% la 45, nu e bine aici. E bine. Bun acolo pe super. Hit, hit, super hit. Bun. 84 la 70. Cu margine. Vom! No. Nu e bine. 92. 92, bro. Haide-mă, haide-mă. No, super greșit. Mamă, ce predict a dat și Bobby acolo. Hai! Bine, mă! Du-mă! Ce vorbești, bă, băiatule, mă? Dar n-au avut ea turetă cu damage la PM, vere? Nu? Mamă, nebunie. Și de-abia primul meci de azi. Bro, n-avea damage, în pe turetă să i-a dat damage. 99 la 99 și... Fai de capul meu. Trebuie neapărat Mio ăla să facă treabă cu Colet, că dacă nu face treabă s-a dus. Bine, și ăla cu Carl. Agresiv, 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 super. Dar uite, dă prost rău hit-ul.
Meciul ăsta nu știu ce să zic, cred că o să fie mai bun ăștia la săptămână. Ia da gadget-ul. Novi s-a ferit bine cu superul, trebuie să bată aia lui Mr. P. Nervarul Mr. P. Gero, de ce ai dat superul? Ai viața mea, Vere, Gero ăla are probleme mari. Mamă, dar ce bine se mișcă Novi, Vere! O să moară, da. Stă mai bine săptămână. No, foarte prost, foarte prost. Dacă nu se duce Mio să le facă treabă. Bă, un cal, Vere, ți încarcă superul și du-te pe el, dar du-te pe... Du-te, bă, pe Mr. P! Că ăla are contra asupra... Bă, nu se înțeleg oamenii mei! Ăla are contra cu Mr. P, gen asupra coletului. Uite de unde dă super omul meu. Doamne, mă, că l-a omorât. Trebuia Carlos să fie pe Mr. P și să bată și tureta. Să dea la perete acolo. Oamenii ăștia nu știu să se ducă și ei să o ajute. Da, la omoră, dar degeaba, 63 la 72 și o să moară acolo. Nu e bine. Se facă schimbul de părți. Oh, Lomio, mâncați aici mâța ta. Mr. P-Port's coming in now, that's going to be hard for now, he needs to make an escape, but can't get anywhere. Gero, last flying hook, trying to get the super, gets it again, trying to make the same move as last game, but this time, GG, bro, 1-1. Ne trebuie un mă de coach. De mai tare. After the games, they're loud, but everybody holding their breath right now. Nu știu de ce îmi fac schimbul de părți și lasă coletul pe stânga. Great stuff from STMN to bring this back then. Gero trying to make the same move again towards the end of the game, but not happening this time. And I will say, it really is Meow making a lot of the moves. Same with Gero. Now he's playing it well as well, but I feel like he's got to be a bit more careful with a few of these dashes. Seems to be over-aggressing a little bit in my eyes. Calm, calm acolo pe margine, liniștit, presiune, ia uite unde se bagă Gero ăla, Vere. Uite cum se bagă Gero ăla. De ce s-a dus la agresiunea asta la distanță să duci carce super peste? Bun, se bagă Mio pe buș. Bun acolo, mă, bravo, l-ai bătut, l-ai bătut. Aia e, mă, tactica, da, numai pe Mr. P trebuie să stai cu Carl. Altceva, frate, altceva acum. Dar uite-se că Mr. P are pe stânga. Și ăsta iară stă pe dreapta. Și-au dat seama ea de la săptămână și iară fac schimbul de părți. Uite de unde dă super omul meu. Uite de unde dă super omul meu. Bă, ăla are probleme mari de tomos, frate, mă. Climbing towards that 30% marker with a lot of work to go. Meow has this hype charge now. STMN have to be careful, but a marked up Gero over-aggresses down the right-hand side. Ească Dumnezeu cum e Gero ăla, zici că joc eu. Zici că joc eu cu random. Yet again, speed zone goes down, now he has to back off. But the bell bounces, causing a lot of issues for Zeta. Nice tag there from Bobby. He has been making those supers count, and now it's STMN with the lead here. Zeta on their back heels. They can't even touch the grass for all those brawlers, but I do see Meow with a hypercharge here. Now he's trying to push up as well, and here comes Meow as well. Super goes down. Not a ton of connections, but a final blow from the grave as well as Gero gets involved here. It's going to be a tag for him, a strike as well, and now Meow looking to pinch here. The Porter clutching up as well, providing a shield for STMN. Scrapsucker going down as well, and they're going to be able to overwhelm them with HP for a moment, but Zeta Division are back. 10%'s all that's needed for STMN, but Gero survives for so long now. Zeta super there for Meow, gonna go for it as well, but it's not enough. STMN take on. Vere, Gero ăla se lasă de Carl, Vere, lasă. Stamina. Down 1%, literally came down to the final moment in game number 1. Zeta Division nearly stole a set from them. Instead, though, they dig deep, put their heels in the ground, and get control of set number 3. This is e paralel cu Carl, bă, frate, bă, superul din bază, gen de la mama naiba, dat. Vine cu ghege, se duce în oameni, în inamici și moare instant, îi lasă pe alți în viață. Dacă erau 2.000 în echipa astorală europeană. Ăla Novi cu stun n-a avut mare lucru ce să facă, din păcate. Prima e foarte bună. Uite aici. Ce avantaj.
but just not getting the percentage overall for the side of ZIUA. Here it is. Nici tu Look n-a at this. fost I thought foarte the bun, Panther was sincer. going to kill him as well. I thought he was going to die right there, but I think the shield maybe kept him alive because obviously it dampens that damage. Every little interaction was just brilliant in this game. Poate îmi fac o surpriză și mâine anunță data brutalului ca și anul trecut la marea finală, corect și asta, mă aștept la asta. Ca să facă. Carl are probleme ca Mohamed Light. Mohamed Light încă și-a revenit, dar moartă în ăla a fost mort grav. Trebuie să câștigi neapărat aici. Unde votezi ghile pe site, uite, dau aici event.brostars.com. Which the player is the two-time world champion? Cred că Sit în Tempo, sper. Stai să vedem. Tensei. Tensai, votați Tensai, boys. Tensai, votați. Pentru puncte. Trebuie să votez și eu pe telefon, deci Tensai. Când a dat snippy la remodelul pe Daril de acum câțiva ani, da. Tensai. Deci eu nu pot vota, pot să votez, dar după fiecare început de meci poți să votezi. Acum deja ai început meciul și nu poți să votezi. Oh, it's been something else, man. And I mean, this is exactly what we expected. On day number one, you know, we talked about how good it was going to be, and the caster hive mind had a pretty good feel of what was going to happen. But I think all of us could agree, coming into Group C, coming into Group D, all of these teams have been so darn good this year. Some Acțiatir Mohamed Light, da, dar nu primul meci, după aia în al doilea a câștigat. În lower bracket. Hai mă, Zeta, faceți și voi comeback-ul ăla. Nu știați la ce oră e? Ce? Finale de Clash Royale de la 4 încep. 992 de puncte, mai am șanse, Mihai, lejer, bro, dacă stai pe live-ul acesta și votezi echipele și tot ce trebuie, lejer o să ai șanse. Să termin. Mai dacă votezi MVP-ul. Carlui a tras rău de tot în jos, corect. Da, e live, Armando. Ia-ți dăm noi un refresh să mai scăpăm de delay sau salată? Feeling confident, feeling bold, and we know any of those players in STMN could pick up that brawler and put on a show. Yeah, Bobby and Zara, notable sharpshooters with the Piper over the long history of Brawl Stars up to this point, so I'm very excited to see that brawler. It's good on this map. I think they're looking for some high damage here, maybe some other brawlers. 60.000 total, wow. Dar ce ziceți la Clash Royale, frate, că au făcut? Mersi mult pentru abonare, bine vin, bro. La Clash Royale au făcut aia 1.500.000 de vizionări ieri pe live. Se uită lumea, frate, în prostie la Clash Royale. E mult mai popular Clash Royale-ul la nivel global decât Brawl Stars-ul. Ia să ne uităm noi așa ca o idee. Deci cât au făcut ăștia vizionări ieri? Bine, ei au făcut numai pe YouTube live, ăștia au făcut pe Twitch. Deci ăștia au făcut 311.000 de vizionări ieri pe live pe YouTube, bineînțeles. Iar ar făcea și ăștia numai pe YouTube. Și Clash Royale a făcut ieri 1,5 milioane de vizionări. 1,5 milioane, bro, aproape 1,6 milioane. Foarte popular Clash Royale pe oameni, ca să se uite. Psahic nu e în turneu, e zeu omul? Bă, nu știu, cred că a avut echipă, sincer. Care să joace? Să știi că te poți uita la cârlăc, a început de la 10, ăla e Clash of Clans-ul. Da, Royale, așa e. Sunt 60.000 în timp real acum care se uită la finala asta, finalele. Ceea ce sincer nu e rău. 60.000, cred că o să fie peste 100.000 la finala cea mare de mâine. Ce-ți mă dă neața, Uzi. Când votăm MVP-ul la sfârșit de meci. Vă anunț eu când să-l votați.
Dacă am 85 de puncte mai pot face 3000 pentru Clash, la Clash e doar 1000, Bogdane. Nu e 3000. Dar îți mulțumim pentru abonare. Dați un like și o abonare acolo, hai să faceți 1500, vă rog din sufletel. Tu ești la final la Clash Royale de la 4, sigur că dai Taki. Astăzi o să fim live, cred că 8 ore minim. Mersi mult, Andrei Cosmin. Că votăm la Clash, nu știu că nu s-au deschis încă voturile. Ia să vedem. Bă, dar cu ce au spart ăia pereții? A, Broc a spart peretele acolo? Cu gadgetul? Hai mânca v-aș zeta-ul vostru. Aveți Broc, Jean, mamă, îmi place Brocul la nebunie mie. Dau și aia Grace și... Totuși, Buster, cred că oamenii se bazează pe zonă, presupun. Ar avea un avantaj ZU, pentru că mapa este cumva deschisă, aproape de distanță, dar ce e nasol e faptul că iau Buster-ul și când o să vină zona peste ei. Bă, Gero, ești prost rău de tot, să mă bată tata de nu. Fere, cum a ajuns ăsta, mă? O să-și ia bătaie. E varză Gero ăla, mâncați. E varză. Cred că o să pierdem pe Zeta, sincer să fiu. Dar măcar știm că măcar o să bată, cred că Zeta-ul în meciul următor. Și săptămână după aia am votat pe săptămână, gen. Deci am votat Zeta săptămână. Mersi mult pentru donație, vă rog, o să audă prea tare. Mai apuc și eu să votez la Clash? Ce revarța de la Clash? Da, poți să mai apuci, bro, să votezi. L-a omorât, nu? Da, bun, bravo, hai, 2v1, 2v1. E bine. Să întrerupe live-ul în modă? Na, ce să fac eu de la YouTube? Mersi mult, Steak, da, poți să mai votezi la Clash Royale. Și la Brosă și la Clash Royale poți să mai votezi. La Clash Royale încă nu s-a dat drumul la voturi azi. Bun. 1-1. I think that was really strategical from him too, and yeah, Gray did end up having a teleport there. I think was trying to get away, get in, get out situation, but Zeta Division had too quick of reflexes there. It's now going to be a 1-1 in our very opening game of poți intra și să votezi de pe site-ul lor, vă las imediat. Deci dă teleport, dublați-vă pe Gray. Pe Gray, bro, presiune. Nu e enervant, rău e Gray ăla, frate. Are și super Ginu. Ai ratat, mio. Bine! Nu, n-a murit. Presiune, bro, Gero. Un hina, da, mâncați-mi, bro. Un hina, da. Ne rupe Stec acum. Și ce reward este la Clash? La Clash reward-ul cel mai mare, ai o legendară și 250 de gemuri la 1000 de puncte. Au avantaj cu Broc acum, sperăm. Opa! Bine! Let's go, asta zic! Încă un meci ca să ia setul. Asta zic, tăticuț. E paralel rău Gero ăla, nu știu ce joacă cea prost. Hai să stă cu sufletul la gură de la primele seturi. Da, se echipe bune azi. Unele dintre cele mai bune din turneu. Că practic de ieri și de astăzi se adună punctele și mâine vor fi finaliștii. Că va fi finala cea mare. Gero iar a murit. Dar e bine că a murit și celălalt. E bine. Au avantaj acum, sperăm. Mai puțin că Buster-ul dă bine din apropiere, dau și ăștia Megul, care este și tank și dă și de la distanță. Are și Ginu care poate să încarce viața. Trebuie să-și încarce superul Novi. Piper-ul nu mai face mare lucru la pereți. Mai ales dacă vine zona, o să avea avantaj, zic.
Bă, dar porcările astea de pe lângă, frate, cât lag poate să facă. Nu știu de ce le-au băgat oamenii mei. Ok, calm, calm. Dă-i! Dă-i! Bine! 1v1, lejer! Lejer! N-are nicio șansă, bro, nicio șansă. Astăzi. Ce părere că a fost eliminat Morton? Nu, știu, bro, a pierdut pe mâna lui. Degeaba a făcut omul meu pe 10 contra 20 de 1 dacă la turneu a ieșit din prima. E ceva de genul cum e Hira. Degeaba a făcut Hira atât de multe trofee și a pușat dacă el nu participă la campionatul mondial. Adică unde trebuie să dovedești că ești cel mai bun, omul meu face trofee. Da, na, vezi tu că face content pentru YouTube și câștigă bani de vizionări. Mamă, ce s-au dus aici rași. Băi, cum a rezistat ăla, vere. Cum a rezistat ăla cu Buster. Eroic. Și-au și super încărcat ăia toți. Bine, Piper și cu Buster nu prea ai ajutat așa mult superul, să zicem. Naui with one in the back pocket, but Meow and Gero have two that can be big difference makers here, even though STMN. Hai, șefule Gero, dă-i mă și tu pe Piper, pe going towards this left hand end as Naui rotates over. They have a teleport available. Zeta Division need to regroup here. Yeah, they really do. It looks like they are doing quite well. Gene providing some heals to the Brock, allowing him to stay in the mix. Ajută mult Gino că le dă heal cu Star Power. Se încarcă mai rapid. No way, bro, ce săritură. Frumos. Hai cu agresivitate acolo, Gero. Nu, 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 nu. GG, GG, bro. GG! Doi la doi, mă, vamos! Vamos! Cum era ca efectiv acolo să moară Megu din hit? Da, vezi? Bună, Megu, bună, rău, mă. Ești mechera, Megu. Gero e mort în cadă. Bun, e 2-2, băieți, se joacă. E meciul decisiv aici. Ce mapă avem? Brawl Ball, mamă, Brawl Ball e ultima. Ce intens. Da, intens rău. Eu țin cu săptămână că am pus pe hit în greșeală. Ok. Te înțeleg. Abia aștept Clash de la 4 vine Clash-ul. Am să dăm unul la like și pe Mig Mock cu Clash, dar o să pun doar efectiv jocul, ca să nu mai zic ăștia că reproducem contentul. Problema e că am luat aprobare de la ei și la Clash și la Brawl Stars. Dar TikTok are niște reguli foarte nasale. Da, Mohamed Lai s-a calificat mai departe. Uite aici, frate. Ce idee că cred că a făcut o problemă, Zar, că s-a dus în zona acum. Super. Cred că trebuie să ducă acolo agresiv să se bage în el. Că oricum mureau. I mean, the thing is as well, we just heard some comms from both of the teams, and you can see the different, strategies of them. STMN, they're loud, they're aggressive, and that's how they play in game as well. And Zeta Division, calm, composed, just a nice little nice, nice, well played. It was huge. We get set 5, we might be able to win, but nice. That's how it is for Zeta Division, though. Calm and composed, and I mean, it works for them, so why not? Yeah, two very different looks at the competitive drive of these two teams, and it's all going to come down to one final set. We've got Super Beach on the way, some brawl ball action going down, and I can't wait to see how it all unfolds here. Well, this is the game, the set to decide. Am ratat întrebarea, mă, Cavaș. A Group C.
Super Beach in Brawl Ball. Huge map for both of these teams, but I can't help feeling that Brawl Ball does kind of favor. E bine, boys. Sunt doar 50 de puncte dacă e ceva. Scal. Bă, fix că mă uitam și eu pe telefon, bro, de ce pun ăștia? Măcar am ghicit-o? Da, dar măcar s-a văzut pe ecran și ați văzut-o, gen întrebarea. Vine și tu, Madalin? Bro, calm. Calm, că pe noi nu ne interesează întrebările, ce aveți? Pe noi ne interesează MVP-ul și să votăm echipele. Nu ne interesează întrebările. Ne mai uităm pe telefon dacă e. Bro, dar nu au voie efectiv în timpul meciului să pună întrebări. E ok, e ok, o să fim atenți. Cum aleg MVP-ul? E MVP-ul după meciul ăsta. După meciurile astea, două, cum ar veni, 2 sau 3 câte ar fi. E 2 la 2. E bine că Brawlball e rapid. Nu înțeleg de ce lasă Brawlball ultima hartă. Mai uităm și noi pe telefon dacă e ceva. Am pierdut și eu din cauza ta, bro, chill, sunt doar 50 de puncte, nu vă... Nu vă stresați. Gândiți-vă că astăzi se dau 200 de puncte dacă alegeți echipa câștigătoare. Ieri s-au dat de-abia 100 de puncte la echipa câștigătoare. E dublu azi. Întrebări tot o să fie, cred că vreo 10-20 de întrebări, deci calm. Asta este linkul. Event.brawlstars.com. Ajung de la 700 la 2000 de puncte, da. Pe mine mă să votez, știi de ce? Nu te las acum, că a început deja meciul ăsta. Următoarea dată, următorul meci poți să votezi. O să apară pe ecran, gen, când puteți să votați și vă zic eu. E nasol cu uite asta cu alegerea brawlerilor, e pierdere de timp. La Clash Royale e fain, că își fac deck-ul imediat, bam bam bam, au intrat, au și jucat. Unde votezi echipele pe site, am pus acolo în comentarii, bro. Stu! Bă, Novi, ăla pușează mult pe Stu ăla, bă, nu știu să-l aleagă. Ăla la Cordelis, Ștefania Masi de abonare. Deci, Willow cu Cordelius. Willow e destul de nervant. Gonna be something pretty solid, I imagine. STMN still seem to be lacking a mid though, so gonna have to go for that. I think you can play Stu through the mid, you can play it through the lane, so I see the Buster come in though. And I mean, against the Cordelius, it's tough. It's a tank into a Cordelius, you know you're not gonna be having a nice time. But I can't help but feel like Buster's always so good. Yeah, I feel like Buster's just been consistent lately too. I really like the spike matchup originally for them, but like you said, that's not necessarily a traditional mid for the side of STMN, so I think this is going to be a tough decision overall. I think throwing Cordelius, he doesn't have enough range, especially if you let the Stu loose, it's going to get really tough for you if they're cycling out. Un skin la alegere. Bă, dar chiar ați văzut că au băgat ăștia skin acum pe joc? La 10 lei, la 5 lei. Niște skin-uri destul de bune. I think Jackie actually might be a pretty good shout here. Against the Buster, you know it's a good shot. You know the Avem first blob squeak la 5 lei și cupcake Dari la 10 lei. 4000 de token double cu 79 de gemuri, wow. Pe Clash Royale aștept și eu. And starting off in our first monthly final, if in a set 5 for the World Finals, one of these teams put their faith in Jackie, I would have called you crazy, but this is 2023, Trav. This is Hypercharge Madness, and this is set number 5, Zeta Division, and STMN. Hai, tăticul ăla are Jackie, mâncava-și. Mamă, nu e bine. Veregero, l-ajuți? Copil copac. Cu Stu-ul tău cu tot. Ai luat tu Stu repede. Bun acolo. This could be a counter push here for Zeta Division. They pass the ball now to Nowie. Bine, mă, bine, mă! Ăștia sunteți! Aveți tu să spargeți peretele asupra lui Willow. Nu trebuie să miște. Au și zona acum a lui Sandy. Ține-mă pe treaba asta că n-am apucat să citesc. Uite, apăsați și voi pe fața asta zâmbitoare că vă mai dă 5 puncte, gen. Opa.
Bun acolo. Gero e mort sub ușă. Bobby nearly had the goal of his life. I mean, that was moments away on the goal line. Sands returning to action though with a super available. The invisibility gonna make things a little tougher. Gonna take Nowie down to the Shadow Realm as Bobby looks to scout out Meow. Sands moving forward, marching in the Shadow Realm as Gero up top is gonna go against Bobby here and now dribbling the ball with a hypercharge. Heavy fire as well. Super available. Pull as well. Throws the Bun, mio. goalie though. Sands and Zar. Fa. Shadow Realm. There's a takedown wide open net past to Sands and an easy bucket in return. Na, e slab rău, mă, Gero ăla, e slab rău de tot. Eu nu mai votez mai departe cu seta. Aici poate că și eu cu STMN-ul, dar mai departe eu nu mai votez cu ăștia în niciun caz. E slab rău versus celelalte echipe, n-au nicio șansă n-au. Cum joacă Gero ăla. Nicio treabă, vere. Nicio treabă n-are Gero ăla, sincer. What a game number one. Both teams showcasing why they deserve to stand on this stage, but it's back to business. Everybody silent on the stage. The crowd, anticipation on our feet. This has been incredible. One more game to go and STMN will keep North America undefeated this weekend. Well, breakthroughs there, and that's going to help them out massively. I don't think there was a single one last game. Bobby's caught him off guard, and he gets the kill. Sands moving forward, past there too, but Gero's covering the goal. Pull back, but not enough. Saved by Zeta. Zeta Division surviving for now. As STMN look to keep the offense going. Sands does have an opportunity here. Another wall break going down as well. Zar going to be in trouble and a takedown there. Meow dropping the super now as Nowie looks to climb up the map. A pass forward, trying to keep that ball control for the Zeta Division side as Bobby creeps forward, trying to disrupt things here as Sands moves up as well. Grabs the ball, dumps it off, takes Nowie down to the Shadow Realm with a pick up as well. And now a breakaway here too. Gero forced back on defense. Willow with the super wide open net. Doesn't use the super shot there and I'm bine acolo s-a ferit Mio. De super. N-are. Yet again from Bobby, cleans up, and 1 minute 30 between STMN and the win. Sands buying his sweet time here. 1-0. Seaman, a couple supers along with it. An immediate tag into the Shadow Realm as well. Sands taking advantage of the mushrooms up top. Bobby already dishing that ball over to where Sands is standing. He's moving over to the left-hand side. Buster with the pullback. The mind control, no! Now he dumps it in his own net. Secures the deal. And STMN gets a victory. Huge for them. First win of one of the toughest groups. N-am avut mă de să știi, ești nebun că va juca așa slab Zeta. Niciodată. Ar fi culmea ca MVP să fie Gero? Vere, n-ai cum, efectiv. Deci n-ai cum, efectiv gândiți-vă că au votat 68% din oameni pe Zeta, frate. Cât s-au dus pe Zeta, gândiți-vă doar puțin de pe Europa. Oamenii au fost locul 1 pe Europa, nu pot să înțeleg cum, de la puncte, gen. Gero ăla n-a avut nicio treabă cu jocul. Ok, haide să punem... Păi nu e Bobby aici, lol. Bine, nu contează ce punem. E irelevant, important este să puneți un MVP. S-a lăguit site-ul. Puneți un MVP random, că vă dau 100 de puncte, asigurate. Dau un refresh la site. Bă, ce rău îmi pare. Deci votați random pentru că vă dau 100 de puncte, am 1260 cu 1272. L-am pus pe OG care nici nu a jucat, corect. Nu contează, e relevant, că oricum îți dă punctele. Bro, nu mi-aș fi închipuit, credeți-mă, săptămână să câștige nu mi-aș fi închipuit. Oricum am votat ca runda următoare să câștige ZAO. Și trebuie să câștige versus Nuni Sports, sper. Acum sunt încălziți, nu știu. După aia săptămână versus Nuni Sports, că va câștiga săptămână, am pus. Sperăm că așa va fi, Doamne ajută.
Chiar n-am ce să fac, îmi pare rău. N-am avut ce să fac. Dacă ok, dacă câștiga săptămânău și le dădea storat, nu știu, 3-0, 3-1, mai ziceam. Dar l-a dat 3-2 și s-a terminat decât pe Brawl Ball, gen, totul să fie decisiv pe Brawl Ball. Nu mi-aș fi închipuit că o să câștige săptămâna. A jucat prost Gero ăla, prost rău de tot, frate. Trebuia să lase măcar dacă era cu stupe novi. Ce puțin spectatori, no way. Bro, ce spectatori puțin, no way, vorbesc serios? Păi la Bucharest Gaming Week a fost full efectiv, voi vă dați seama dacă se ține asta în România, că era full. Maybe the people at home just noticed along with us of the double drip on the wrist there. I mean, can't say anything less. At least he's looking good. He's also playing well on the field as well. Unbelievable start here. Nu am votat Crazy Raccoon, nu cred că mai fac 2000 astăzi. Vedem, parcă vezi că nu și-o ia, că parcă vezi că nu câștigă Crazy Raccoon și și-o iau și ea. Ceea ce sper să... Unde e Tensei? Ăla o să joace la Crazy Raccoon. Ce perciuni are ăla, mâncați-și gura ta, zici că e Abraham Lincoln. Cum să ai în 2023 așa perciuni? Uite-te la el. I mean, I feel for Zeta Division, I really do, but SCMN thoroughly deserve that win. Zeta still have a chance. They've got. Ok, hai să ne riscăm aici. 21, Bizarre Circus. Bizarre Circus, băieți, asta mai fost și ieri întrebarea. Easy star drop. Cum votezi, asta este. Unde votezi echipele pe site? Acum puteți să votați următoarea echipă, vă zic imediat când. Că vine următorul meci Zeta versus Nuns Esports. A postat și la Brawl ieri la 2 dimineața din greșeală. Ce a postat? 125 am fac 2000 astăzi? Da, păi numai din MVP-ul puteți face 600. Uite, acum votați. Who will win this match? 81% versus 20%. Dacă Zeta pierdeți și versus Nun cu 81% înseamnă că aveți probleme mari de tot. Fără Caterinca. Deci 81% au votat, frate, 81%. Mai devreme au avut cât? 63 sau 68%, acum au 81%. 80, mai exact. 80, bro. Ia uite ce frumos le-au făcut. O să opresc muzica ca să nu luăm copyright. Fain de tot, bro, cum le-au făcut antrenament gen din astea. Să se pregătească. Pune muzica noastră. And just have so many facilities to be able to support all the players with everything they've got to be able to achieve. There's a lot of stress that comes along with the World Finals, a lot of responsibility. So making sure that everyone's comfortable is the most important thing for us. Mamă, 1400 puncte, poți să fac 2000 astăzi? Da, leger. Leger, bro. Ia uite crău! Bine. Ne dă și masă. Chiar sunt tare ăștia de la Brawl Stars, să investesc foarte mult în evenimente și toate cele. Ia uite cât de șmecher, bro. Ce fotorii le-a pus, ce măsuțe cu TNT. Bă, deși îmi pare mie cel mai rău faptul că am avut și noi finalele de Brawl Stars în România fix când a fost pandemia. Și am fost invitat și n-am putut să... Adică n-am vrut să-mi fac vaccinul ca să pot și eu participa. Cea mai mare
Cel mai mare regret al meu la finalele de Brawl Stars a fost când s-a ținut în România. Când? 2021 parcă. In which city Brawl Stars Stockholm. Sper. Nu, John Pomp, mamă. Votați John Comping ăla. Votați primul, băieți, John Comping. John Comping. John Ponking. Ping. Yeah, I mean, I was really impressed with them in SPS Season 4. You know, they took things very seriously. Sometimes we see teams boot camp a week, 2 weeks before, they get the practice, they get used to the time zones. These guys Așteptați-mă ca să mă risc eu. Să vedeți care e întrebarea corectă. Absolutely. I mean, when they came into the Snapdragon Pro Series announced it with a bang. With an absolute bang. I mean, dacă pierde Zeta. Pe bune că pe o parte e mai bine ca să nu mai votezi din prima zi și să votezi atunci când se joacă meciurile. Așa poți să ții țeapă, știi? Dar o să sperăm că nu o să luăm țeapă pe Zeta măcar meciul ăsta. El acum a jucat Firecrow P.K. Mohtep. Atunci n-ai fost invitat? Ba da, am fost invitat când s-a ținut în România. Dar n-am avut vaccinul făcut. In our opening matchup, it's Seated Division. Nu, iară, nu. Bă, dați-l afară pe Jerry ăla, mă, mă. Pe Gero. Dați-l afară, frații mei. N-aveți voi unul de rezervă. Ăla e doar antrenor, cred. Ăsta din stânga e primul. Frate meu, concentrează-te și tu, veri. Joc eu în locul lui Gero? Ăștia sunt brazilieni? Doamne, ce puțin public, bă. Foarte slăbuț. Pă, bune, noi am avut cred că de 5 ori mai mulți oameni la Bucharest Gaming Week decât au ăștia la Brawl Stars și nu cred că a fost așa de scump biletul. Sper. Am 200, pot face 200 să faci astăzi 2000, nu știu ce să zic. Ia uite-l, trofeul. Bă, nu l-am mai schimbat decât că am adăugat culorile alea pe jos pe acolo. E cam la fel ca anul trecut. Și platoul e la fel ca anul trecut. Cred că ia platoul ăsta, îl scot, îl pun la naftaline, după aia în următorul îl iau și îl pun la loc. Că nu văd bunătățiri sau ceva anume. Și grafica la fel. Mai mulți jucători decât spectatori. E bine că nu le-a mâncat șobolanii pupitrele astea de anul trecut până anul ăsta. 10 ca euro trofeu, no. Yeah, it's interesting, right? We've seen Zeta Division win a LAN competition this year. Cum ai votat, am votat Zeta Division. Craimen nu e Zeta, nu știu. Zeta asta e europeană, nu e americană. Știu că era pe America, parcă Craimen. Diferență mare că la BGV sunt mai multe jocuri, că așa nu ar fi venit atâția oameni doar pentru Brawl Stars. Și aici ai dreptate. They failed to qualify for the SPS Season 4 Challenge Finals, right? This is like supposed to be your number one team in EMEA, so some doubts. Bine, oricum ăștia nu se bazează mult pe public, ca să facă bani din public. Se bazează pe oferte, pe altceva, pe sponsor. Dar ce echipă joacă linei la FUT? If you're Zeta Division, you had better hope for a team that tends to be a little lower energy, just as individuals. You'd better hope that lit a fire in your belly and you're ready now to deliver, because this is your last chance to stay alive in Group C.
Yeah, I'm very nervous for Nouns. The fact that they lost in such a heartbreaking way, this is going to be a real test for Zeta Division of how they recover. Are they going to come out here, sweep it off the rug, and just come out swinging? Deci sunt românii prețioși, românii nu s-au calificat. Mai mulți oameni am eu neam decât ăștia spectatori. Da. Mâine nu știm ce echipe vor fi mâine ca să votăm, că n-au dat drumul la voturi. Will, nu știu ce se întâmplă cu Will, dar la SK nu mai joacă. Will VGX. Rosa was the second most banned brawler yesterday. We had Charlie, and then we had Rosa. Charlie being a must ban. Yeah, every time, and you're gonna see it. We've seen a 100% this weekend rate of if you have the second rid of it on the other end. Oh, it's good to see him on the main stage. It wouldn't be a finals if we didn't. Cred că e primul Dynamite pe care îl văd. El n-a jucat nimeni Dynamite. Mai degrabă Willow altceva decât Dynamite. The amount of burst damage Big Barrel of Boom provides you is pretty insane. Great to see it from Nouns, and of course on a bounty map, not a shock to see throwers. Charlie e banată mereu, corect. And much of our sort of must bans have already been picked up. E enervantă rău Charlie. Shelly taken out, Eve of course giving Canal Grande with that water in the middle. Sandy locked in for Zeta. Charlie e unul dintre cei mai buni brawler posibil în momentul de față. Să primești reward-uri pe Brawl Stars, votezi pe site-ul lor și primești reward-uri. Asta ușor și relaxat pe scaun. Vreau să califice românii, dar s-a dus mai departe Navi. Am o fantezie, vreau să califice cât pe ce. Zeta asta i-a bătut de nu s-a calificat? Era jmecher să se califice, îți dai seama. Am cumpărat personal, Lucian. E ultimul cu gemuri ce puteți să mai cumpărați. Sunt curios acum să fac anunțul, că va trebui să vină în prima zi a lunii ianuarie, parcă, sau cum ziceau. I think I am in the sense that just on paper it's going to make sense matchup-wise to me. You know, Dynamite. Chiar sunt curios să vedem cum va fi PES-ul. You have brawlers on the other end that are healthy, and he's going to have to hit his stuns, hit his shots, stay out of gray range with a teleport, make sure Rosa doesn't sneak up on him. You know, they got Sandy over here with a decent amount of HP. I think Nouns are just going to play this together, and they're going to have to top frag here. All right, Walking Kane there just tugging Pekka in the direction of Zeta. Ce faci Virei? Pe unde e? Mio, ce faci Virei cu viața ta? Mă s-a dus pe partea dreaptă și după aia a luat-o pe partea stângă, gen înapoi. Aș fi ceva rariș. Might need the satchel charge to stop this Rosa hypercharge. That might be an option here for the Dynamite gadget if required. But so far, Nouns are staving off Zeta's every push very effectively. Now we there, I think, goes through the TP. Pekka will fall, and this promotes Motep into throwing up a montage to back away. There it is. The Dynamite turning up in a big way. See, on paper as individuals, the matchups aren't great, but they are sticking together the whole way through. All three brawlers now grouped in the back end, which isn't great positioning, but Firecrow with invisibility now. Meow survives. Now he moves up. They're shooting behind their back. They're walking it forward. They have their bodyguard Motep leading the way. Gero, ești pardaf să mă bată tata de mine. Ești ultimul pardaf. Low HP and basically a wasted hypercharge. They need 2 kills right now to get into the lead. They already hold the blue star, but it's a 5-star deficit in general. Mă mir. As the Shadow Realm came down, Firecrow looking to punish Gero. That's 4 stars back to Nouns. 15 out of 20 with 20 seconds left. Nu știu cum s-a calificat Zeta așa de departe, sincer. Nu știu cum am luat locul 1 pe Europa. A lot of stars lined up. Aircrow is now he moves in, the stun going down, but the kill on the right hand end as Pekka looks to play defense. He can afford to get in the mix here as Nouns Esports nearly hit the 20-star threshold. Love that from Nouns. They see a pincer move coming in. What do they do? Group as 3 and of said pincer. Fantastic o tactică foarte bună. With confidence here, not only to bring the Dynamite in, but to get so much value. They have a stun of their own. Is it as reliable as Sweet Dreams? Maybe not, but when it countered, you're able to connect it. Yeah, and I mean, Firecrow played that brawler to perfection there. There were a couple times where I thought that man was a goner. A nice dodge off the rip here too. Blue Star going the way of Zeta Division, but once again, Nouns grouping up and they've got bushes to work with on this right-hand end. Mă, stați mă toți pe partea stângă, frate. Gero, iarăși ultimul prost, ai dus liniștit pe treaba ta și ai lăsat iar singur.
Asta zi mă, Novi, mă. Asta zi, mă. Nu se poate, bă, uite, 31 viață ireal. Bă, și nasul rău, frate, că pereții nu poți să-i spargi. Dă-i super. Bravo, mă. Awesome stuff there. Zeta Division with a 1-0 lead, and things have been a little scary for now. This isn't a competition that necessarily wants to be on the offensive. They want to start lead early and to stick together. Motep here again with the super to create some. De ce dai hituri? Some shots back at Meow. A key mistake made there. Nowie, as durable as he is running out of teammates, and my goodness, that burst damage from Nouns is no joke. This is going the way of Nouns all the way through. A teleport, little sweet dreams, and a big pickup there. That's a huge difference, but the stun goes through the teleport just in time. Gray with a big pull there. Fire Crow trying to line it up. 2 stars, and somehow he survives. 13-12, Zeta Division with the lead. 1-star lead here for Zeta. Now we're going to take that TP to try and back up on Motep. It's going to be a battle of tanks here. Rosa wins those 9 times out of 10. Nu vă înțelegeți, mă, nu vă înțelegeți, mă. But she's just too tanky. Here come the grasping roots now, and this is a scary prospect. All of Nouns are getting run over. Pekka able to finally peel the Rosa off him here. It's going to be 21 for Zeta Division. They hit the threshold and take the round. Fără Tensei e moartă Zeta, nu, bro, că asta e altă Zeta europeană. Îi au Crazy Raccoon numele, care sunt campionii mondiali. Mâine ce să votez, mă, dar nu știm echipele de mâine. O să ne uităm imediat. Vedem astăzi cum joacă ăștia. Oia de ieri am văzut deja, Tribe e o echipă foarte bună. Deci Tribe-ul trebuie luat în considerare foarte mult. Uite, mă, n-a putut să-i dau un hit acolo. Bun, 6 la bine, băieți. Bine, bine, doi! Ială! Super. Na, l-a omorât pe ăla. Bun, dar nu. Trebuie să se bazeze cu Roza neapărat. Oh, ce super, ce teleport. Bine acolo, mă. Bază. Ai, bă, Gero, mă. Rata gadgetul, frate. Bine! Bine, mă! Da, mă, da! Let's go! Hai, mă, nu puteți să-l băteți pe ăla, frate! Ferrer îl bătea și câștiga meciul. Hai! Hai, teleport, grijă! Ce, mă? 1-0 la set. Altceva, frații mei. Mi-a jucat cel mai bine, dar Gero ăla, dacă aveau altcineva în locul lui Gero în echipă, sincer, făceau treaba. I felt like Nouns just had to work harder for that one. Noi vorbim mult să auzim și noi. They even took a game off them, and on paper it didn't look great to me, but they knew more than me. They were better than that. They clearly had a strategy in mind and they went with it. It's a really well-rounded composition. Escau face surpriză, nu știu dacă va face surpriză Escau. Să-ți dau microfonul mai departe, mă. I liked it. I think it was good, but at the end of the day, Zeta Division did what I kind of expected to. I liked their draft on paper. Here we have some moments from the map that was there. You see, there's enough burst damage for Nouns to deal with the Rosa in nominal circumstances. But again, when this, the sandstorm comes down, a lot of map control just gets taken by Zeta. Primul meci a fost dezastru, ce se bucurau oamenii mei. That's going to be a huge factor for them here, but they've got to be frustrated to have let this set go begging. Yeah, I mean, all things considered, despite some of the opposition, some of the matchups not going. Are al meu Gero rank 20 pe Grey. Când joacă nu vorbi, te rog că nu aud mai nimic. Păi ce să auzi, mă, că n-ai ce să auzi. Unii vorbesc în engleză. Very insistent upon playing it as a team. Yeah, I feel like at some point Nouns realized they had no choice. They were priced into a fairly close quarters fight. As soon as they see Rosa Grey locked immediately, they're like, okay, well, how do we answer this? We can't really just like, play something that counters tanks here. We need something that can have some durability of its own, and obviously the utility offered by Buster is a pretty big deal. There was an pe tine trebuie să răspund la întrebări. Ia uite întrebare. We secure from India. Couple of these bounty rounds, going to 20 Marcus, stars, cred. doesn't always Sau Revenant era? Revenant, boys, votați Revenant. Votați Revenant, este prima. Să-mi apare și mie întrebare și pe telefon.
They've also got themselves on the board early. Yeah, I think it's big that Zeta Division win this, especially coming off the heels of a very tough loss. I mean, it's wild here too. We have an equal amount of kills for both ends out of those 3 games. And Zeta Division. Câte puncte avem? 1352. Trebuie să câștigăm neapărat aici pe echipa asta, pe Zeta. Să luăm și noi 1500 de puncte, cu MVP 1600, mai votăm după aia 2 echipe și aia a fost. Deja easy 2000 de puncte. 6 lor, cum dau claim la reward-uri, intri pe joc, pe Brawl Stars. Și ai la inbox acolo reward-urile. Ce mișto când arată așa astea pe hartă. Environment-ul. De la 4 începe Clash-ul. Da, și eu de-abia aștept Crazy-ra când o să joace Zeta-o veche. Vreau să facă spectacol aia, să-i rupă în gură. Până acum nu prea au fost echipe care să dea 3-0 așa, să fie ușor rapid. Să fie rapide meciurile. If you take the risk and leave it open, your opponents sort of pick it up. We haven't really had a chance to discuss her at length here because she is just so devastating right now. So expect to see her. Poți să fac 3 în 2 zile, azi și mâine am 100 acum? Poți, dar trebuie să votez echipe la greu care să câștige. Punctele de pe Brawl sunt diferite față de la Clash. Da, 1000 avem maxim la Clash. Cred că la Clash cam vreo 2 zile poți să iei maxim recompense. Absolutely, and now we have a chance to see how Zeta Division intend to try and counter it. You notice that Grey was banned, so Zeta Division maybe expecting, given that Nouns had first pick here, that they go for that kind of strategy. So the Maisie gets locked in. Talking to Drage, I think a couple of days ago, we said, I don't know why more teams don't try to play Max actually into this Maisie. He thinks that vezi că avem pick din nou, o să jucăm green și la pick astăzi. Azi și mâine jucăm la pick. Not sure if Nouns feel the same way. We're going to find out. După ce reacționă și la Clash Royale. Clash Royale. Fan like myself at home, you know, we don't necessarily understand the presence of Maisie. It's something that Ark and I went back and forth at when we casted SPS as well. But Maisie had a 67% win rate yesterday and was the 2nd most picked brawler. And my boy Gale going to make it once again today. There are maps where I like him, and this is one of them. And something like the Boom Canyon, I can see things going really wrong really quickly, but the visibility he brings, the slowdown, the twister, there's just so much, or the spring ejector for that. Am 25 pe Clash, am șanse să fac 1000. Dacă te uiți azi și mâine poate, dar nu ți asigur chestia asta. Mi se pare că poți să votezi și pentru Clash of Clans, ca să se pună punctele și la Clash Royale. Here for now, and again, a Kaboom Canyon pick we've seen from quite a few teams offers a lot of control, but in Gem Grab, how does that role differ? Jesse pe Gem Grab. I think for Jesse, the turret is going to be huge, especially in those mid walls. They're going to be looking to use Jesse likely as a mid here. They're going to be trying to just kind of outrange, get some bounce shots in there. I think Jesse can actually work out pretty well as a mid. It's something I've seen messed with in practices this week a good bit, and I think overall can definitely be an option as Spike is definitely going to take on a lane role, and I think Spike is a very slept on and very solid lane option, not only in this map, but a lot of different maps right now. Absolutely, really dependable. Of course, that life plant in a pinch can add a heck of a lot of value unless you're going up against a Penny, of course. So definitely something you want to bring in here. And of course we've seen with Hypercharge, by the way, 3 Hypercharge brawlers for now. Mamă, câtă pierdere de timp e numai la alesul brawlerilor. But yeah, obviously just having that availability, the raw stat boost plus those extra effects. Pe Clash Royale e rapid, ai luat decuțac, pac. Ce aia a fost? So the Cordelius is the last pick here. Now if you're Zeta Division, what are you looking to really do or answer with this Cordelius? Well, now you've got multiple options into the Rosa, which is clearly a threat to them. I think Cordelius is a brawler too. The interaction he has with Gem Grab is a very interesting one. When he hits you with a Shadow Realm, those gems are going to be a problem to pick back up, especially as he drags you down. Now they have multiple answers for Rosa. They've got Gale, who may struggle a little bit into this spike lane here too. Cordelius not going to have the range as well. They're going to have to play this very carefully, but I think there is an argument for Zeta Division's comp also being very strong. Okay, so obviously Nouns with a very strong tank, a good control brawler in Jesse, and of course haide băi tăticul, mamă, Gero e cel care adună gemurile, e foarte. O să fie talent. Au Cordeliusul, de ce dai eu acolo, bă, frate, mă, ia uite deștele. Mă, vere, de ce l-a lăsat pe ăla, vere, ca să adune gemurile, bă? Mă, vere, n-are nicio treabă, mă, meu, cu jocul Gero ăla, mă.
not starting this one out strong. Very interesting layout off the beginning too. They sent Uite-te la el 3 cum to the joacă, mid/right. They just left Now alone, and now they're piling up the kills here. A pushback is all they can do, and a 7th gym now claimed for Nouns. My goodness, Zeta Division have to collect themselves awfully quickly because this is going to go from bad to worse. It's already feeling pretty oppressive now. Hypercharge, Spike, super used there. Pekka really overextended on the left-hand side. Gave Firecrow the chance to accrue those 8 gems here. Zeta Division well and truly behind. Meow wants to jump over the top. It's going to be a preemptive lifeline now. Gale Force used to a limited impact. But Pekka looking worse for wear. Going to have to try and crawl away from the fight. Noroc de mio ăla și de Novi, bă. Doamne, mare noroc are copilul. Un hin nu nimerește, uitați-vă de ele. A dat ghice pentru nimic. Nicio treabă n-ai, mă, nicio treabă n-ai. Nu mai votez cu Zeta în viața vieților mele. Dacă cumva printr-o minune fantastică va câștiga versus un nun și va trece mai departe, eu nu mai votez Zeta. Niciun caz. Ai nicio treabă copilul ăla, Gero ăla. Și le strică echipa complet. Complet, frate, de la opoști. Built there at the start of the round, but Nouns as Gero gadgets into the unbreakable wall with 3 gems that can't have been to plan. They're going to do the same thing again. Rosa and Spike right hand in. This time though they switch Meow to the other end, and the boxing botanist starts fighting, and Motep going to be immediately eliminated. This time things going much better for Zeta Division as they have mid control. Pekka forced to play a little offense here, and they're going to be juggling all of this action here. A nice super there as Garo's going to survive and hold on to these gems. Micro's done well to get 2 gems, I think, given how horribly this has started for Nouns, losing Motep all too early. Firecrow wants to step up here. Meow has to jump back over the wall here. Pekka starting to set his feet on this left-hand side of the map, but now has that strong stuff available. But a little bit low for his liking. Now he harassing him constantly. Motep into the Shadow Realm here. Firecrow trying to back away, but can't get from there with the Gale Force thrown out. No stun from it, but Pekka will be staved off again. Smooth sailing so far for Mio al meu se bate și cu Roza, e și Spike acolo și ăla stă cu Gil împreună. Măcar atât, măcar superul ăla, că e la mintea cu coșul și să-l dai și tu să nimeni nu de alta. Păi la oricine poate să dea superul și să nimerească. Arată superul, ce crezi? Ah, dar e în zonă, e ok. E în lumea lui Cordelius, de asta l-arată. Că noi vedem cam nasol. Bravo. Bine, bă, super. Mai trebuie un gem. Nu, arată superul, no way. Pekka being fierce here. 1 gem in the hands, and there it goes. A big one to pick up here for Nouns Esports. They have the mid, they've tied the gem count, and they have another turret in their pockets. Micro looking to set Scrappy up here, make it hard to push in. Bravo, mă, Novi, mă. Bravo, bă, copile, bă. Ia uite la ăla cum se duce. Gero, ce faci, tata? Mamă, cum a jucat Mio în cava, și deci eu vreau să fiu și eu în locul lui Gero ăla. Să mă care și pe mine ăștia. Să fac niște easy bani. Wow. Vreau și eu să fiu în locul lui Gero în cavaș. Să fac și eu niște easy money. Că pot și eu să joc ca Gero ăla, pe cuvântul meu de onor. Oameni, și-ar fi ajuns departe rău de tot, frate. Ar fi ajuns departe rău de tot dacă avea un om, nu știu să zicem, în Zeta să fi luat pe unul de la Crazy Raccoon, care a fost din campionii mondiale anul trecut. Nu se pot înțelege că sunt pe Europa ăla dacă e pe afară.
O să câștige, ascultați-mă ce zic, meciul ăsta o să câștige. Că deja le-au simțit frica ăștia de la non. Și mie ăla joacă incredibil de bine, bro. Uitați-vă cât de bine joacă omul. Uitați-vă că e în bază peste ei, efectiv. Ce mai vrem mai mult de atâta, cu un simplu Cordelius. Opa. Rezistă Novi. L-a luat în zonă. Bun. Bine pe super. A, s-a întâlnit cu ăla cu roza. Jesse are tureta, trebuie bătută tureta, acolo l-a ajutat bine. Trebuie să bată tureta neapărat. Bravo. Și acum să mai adune gemuri. Allowed Nouns to stabilize there. That's why they threw themselves so aggressively to the left side of the map. Gero with that hypercharge up here. Bit of a distribution of gems right now as Gero has to be a secondary carrier. Now he, not the intended recipient of those 5 gems, but hey, you've got to make lemonade sometimes. And we'll see Nouns Esports just lean into this now and hope to build some supers. 7-6. Neck and neck right now. Meow without a lot of range. Gonna have to rely on some fancy footwork. A unit now moving forward though. The red roster expanding their presence on the map. It's Pekka on the left-hand in. And now off a charge. Going down for Motep. He catches through in the final moments. 1 low HP. Didn't go for the kill though. Went for Meow in the mid. Mamă! Mamă, ce-a făcut Meow acolo, mâncava-și. Doamne, cum a jucat omul meu. Incredibil Meow ăla, bă, incredibil, bro. Mai le-au nevoie de un gem. Nu, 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 nu! Pasă înapoi. Now we though could be a problem. Pekka tries to move up. Hypercharge activated. The raw stat boost is there, but there's no super available. He just builds it up, but he has to walk away. The grasping roots may not have an opportunity to make an appearance here now as we're into the countdown once more. Au superul. N-au timp pe ea să ia gemurile. 1. Da, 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 super! Da, bă! Bine, bă! Măcar pe ăștia să câștigăm aici. 2-0. Bro, Mio, incredibil jucător și cu Novi. Incredibil, oameni. Incredibil. High hopes for Nouns coming into the World Finals here. But it seems se vede că se înțeleg foarte bine. Pe Gero ăla nici nu-l bagă în seamă. What a pivotal win there on double swoosh. Ce a zis Moldovan Andrei? At least a feeling of stability now. They are 2-0 up in this series. Can you believe that Nouns already staring down the barrel of a clean sweep? Nu arată la inbox reward-urile? Păi dacă câștigi reward-urile ți le arată, dacă nu câștigi normal cum ți le arată. La inbox dai claim la ele. Se citește Meow, nu Mio, numele lui ea? Meow. Bă, de fapt e 2-1 scorul, ce? Cum, doamne, iartă-mă, 2-1? La total e 2-1? Nu e 2-0? Așa văd pe telefon. Arăți ce ai pus la Clash? N-am votat încă la Clash. Câte puncte am? Pe telefon, pe contul secundar am 1420 și pe ăsta am 1367. E bug, e eroare? Asta zic, arată pe site că uite 2-1, frate. Ia uite. Și n-are cum să fie 2-1, e 2-0. Gen au câștigat cu 2-1 Zeta setul 2. Ah, da, apare la setul 2, da, da, da. Da, corect, corect. Opa, how this săptămână e Sports Qualify? Nu știu, pun Last Chance Qualifier. Nu votați încă. Da, Last Chance Qualifier, băieți. Votați Last Chance Qualifier, prima. Mai dau un refresh ca să mai lăgui site-ul. Last Chance Qualifier. 1417 puncte cu 1470 avem. This map is always a really interesting one,
I'm not hearing a lot of noise from now. Nu știu ce voi face de Rebellion the King. That they rely on. They're gonna have to find that energy, find that momentum again if they want any chance. They're gonna have to take it one at a time, and that's gonna start right here on a map where, to me, Lou a must ban, Charlie a must ban. Even Rosa has an argument here. Rosa is somebody you still see come out as well. Maisie can do a good job. I mean, a lot of the culprits we had win that last game. Am câștigat mult și am 505 tot nu arată la inbox reward-urile. Uite-te pe live-ul meu de ieri. Efectiv, după ce am terminat de reacționat la Clash Royale, am intrat pe joc și la inbox mi-au apărut toate recompensele. Nu știu de ce nu ți apar ție. Probabil că ai conectat un Supercell ID de un alt cont. Intră pe contul ăla de ai conectat Supercell ID-ul. Intră cu delay recompensele? Da, și asta e posibil să ai dreptate. Trebuie să aștepți puțin ca să intre, nu-ți intră imediat în timp real. Ar fi să se întâlnească Zeta cu săptămână din nou, nu se mai întâlnesc. După aia o să fie match săptămână versus non-e-sports. Și am votat săptămână 9. Teoretic, dacă Zeta va bate non-e-sports-ul și săptămâna 9 a bătut Zeta Division, ar trebui ca săptămâna 9 să nu se complice prea tare cu non-e-sports. Teoretic. Știu de Speedy Guy, dar poți să dai pe live-ul meu viteză de redare ori 2. Viteză de redare ori 2 și scap de delay pe live-ul meu. Reward-urile vin mai greu la 20 de minute. Ok. Mersi fain pentru 1800 de like, nu uitați de butonul de like, poate faceți noi doi că ar fi minunat. Cei care nu au apăsat acolo butonul și de like. Echipa ta preferată la Brawl Stars? Bă, sincer, campion mondial și pe cine aș miza eu ar fi Crazy Raccoon, pentru că sunt campionii mondiali de anul trecut. Hai că mai vorbesc și eu dacă e ceva. Have a thrower with Barley in the mix that's going to do really well into both of these brawlers, especially considering there's an undestructible wall on this map, and then they've got Maisie to just go out there, get aggressive, and be a top fragger. Zeta Division with 10 to go are gonna have a tough decision. N-a zis de mine Moldovan, Andrei, că eu nu am fost în colaborare cu nimeni. Eu n-am câștigat la mobile gaming premiul cel mare, am luat locul 2 de alea. We see the Rosa picked up here. This indicates to me an aggressive tendency for Zeta Division. This is going to be an intense one. Some high-powered compositions for both sides here. As both of them look to engage on the screens of their tablets. They're ready to go here. Nouns Esports need to come alive right now. We're going to have to see the best from them against Au o zonă, ok. Roza cu zonă, bun. E bine că nu poate să bată zona absolut nimeni. Gen zona, bush-ul, pardon. Bush-ul Rozei n-are cine să-l bată. Și poate să se ajute foarte mult acolo ca să facă movement. Și dacă are și 4 gadgeturi o să pună bush-ul pe toată harta. Mamă, ce tactică bună au cei de la Zeta. Foarte bună tactica asta, îmi place. Oare să aibă doar 3 gadgeturi? Viteză pe bușare, s-ar putea să aibă doar 3 gadgeturi, ok. Și cred că... A, nu, 4 are, 4! Uite frate câta buș a pus! No way, ce șmecheră e tactica asta, bro! N-aș idee acum pe toată zona aia. Damage. Ireal. Și n-are ce efectiv să bată bușul. Că n-au ceva care să bată harta, gen să o distrugă. Ma. Vede, Mio și cu Novi sunt creier, oameni, efectiv. Sunt creier. Gero e și el acolo. Măcar a omorât, e bine. A omorât un jucător. Bun acolo, bă, bun, Mio, bun rău de tac, de un hit acolo, e bine, lejer. Băieți, cred că cam asta a fost, că oamenii au o tactică foarte bună și vor da 3-0 și easy puncte pentru băieții noștri. E cam easy, sincer. Respect.
Nice. Avem 200 de puncte de aici. Păcat că am pierdut pe săptămână. Gen că am pierdut versus o săptămână, dar e bine. Uite mențiune pentru abonare. Cea mai mare contra LOL. Eram pe alt contra LOL. Păi vezi mă, Vixil, dacă nu ești atent. Vrei să spun eu toate teoriile. De ce nu-ți vine ție la inbox de recompensele? Acum a venit agresiv și nu mai lasă să pună bușul. Interesant, sincer. Mio acolo? Bine, mă, tata, mă. Bro, rupe coletul, e meta rău de tot. E meta rău. Bine acolo. Bine. De adevăr, colet roza rup. În meta actuală. Păi gândiți-vă doar puțin să iei pe Mio și pe Novi ăla la push la rank 35, păi tu trebuie doar să joci pe acolo, să fii și tu. Acum joacă oamenii. Nici n-ai nevoie mai mult de atât. Doar să dai și tu niște hituri pe acolo. Eu uite la Gerora al meu. Gerora al meu de... Deci pe bune la cum sunt Mio și Novi împreună, eu i-aș fi văzut să se ducă foarte departe. Dacă avea un al treilea om bun. Pe cuvântul meu, bro. Și acum nu vorbesc că sunt eu mare jucător sau că sunt ce, dar efectiv se vede. E cât se poate de vizuală treaba că îi trage în jos Gero ăla. E o lume minunată în care... Miai, mersi mult pentru membru, bine venit, bro! Te aude prea tare. Mersi mult, Miai! Ia! Dă-i! Dă-o, mă! Stai acolo. Pus, ce asta? Și-a bătut joc de ei! Easy puncte pentru noi! Mamă, bine acolo, mă, cam așa trebuie să joace, mă, și cu săptămână nouă, frate. Așa trebuia, mă. A făcut ceva Gero măcar acum. Măcar acum a cădat și el acolo. Hiturile. Bravo. N-am avut nicio îndoială că nu-i vor bate pe aia pe Dan 1. Nou sau cu neba o echipă. Bun. Ne-a dat comentatorul. Easy puncte. Deci ne dă 200, am 1480 cu 1427 și voi face 1627. Și cu MVP-ul 1700. Păi ce naiba, că e ușor. Săptămână o trebuie să-i bată pe ăștia de acum. Îți demoralizați deja. Iar ăla, mă, cu perciunii de Abraham Lincoln. Mă, vede, cum o să ai așa perciunii? Uitați-vă și voi. Mă, meu n-are barbă, dar are perciunii până aici. MVP of the match. Sincer, cred că Mio. Oricum nu contează că luăm 100 de puncte. Mamă, 50% au votat pe Mio. Miau. 1527, uite, avem recompensă, boys. Star drop-ul. Dar nimeni nu pentru abonare. Ce bătaie și-au luat. Mamă, bătaie gravă de tot. Eu v-am zis de la bun început tactica, că n-avea cum să piardă, frate. Uite și tu aici a făcut double kill meu. N-ai cum, deci n-ai cum. Dacă ăsta nu e MVP meu, eu mă las de Brawl Stars. N-ai cum, efectiv. Au făcut cele mai multe kill-uri, cele mai mult damage. Ia uite-te ești. Pună rău colet cu hypercharge. Bă, și aiurea, frate. Că în momentul de față pe Brawl Stars sunt anumiți brawleri care au hypercharge și fac diferența față de ceilalți brawleri. Adică uitați-vă în echipa celorlalți. A avut Burley, n-are hypercharge. A avut B, n-au hypercharge. Păi aici are și Roza hypercharge, are și Colet. Și Coletul rupe efectiv cu hypercharge.
Nu mi se pare corect. Ori pui pe toți brawlerii, ori nu mai pui pe niciunul ca să se joace. Simplu. Ca la Clash Royale. De la Clash Royale, dacă un hypercharge este foarte bun, cum e de exemplu Knight-ul, poți să iei ambele echipe Knight-ul. Aici nu poți să iei două colet. Că nu poți, trebuie doar o colet. Da, e primul 3-0, da, într-adevăr, din tot turneul, cred. Bun, deci am 1780 de puncte și pe contul ăsta ne-a dat punctele. Da, mă, dau 1727 de puncte, boys. Aia zic. După aia am votat săptămânul Crazy Raccoon și cu Feuty Sports. Opa, avem o întrebare. How many teams are in World Finals? 12. Ia să vedem dacă e așa. Da, mă, da, asta zic. 12 echipe avem. Da, și coins-uri. Și coins-uri și star drop. Mamă, doar cu o întrebare? Cum 5, mă, că sunt 12? Fii al naiba să fii tu green cu 5-ul tău. Că ești cu întrebările în față și ești cu site-ul ăla și tu zici 5. That's where my head was at as well. I think Meow deserves a little bit of a shout from our chat at home. 5 arăta vere? Păi nu-i corect, că zice how many MA teams are in the World Finals. I mean, that just makes complete sense for me from an MVP standpoint. How many MA teams are in World Finals? N-are logică. What? Bro, dar eu am luat puncte, gen. A fost corectă întrebarea. Că apare cu verified-ul ăsta, nu? Când spui da, când e întrebare corectă apare cu verify, lol. Bro, e greșeală la întrebarea asta. Cred că ei voia să spună câte echipe sunt în total în World Final și sunt 12. Dar de fapt EMEA e doar pe Europa. 12, cred. Wow. Ok, acum votați echipa. Săptămâna are 76%, Known are 24%. Deci, eu zic că săptămânău ar câștiga aici, așa spun, 200 de puncte easy. Deci dacă iau acum 200 de puncte pe contul secundar am luat maximum. Nici nu mai am nevoie să mai bătez. Pe contul ăsta aici, da. E lejer, ești nebun. E lejer, bro, ce naiba. Cred că dacă nu mă uitam la live-ul de ieri și mă uitam doar la live-ul de asta de astăzi, făceam 2000 de puncte. 2000 de puncte așa, flawless. Nicio emoție. I really think STM might run away with it. We said that STM have a tendency to start a little bit slow sometimes. So there is an opportunity, a window there for Nouns. If they get out to an early lead, they might be able to take the game over. But it's something special about watching two teams that are extremely momentum driven. You know what I mean? Two teams that really rise and fall off of, you know, how the previous map's gone or how the crowd's unde am 1222, pot face 2500, nu poți face 2500 azi, maxim e 2000. Nu poți trece de 2000 azi. Abraham Lincoln din nou. Hai cu butonul de like, să faci și noi 1900, dați acolo un like, boys! Să nu înțeleg anul ăsta pentru ce votezi dacă nu primești skin ceva. Primești emote-uri exclusive și stat drop-urile. Și hypercharge gratis. Yeonjiping, are you ready to round up Group C? Are you ready to rumble? This is going to be an interesting one. We know Nouns. De ce interesting one? Că nu e cel mai tare match ever. Crazy Raccoon o să rupă topurile. North American powerhouse is STMN. Primești hypercharge moca exact, ceea ce înseamnă 5000 de coinsuri. 5000 de coinsuri moca, ce aveți? A câștigat Zeta cu nons? Da, da, da. Primul meci al lui Zeta a fost de încălzire. A fost peste ei, bro. A fost peste ei ăia de la săptămâna. Ce a făcut Mohamed Light? A pierdut primul meci, după aia a câștigat în lower bracket. Și a trecut mai departe.
Mă, să-mi aude muzica mult. Au avut compuri mai bune săptămână față de Zeta, să fim sincer. Da, și a fost Bral Bolo unde se joacă oamenii non-stop. Gabo, mersi de abonare. Ei, aveți mă că au mai venit publicul, au venit oamenii, s-au trezit. Bine, ce e drept e că... Opa, how many teams are competing in the World Finals? Hai să pun așa. Nu știu dacă e așa, e corect. Uite mă, 12, acum era 12, lol. Deci au greșit întrebările, deci votați 12, băieți. 12. Am încurcat întrebările, frate, trebuia la aia de mai devreme să fie tot 12. Să fie 5, de fapt. 12, boys, spuneți 12. Deja am făcut 12, lol. But let's be real for a moment. That was not the Nouns, that was not the level of play from Nouns that we were expecting to see at a tournament this big, this important. Băi, vă dați seama dacă dădeau ăștia de la Brawl Stars măcar 80 de gemuri? Mamă, deci, băi, dacă dădeau ăștia de la Brawl Stars 80 de gemuri, ca recompensa cea mai mare, cred că votau oamenii în prostie. Că luai 80 de gemuri, mai puneai tu 80 de gemuri și cumpărai PES-ul ultimul din anul ăsta. Era forță, ești nebun? Nu înțeleg de ce oamenii nu sunt și ei așa de treabă, măcar să dea o sărăcie de 80 de gemuri de la ei. Că nu e capăt de țară, ești nebun? Bine, pentru ei contează mult, să dea la atâția oameni 25 de lei, adică 5 euro. 5 euro, gândiți-vă, să fie 100.000 de oameni care se ia recompensa de 80 de gemuri, cât ar însemna? Cu 5. 500.000 de euro, mamă! Nu, 5 euro, 100.000, 500.000 de euro, 25 de miliarde, wow! Strică economia jocului, bro? Mamă, cred că erau mai mult de 100.000 care luau 80 de gemuri. Gândiți-vă, dacă erau 1 milion de oameni care luau gemurile, erau 5 milioane de dolari sau de euro. Wow! O grămadă de bani, frate, vă dați seama? Vă dați seama, mă? Păi acum, dacă o să fie 100 de oameni activi, 100.000 de oameni care vor lua PES-ul de la anul, cum PES-ul va fi 10 dolari, oamenii mei vor face 1 milion de dolari așa. Deci doar dacă iau 100.000 de oameni un PES de la anul cu 10 dolari vor face 1 milion de dolari. Se uită 60k pe live acolo exact. Vedeți doar puțin că doar pe live se uită 60.000 de oameni. Te-ți apă inima la 500.000 de euro? Da, nasol. Deci dacă ar fi făcut o faptă bună de genul ăsta să ne dea 80 de gemuri, ar fi trebuit să fie o sponsorizare pentru noi toți jucătorii de vreo 500.000 de euro. Chiar mai mult de 500.000. Și pentru ei sunt bani. Vă imaginați că recompensele pe care le dau aici la turneul ăsta e un nimic pentru ei? Gen, ei poate să facă într-o zi banii ăștia? Ca idee. Și oamenii ăștia care sunt aici trebuie să se bată un an întreg ca să se califice, să strângă puncte și să vină la finala asta mare. Și aici la finala mare trebuie să fie cei mai buni ca să câștige banii aia 250.000 la locul 1. Și dacă dai exemplu 250.000 la locul 1 și se împarte la 3, cât vine asta 250.000 împărțit la 3? 250.000 împărțit la 3 vine 80.000, bro, 83.000 de fiecare. Și mai plătește taxe, mai una alta, dacă mai au și antrenor sau mai au și rezervă, le vine vreo 50.000 de căciulă. Puțin! La Clash Royale câștigă locul 1 250.000, doar un jucător. Muhammed dacă câștigă ea 250.000 singur. E insane, bro, prea puțin, sincer, mult prea puțin. Bine, pentru noi România sunt bani mulți, clar. Dar pentru Brawl Stars să câștige un om 70.000 e puțin rău de tot. Bune. A luat Zar cățelul Raps? E bun Raps aici. Rico, dar e banat, cred, nu? Sau nu e banat? Shelly. Bro, Rico nu e banat, de ce nu l-au luat pe harta asta, întreb? What? Nu era 900 ca premiu sau milion, parcă acu e așa puțin. Păi da, Dani, e premiu total, gen. Dar ele se împart, gen. Că sunt 16... Nu, 12 echipe.
Și se împarte premiul. Bine, oricum ăștia au toți echipe și sunt plătiți de organizație. Au salariu gen lunar de la parteneriate. Păi cum e SKU, frate? SKU, gândiți-vă care are parteneriat cu Mercedes-ul, cu firmele astea mari, cu sponsori. Dai seama că nu dă Mercedes-ul la 1000 de euro pe lună sponsorizare. Când joacă Crazy Raccoon după aia, după meciul ăsta. There's Pekka blowing open that wall here. Much of the wall taken off the map already. Sands able to do a Firecrow here and able to cu Telecom are SKU, da, exact. Are și cu Telecom. Really nice from Sands. I mean, every single shot landing the mark and not done. Dacă și 2-3 turnee de Clash, cred că te scoți pe viață, da. Lejer, bro. Bă, bună echipă săptămâna asta, sincer. Trebuie să avem și pe asta în vedere, dar nu cred că o să aibă vreo șansă asupra Crazy Raccoon-ului și Repli Totemului. Ce să zic. Opa, ce bine s-a ferit acolo Bobby. 74, 73. Bine, l-a luat în zonă. Fai, nu poate să ia de pe zonă. A pierdut. A pierdut, dar se poate. Săptămânile se poate, bro. Se poate, că a jucat-o prost rău cu șirile aia. I'm quite surprised, honestly, because I felt like STMN had a pretty firm handle on that early game, especially on the left-hand side. I mean, Sands was just playing fantastic. Când începe la crâl la ora 4. Am votat SK, că am crezut că e Guil VGX. Bă, nu știu, să vedem și SK-ul, da? Nu cred că o să mai fie așa bună echipă. Da, numai că ăla va face treabă. Ai, viața mea a bătut deja. Bun, da, numai că. Hit! No, mă, no, deci am murit. Ce bine a sărit, bă, ce bine a sărit ăla, bă, cu Cordelius. A pierdut. Wow, vere, nu vine să cred așa ceva. Nu vine să cred, bro. Adică săptămânul a bătut ZIUA. ZIUA s-a distrat cu nun ăștia. Bine, de-abia primul meci, hai să nu ne hazardăm, că mai e până departe. Sands can 1v1 anyone on the left-hand side, but Nouns are paying attention to the right. It's going to be Bobby now, again, with the super, but Firecrow brings him down. The Duke the damage out from the flank here, but it's Nouns with Firecrow, the last player standing. And that's a set. E contra frame pentru Roza de aia. Bun, dar nu mai cum. Bun, dar nu mai cum. E 1-0, e ok, calm, calm. Sperăm că nu o să luăm țeapă pe săptămână, că sincer sunt confuz. Adică a bătut echipa de mai devreme și echipa de mai devreme le-a dat 3-0 astora și s-a distrat cu ei. N-are nicio logică. Nicio logică n-are. And we're talking about a team here who traded blows with none other than Luminosity over in that NA West region. Very spirited back and forth with that team and has put himself in a position to compete here. Let's talk about the role that Frank plays here, because he was so fearsome, especially with that frequent gadget use just to win the 1v1 against Rosa. This is what I love about the World Finals. Ce țipă! These are the brawler picks that are kept in the ones that you don't talk about and just keep
Aș vrea să mă calific și eu la Clash la anul, ne putem înscrie? Da, frate, înscrie-te. Coming, but into the Rosa, it just worked. It was going to be a tough one to make work, but credit to Nows in that regard. They know how to play their tanks. Vere, iar vă bucurați prea devreme. They've got to be happy about that. It's such a slow start here. Remember, a clean sweep for Nouns is Ascultați-mă ce zic. absolutely massive and throw Se this all bucură into prea chaos. devreme oamenii mei. 414. Ce tare mie să nu știu ea iar. Intră pe Stumble că îmi dete un box free. Dar vedeți șmecherie că o să lanseze deja pe Xbox cei care aveți Stumble, guys. Deci dacă aveți Xbox puteți să jucați. Again, this was the matchup that SCMN wanted to have. They were very excited watching Nouns perform throughout the SPS Season 4 in the EU and MENA region. And wow, they've got their wish granted. The question is now, how do they respond to this? They are behind. Such an interesting group here. Să dăm drumul la voturi pe Clash, nu știu că n-am văzut. These are not teams that they're particularly experienced with in the first-hand sense. We're headed over to Brawl Ball now, folks. It'll be pinhole punt that we dive headfirst into. Certainly, the Brawl Ball, you've got to highly consider brawlers like Lou. We didn't see it necessarily as much banned out yesterday as I would like to have seen Charlie today. I'm going to put down a wager that I don't think we're going to see Charlie once this World Finals. And if that happens, what a meme that will be. Yeah, the team picking second basically has 2 ban slots. Yeah. That's kind of the reality that we're in at the moment. But certainly, for Nouns, you know, bringing in a couple of tanks wouldn't go amiss for me. Primo is very much up there in terms of... Votul, mă, mamă, nu te cred că a fost iar întrebare. August. Boys, nu ne bazăm pe întrebări noi. Nu ne bazăm pe întrebări. Bine că am ghicit. Băi, de ce ne dau întrebările în timpul meciului, mă, când aleg ăștia brawlerii? Ia mă bazez pe întrebări. Nu ne bazăm pe întrebări. Nu ne bazăm pe echipe și pe MVP-uri, atâta. Noi doar din aia facem gogoașe. Cocoloșul mare. 1990 de puncte, vă pup. Dacă am 600 mai pot să mai fac 2000. Păi teoretic ar mai fi meciul ăsta și ai putea să faci 200 dacă câștigă săptămânău și ai votat. Mai sunt încă 3 meciuri după aia, deci ar veni în total 800 de puncte cu MVP-urile 400-1200 de puncte și dacă mai votezi la niște întrebări una alta, maxim cred că 1400-1500 de puncte puteți mai faceți de acum. Maxim. Mie în prima zi mi-a dat câte 100 de pe meci câștigat, știu că ieri am votat și eu și ne dădea 100 pe meci. Acum ne dă 200. Și mâine cred că o să ne dea 300. Dacă câștigă chinezuiul va fi egalitate între 3 echipe lor. Calm, chill, că faceți punctele. Numai acum dacă începeți de la 0 e mai greu, dar faceți punctele, le recuperați și mâine. Dacă votați de astăzi. Dacă faceți astăzi măcar vreo 1000-1500, mâine le faceți lejer 3000. O să fie mai multe puncte mâine. Nu vă panicați. Că așa am făcut și anul trecut, ne-am panicat și am terminat lejer. Mamă, și anul trecut am fost rău de tot, gen varză pe voturi. Deci anul trecut știu că primele 2 zile am votat numai echipe pierzătoare, practic. Și așa de prost mă simțeam că trebuia să ne bazăm pe ultima zi ca să câștigăm. Acum am că stăm bine rău de tot. Hai să vedem. Motep here loses half of his HP the second he steps up here. Sands wants to try and push back. No gadget used just yet. But now with the speed Crow și cu Lu au Buster-ul acolo. Super. Bun, bro. Se poate, au o echipă mai bună acum așa de la săptămână. Dar tot se bazează aia pe la naiba Dana mai cu vieții. Ia uite mă ce face Dana mai cu vieții. Destul de nervant Dana mai. Bun! Bun, mă, tată, mă, asta zic. Aveți pralbolul, ce sunteți voi buni. Ce 1500, mai exact la ce te referai, că poți face acum vreo 1500 de puncte.
Bine, 1500 de puncte dacă câștigi pe toate echipele și dai predictul corect. Bine, Sans acolo. Bun. Am murit. Bobby, with that super available, Ficro definitely steps out of it, but almost gets frozen up here. Sară pe Dana mai dai sta acolo ăla. Sări! Da mă, da mă! Bravo! Bravo! Frumos! Numai Dana mai că a jucat copilul ăla, da bă frate, bă. Brawlul lui favorit. Încă puțin și face nici 2000 de like-uri, boys, ia uite la ce mănâncă. Nu și-a luat porția de orez pe azi. Ceva lume s-a strâns. Ia uite mă, îmi dă blinguri cadou. Recompense pe lângă recompense. Mâine o să fie 7 meciuri în loc de 6, da. Înseamnă că poți să faci puncte și mai multe mâine. Motion for Sands, the left high, he's going to get some taps as well. 2 will fall, 3 will still stand for STMN. It's just Pega, he's put the gadget early on the central charge, and that's making STMN think twice. Yeah, definitely, they don't want to walk into a stun there and have things turn around on them. A defensive speed zone deployed here by Firecrow now, as he knows Nouns need to get back to midway down the field. They'll corner the ball for the time being, as they know they really need to regain some advantage. Bun, mă, bun rău ăla, Lu. Da, mă, da, da, mă, da, mă! Asta vreau să văd. E clar barbelul main-ulor. E clar, clar, clar. Lu, forță acolo, bine pe hit. Agresivitate, dă la super, o să moară. Nu contează, nu contează, Jean boxează. Bun Crow versus Dynamite. L-au ales bine. De ce Sandy? Bă, Sandy e meta din cauza superului. Că poți să vezi pe buși pe unde sunt băgați. Prea toxic hypercharge-ul lui ăla. Lui Lu. Poți la faci pe. Știu că agresivitatea o să-l coste. Nu, super greșit. Da! 1-1, bro! Se joacă. Se joacă, v-am zis. Never give up. Chiar dacă au câștigat ăia, ăștia-s mai buni pe celelalte hărți. The one said was all they needed, but you know, just as well as I do, this team will set off for nothing less than a W. Trebuie să câștige, mă, trebuie să câștige săptămâna. El la mănâncă Dana mai la prânz. Noroc că a avut Crow. Și că a putut să sară direct pe el, pe capul lui, că l-a panicat. 2000 de like-uri a făcut, vă mulțumesc pentru 2K, boys. Mersi mult de tot, nu uitați să dați și un subscribe dacă sunteți noi pe live. O să punem cât aici, punem 2499 așa de like-uri. Dacă putem să îndeplinim, trebuie să fim și găulul de pe chat. Ciudat cum a trecut Zeta prin ăștia ca prin brânză și ăștia se chinuie cu ei? Da, corect și asta. Dar bine, vezi tu, contează mult, stați mai puțin. Contează mult de compuri. De compuri și de ce se ia, ce se joacă. Wow, mi-a intrat reclamă. Cum primești recompense? Votezi echipele și primești recompense, bro. Uite că a pus gaming acolo linkul, eventbrostars.com, acela e linkul de votat pe site.
Opa, auzi team qualified răul Tomei. Nu știu, pun random ca să vă ajut pe voi. Cred că Zeta Division, nu? Navi, votați Navi, băi. Navi e răspunsul corect. Deci Navi. Să votez și eu aici pe telefon. Lejer. Pe site scria că e 2-0, dar e băguit rău site-ul. Nu prea ține corect. Bine, de fapt scrie că e 2-0 la set. Uite aici, vezi? 2-0 la set, că arată aici, setul 1, setul 2. Că a dat 2-0 la set. Ca așa mi-am luat și o păcăleală. Am făcut 2000 deja, Cristi? Păi acum stai pe spate, bro. Stai pe spate așa relaxat, te uiți la spectacol. Ai pentru ce aici, man. Cel mai șmecher și mă dă că ne arăți ce să punem. Da, mă risc eu că oricum punctele le fac leger. E bine, dacă am 1110, da, ești tank. Pe contul ăsta eu am 1812 puncte. Și pe telefon am 1930. Păi ce n-ai bro, că și dacă votez doar un MVP s-a terminat. Deja am recompensele. Nu știu dacă să mai votez și pe celălalt cont. Cred că mă conectez și pe celălalt. Dacă voi face deja 2000 pe ăsta. Că pe Tomar n-am mai votat. Am zis că bă, două conturi de ajuns în pana mea. Nu prea mă mai joc pe contul la Tomar. Să mai ai 3 conturi de Brawl Stars în 2023, chiar 2024 să fii nebun la cap. La câți brawler și câte chestii s-au adăugat. Dar un refresh? Zici tu că am delay la asta? Nu cred că e delay. Cam asta e în timp real. Mai zis, dacă vreți voi să scăpați de delay pe live-ul meu, ca să fiți în timp real cu live-ul, trebuie să faceți lucrul acesta. Deci ăsta este live-ul meu, da? Intrați la setări, viteză de redare și dați pe ori 2. Și uite așa, o să vi se grăbească live-ul până vi se blochează puțin și gata, scăpați de delay. Puteți să faceți 2000 din a doua zi, da, leger. Leger de tot. I-am 50 de conturi de Brawl Stars. Zulan Bulan. Eu abia am făcut 800 azi, păi și nu e bine. E de-abia începutul și tu ai făcut 800. Ce avem gen grab. Mamă, mapa aia deschisă. Ăla are Nani. Nani cu Otis și cu Bo. Bobby văd că joacă tot Lu. Bine acolo a jucat. E main pentru el Lu. Un hit? Bravo! Dominanță totală, bro, vreau de la voi. Easy. Nu prea are ce căuta Nani, din păcate. Mamă, ce bine joacă Bobby pe Lu, frate. Trebuie să le baneze Lu. Bun. Nu e rău. 6 gemuri deja. Și mai e și Lola acolo, care e foarte bună Lola, care are și scutul. Bobby câștigă de fiecare dată 1v1. Bine și Sansa acolo, nu e rău. 8 gemuri. Bobby? Oh, a murit acolo, a vrut să-i dea HP, să-i dea regenerare. Ok. 12 luni, mamă, ești tangri. E o lume minunată în care veți găsi numai Shelly. O lume cu mulți boscheți și plin de jucării pentru Shelly. Actually, look at the gems. Nows are catching up. They're almost 8-8 now and have just done a wondrous job at making up for lost time. Bobby needs to retake control. I think that's the pivotal part of this map. Get your Mamă, ce l-a omorât. match up against the bow and go for it.
Mamă, ajutați-l, vere! Mă, ce faci? Nu, că o să ia gemul, calm. Calm, bro, să nu moară ăla, Bobby. Gems spilled all over the ground, neither Bomby nor Sands can go for the right now, so Firecrow steps up and takes it for himself. He just needs the two of them. Zar can't even get back to the drop. Gems here now in 5 seconds. Sunt confuz. Vere, din dominanță totală, efectiv ați ajuns să pierdeți. Asta nu-mi place la săptămână, de fiecare dată. De fiecare dată se întâmplă chestia asta. Oamenii mei joacă bine, după aia într-o dată se taie. Așa au făcut și anul trecut. De n-au putut să ajungă prea departe. Joacă cum joacă, după aia gata. Parcă nu mai au, nu știu cum să zic, opțiuni în cap. Ăla Sans ăla parcă a fost un spawner în pana mea cu Atara. Că Bobby s-a descurcat bine cu ăla, cu Lo. N-are ăla pe Tara clonele, gen, sau care-i hazul? Se o că puși pe Otis. Uite, și tu trebuie să vină ăla cu clona să-l ajute. A rămas fără gadgeturi. Dacă s-ar descurca puțin acolo, asta zic, frate. Da, pune la gadgetul imediat cum pune la clona, bă, ce creier omul. Da, îl joacă bine Firecrow pe Sans ăla, bine, joacă rău de tot. Îl bate grav pe partea aia. Bun! Bun, mă! Da, mă, da, altceva meciul ăsta, altceva, mă, altceva. Mai trebuie un gem acolo, mai trebuie un gem, țineți-i. Încă un gem aici. Lejer, bravo. Altceva, mă, altceva. Parcă altceva meciul ăsta, nu știu cum să zic. Ăla mănâncă lui la prânz. Ăla e cu lui, cum e ăla cu Dana, mai cu. To just collapse onto the right-hand side. That turns into map control, and it translates into a pretty early round win. But you can see how risky it is. The best team don't hold themselves firm. Sigur că da. Demonstrated that if they find them to be able to push back to that spawn, it can go from bad to worse quickly. A good start from Sans, though he went down immediately. He did get some good value, some good cutting through those cards there with Firecrow and Motep. Iară Sans în spawner. Sitting in the mid, really that's just waiting for Motep to scoop him up. I mean, it's fine to give Sans up there, but they needed Zar to stay alive. Those two gems get surrendered. Uite, și te bagi pe buș, că e logic că e doar un singur buș și dă numai acolo hitul. Te afară, mișcă-te. Da. One more shot would deal with Firecrow from Sans, but he cannot connect. The mute, though, does connect with some help from beyond. No good, gonna mute out that shade there, and Firecrow knows it. I love the piloting though as well from Motep, just to be able to scoot around and find the connection onto Zar. And meanwhile, Pekka is still on that bottom right-hand side. A murit Bobby, o să fie nasol. Da, meciul este nasol. A murit Bobby. Mamă, 9 gemuri deja, vorbesc serios? Sands, though, is deep in enemy territory in a good spot to deploy that. Hai, ce bine s-au înțeles acolo. Ce bine s-au înțeles să scoată de la perete. Firecrow is a little bit too low. He's going to go for the Megalomania regardless. 1700 HP left on the Otis. As the gems are distributed here between two Nouns players, but there's no way for Zar to get there. Pekka is waiting for Sands to step up, and it's convincing. A murit Bobby, n-a mai făcut nimic el. Mamă, Sans ăla slab rău de tot cu Tara, bă, meciul ăsta. N-a avut mare lucru să facă. Wow. Alongside them STMN and for esports, of which we'll see later on today. This is kind of what I was expecting to see. A ținut bine la Otis pe Sans, de n-a putut să facă nimic. Și beau nebunii master. Urmează întrebare? Urmează întrebarea. Nu cred că bag acum întrebare, nu cred. This is the question. This is the question. I feel like, you know, with that sweep against them,
that they might be Trebuie să-i just bată la Bounty rising și la into the Haste. wind at this stage. We shall see how it goes down. Obviously the head-to-head and the set win percentage is where this one is going to be decided ultimately. At the moment though, at least, it's great to see that both teams are still giving it their all, and for SCMN certainly, you know, looking ahead of things, they've got to keep their game up. They had a very, very convincing round in that set. I mean, you know, but now's responding. E greu acum să bată, depinde, asta e secretul. Despite it being my favorite, actually, was the weaker of the two with a bow. Of all things, third and final pick bow. I mean, those are ideas that shouldn't really work. Taro Odeslane for me was where it all fell apart. I mean, I don't know if there's a chance that you can swap the Tara maybe into the bow, but I mean, Sen's got absolutely flattened time and time again by those. Yeah, a couple cute moments where you're able to block the mute out with some of those shades. It looked really good, but you're dealing with Firecrow. For God's sake, it's not someone that is going to fall foul of that trick too many times. Data viitoare te duci tu în locul lui Sansa, aia pe naiba, e jucător bun, dar n-a avut ce să-i facă versus Otis. L-a ținut din aproape ăla. I'm just always looking to the left at this stage to see what Sans has been doing, because I mean his numbers are just crazy. I mean 11 takedowns is more than the entirety of Now's, and I mean 375. Rate the match, wow, 2 puncte. Hai că mai avem întrebare dacă e ceva. Cred că mai e întrebare, stai puțin. You're kidding me. I can't be right. I demand a recount. Stop the vote. Stop the count. I demand a recount. I don't know how he comes out of such an oppressive lane with such a solid stat line. But you know, essentially, we saw Bobby do really well. I think at threatening that bow down a couple times. Is like tap you a couple times, throw the super over here. Very standard stuff. Without hypercharge, able to freeze that target solid. And when he's able to do that, they push in. We saw the bow just start to slow down though. Not get hit as many times, not take the direct challenge, throw some supers out to clear some terrain, and that was it. And all of a sudden, Bobby didn't actually have the ability to help Zar. Couldn't collapse into that mid with him. And with Sans, deci ori câștigă nu în meciul ăsta și au câștigat total, ori... Yeah, for me as well, that mid battle, I still feel like Nani's probably the best mid now. 8-bit, I feel, was definitely a very close second. Ori am plecat There's acasă. some weaknesses there with the slow and such, but we have got from Rosa coming with the unfriendly butchers and such. Shooter Star up next for Bounty, the long-ranged affair. I want to see those kind of immediate bans really for me of the Piper, because we've seen what Bobby can do with it. You know, he saves it almost to fall those world finals. The Brock as well, the Fang, I feel, has got to be considered here very, very highly. I mean, if that brawler is left open, it's a very aggressive one that I think Nouns would thrive with. Yeah, I mean, the pop-off potential, you know, the all-in, of course, of Fang is absolutely terrifying. Also, a really powerful brawler that can, you know, generate his super pretty comfortably with a lot of that sort of long-range damage, that sort of less impactful poke. So he can still be a factor. Shooting Star has these powerful diagonals, which is where the sharpshooters tend to thrive. That's part of the reason why we see the Piper take it away. I love the Mortis respect band, by the way. That is absolutely classic. Charlie is just not going to get playtime. Andy first pick. STMN are wild right now. I mean, I'll be honest, I'm just going to straight up say I don't like Mandy. Okay. I'm still waiting for those moments where her super just decimates the entirety of the opposition. I mean, and what better time for all open to see Pă bune, adică au bătut echipa de mai devreme, Zeta-ul și a încurcat și acum i-au bătăit la nu noi sports, aiurea rău. Și ca punctaj o să fie aiurea dacă stau să mă gândesc. This may be why STMN has banned Grey and Mortis, right? The two Dacă stai să te gândești, deci ăștia i-au bătut pe Zeta. Zeta a bătut în e-sports. Și e-sportul dacă bate STM9, practic fiecare are câte un punct. Și nu știu cum va fi de partajarea ca idee, ca să se califice pentru ziua de mâine. Bell for Nouns. Okay. Going through. It's pretty safe for me. I'm not necessarily, too excited by it at the most part, but the RT, for certainly all intents and purposes, going to be a good pick. The legs, of course, they're going to have a moment to play around in those top right-hand pockets and left-hand sides, but for the most part, just the amplified shot, the hacks gadget to get that immediate damage is where you get those kills going. Penaltiul Madalin pe bune. O să fie la ceva extra. To play and reserve those stars, but of course, kills and deaths is what it comes down to. Yeah, hacks reminds me a little bit of Kooky Popper, right? Just land that one shot and then have this burst damage that kind of comes out of nowhere. În timp real, ba sunt în timp real, dar mai e puțin delay de la live-ul meu, dar poți să dai pe ori 2 viteză de redare și nu mai ai delay.
I'm not liking this draft, and I feel like Nouns are not exploiting the weakness of this. I mean, imagine just going into this with a max. I mean, the Mandy can't do anything. The Ticket's going to be struggling so hard here. Ba da, băgăm în seamă să fim King. Să funu capa King. Votat din greșeală, non e-sports, cum ar fi să câștige? N-ar fi rău. N-ar fi rău, bro. Nani un Piper ar merge, da, dar nu prea se sparge peretele ăla. Deci trebuie ceva trăuri neapărat să ia un Sprout, un Groom. Carl, mamă, frate, și n-au niciun trăur. Măcar ăia de la săptămână au ticul și o să fie enervat la perete. Dar aia Carl cu RT și cu Bell, nu știu ce să zic sincer. Mai bun comp au ăștia de la săptămână. Da, Clash Royale începe de la 4. Nani și Piper-s banați? Da, doar să puteau să iau un Sprout, un Groom, dacă era ceva. Dar bine, și Groom-ul e harta deschisă, nu prea merită. Ne jucăm noi nobleții Groom la Mega Pick, da. Nu prea. Bobby poate să stea pe loc și are hitul ăla foarte lung cu Mandy. Dar n-are scurt, incredibil. Schimbă partea. Mandy e bună pe harta asta. Doar stă și campează, uitați-vă și de way. Bro! Ce-a făcut Bobby acolo, no way? Ce-a găsit, s-a dus pe capăstel, no way, bro. N-ai cum să faceți acest lucru. Da, e destul de bună Mandy. Bro, iarul Bobby. Am dat la imersiune, vreau să fun King. But now the push coming in, Fire Crow's low on the side of Nouns, but Motep finding the sounds on the left-hand side. Oh, the missed mark though as well, and the Hatchlings now are going to just be able to advance upon this push, and Nouns back into the mid. Bro, am 1999 de puncte. Leger faci 2000. Acum vine cu presiune pe ei și nu e bine, sincer. Nu e bine deloc. 8 la 4. It's going to be a really, really tough defense here. Bobby's trying to get that additional range down the bottom left. Pops the gadget as well. Let's pick up a Flycro. 10 stars to 4. He's bought some time. But one final push. Pekka reserving that super, waiting for his teammates. Nu cred că mai are timp să mai vină. Acum, da. E greu. Bă, ce-a jucat-o și Zara acolo. Bine, mă. Bine! Tu ai făcut deja 2000 de puncte? Nu, dar voi face meciul ăsta. Am 1829. Eu totuși cred că va câștiga săptămâna. And to some degree, that's where Nouns went. RT can walk up on you. We know Carl wants to try and close the gap, but Bobby was absolutely ready for that dive there. The caramelized gadget to slow your foes down. Give you enough space to find the burst damage to remove Carl before he can get on you. Well, it's a slow start. Blue Star, of course, going the way as Nouns, as you'd find expect as a result of that Carl pick. Quickly into the mid for ST men. 3 nest egg placements already there for Motep and 1 more still remaining. Nouns are playing defensively, and I don't mind it in this regard. The Blue Star in their pocket. It does invite the push. Trebuie să-și ia salariul, că dacă nu vorbesc. Nouns mathematically, unfortunately, are still eliminated from the World Finals as it stands. So this matchup is one for Pride to take back home. Misiune Teo pentru abonare. By that RT. Confidence now brimming for STMN. They do lack the Blue Star here. They've taken much of this map control now. Pekka, Firecrow, Motep, all starting to get poked down. Last right here for Star. Zar rather is bun, mă. Că va ajunge în finală, mă dă. Mă, eu mizez pe
Crazy Raccoon cu Tribal. Și să vedem astăzi dacă joacă bine SK-ul sau FUT-ul. Aș miza pe un repli totem, Crazy Raccoon sau Tribe. Sau poate chiar FUT-ul ăla. Că ăștia sunt slăbos pe aici, săptămână cu Z-ul n-au șanse. Îi bat chinezoii de ascultă cu urechea. Oricum, săptămâna e mai bună decât anul trecut, clar. Mama, sper să nu și eu ea să facă vreo prostie, că ăștia tot timpul când te duci agresiv peste ei, atunci pierd. Ce ziceam? Tot timpul când vin cu presiune pe ei, atunci ei pică. Ia uite Nicola și Obolanca. Bă, Nicolo, tu vii numai când e ceva important, altfel nu mai vii. Ai, băi, și Obolanca, trebuie să scoți moderatorul. Tu cu Ace of Copac. Ai văzut că vine update acum mare pe stamă, poți să ștergi toate emote-urile, să nu te mai joci cu emote-urile. Mare update. Daniel care intră din an în Paști și Daniele Șobolan. I s-a rămas de brostă să joacă ca disperatul. Nici cum de nu se plictisește de la atâta joacă. Stamoiesc pe Xbox a apărut, dar e de-abia în beta acum. Deci e 2-2 scorul, meciul decisiv. Să vedem dacă luăm și noi puncte pe săptămână. Și după aia vine Crazy Raccoon cu chinezoii aia cei mai șmecheri. Vreau să vedem dacă dă 3-0, sincer. Cu cine joacă ea asta, puțin? Crazy Raccoon cu SK. Mamă, bune meciuri. După aia Crazy Raccoon cu FUT Sports. Nu o să fie ușor pentru ei. Yeah, Bobby's convinced me. For when he picks it, I'm down. Votezi SK, votează. It's a very tough run to make work. Că votezi bine. For them to be as bold to pick it first. Many wouldn't, especially with what's at Acum ne uităm așa de relax, dar la ăia să vedeți ce movement o să aibă. Japonezii ăia. Absolutely. I will say, like, the composition really struggled. It was more of a mid-range setup that Nouns had. Mid-range with the option to close the gap, right? You had the RT, of course, and you had the Carl, who, yeah, and it doesn't necessarily do great against sharpshooters. I don't think I ever saw like a flying hook engage there. It was very, very hard to even approach this setup here for STMN. But if you love sharpshooters, if you love the high skill cap, sort of very complex mechanical brawlers, then you look to Bobby to really produce. Deci ca o slavă mă dă corect și asta. Nu mai e Guir VGX, nu mai sunt ai buni. It'll be safe zone for our last set of this series. They decided here, but as we now know, STMN have already advanced to our final day of play. It's such a great map for brawlers and for action. De ce dă Nicola bloc? Poți primi modul de la Nicola să zice scot Nicola. Ce scot moderatorul. Dacă mai dai bloc spama, păi lasă. Și 10 de puncte mai șanse să fac 3K? Da, astăzi 2K maxim poți să faci. Lineinie la echipa FUT. For me, it's got to be a ban on this particular map. Sometimes even Luke or D-List is going to be a great thing to have when it comes to those defenses. A lot of options here as well. We've seen Lola. Dar ce oră să meciurile de mâine tot la 12 încep. Oh baby, it just keeps getting Piper, bro. Piper locked in, and there's a good chance that one's going into Bobby's hot little hands. Yeah, you love to see it. You really, really do. Always an exciting thing to see Bobby with the Piper.
Let's see how now want to respond with this. Certainly range has got to be there on some level. Bonnie is going to be a brawler which has kind of drifted away a little bit from the meta. Zic o să câștige săptămână. Uitați de butonul ăsta și noi 2200 dacă se poate. Dacă am să te mai apuc hypercharge-ul, da. Continuously back on that defense, but the Cordelia is still open here. And if Bobby, if Estiman want to pick that one up and then have that to be as a counter pick, I suggest that Nouns want to really combine it, and they do. I like that strat. Look, I mean, Bonnie Great's so well-rounded in terms of that long-range damage over time, and then being able to drop on in. Cordelia is such a great answer. Go aggressive with it, take a player out of the game here. Nu mai spamați boys cu unul. Cine a scris acolo? They do have an answer to Bonnie in terms of Piper's range. Piper definitely fears the Cordelius in many cases here. You do not want to be going face-to-face with that brawler here. 8-bit still open though. That's absolutely an option. That cheat cartridge also can be pretty crucial here, just to avoid getting assassination or get yourself out of trouble. And the Eve again, STMN really favouring this pick. Yeah, it's really going to be good, quite good into the Bonnie matchup. Those hatchlings are going to be very difficult to take down. The slow and sluggish shot, along with the movement speed of Bonnie. Right. It's so important. I mean, Bonnie cannot store shots. Yeah. It's one shot and then reload. So dealing with that minions is very frustrating for her quite often. As it is for Piper to have to deal with. Ia uite-l bă pe Ace of Copac, mă, a venit și el. Cum de-ai venit, brother, așa? Cine ți-a zis? Nicola? Ace of Nicola. Brock, sure, I mean it works, but I'm already kind of sold. You're sold, bro. I said 5 easy payments, 999. I'll give you a discount. If I refer you, you get it a little cheaper and I get a kickback, alright? I'll tell you, we're making Cum poți juca beta pe Xbox? Bă, dacă aveți Xbox pot să vă dau un cod. Și jucați în beta. Salut, Rafael. The utility is undeniable. Obviously spawning the hatchlings, but also just being able to opt out of playing in that middle choke. So there's less options here for Rip săptămână, stai să vedem. easy damage and easy supers. Yeah, and we saw Sands was playing beautifully on Shooting Star, so let's see whether he's going to be taking the same pick. Pekka on the Cordelius is a dangerous thing to see. Mamă, ce a dat-o Bobby. Tap gameraș. Mamă, rupe Bobby pe Piper. They're just not wasting any time at all. Yeah, a fun way to start up, but that is ultimately traded, that elimination. Mamă. Nu știu cum să vă zic, dar cred că e cam sparge săptămână, sincer. Au și comburi. Și e bun rău Bobby pe Piper. Bonia aia nu o să facă mare lucru. Bine, bă, frate, bă. Bine rău. Joacă de pe telefon, aia toți au tabletă. Ce joacă Bobby cu Piper, e insane-o. Here we go. Time to fire some shots off at this safe. STMN get there just towards coming out and dominate the game in the middle of the rupe Piper-ul, rupe în două. He's dead again. Now back in spawn once more. Firecrow and Pekka getting absolutely hammered here now. Cordelius trying to step up to put pressure on the. Foai de viața mea ce-o dă. Cred că e cel mai bun Piper posibil de pe joc. Sau nu de pe joc, dar din turneu cel puțin. Cred că din turneu e cel mai bun Piper. Main Piper. We may well not need all that time left in the round. Here's a damage amp now as Pekka wants to step up and try and put a bit of pressure on Sands, but he's so healthy, so tanky, so durable. Pekka though is better in the 1v1. Will be removed again from across the map. These guys play cross lane so effectively, it's like they're mind linked. 20 seconds for a final push, but Firecrow's not going to be present for it. He's going to find himself back in the defense, especially with that pick of a Pekka. As Bobby now goes towards the mid, fires it safe, 19%, stands from the left. Nu știu cum să vă zic, dar cred că am avut dreptate cu săptămână. Deci aveți easy puncte, mai e doar un meci distanță. Un meci distanță până a câștiga. Dau comp mai bun decât aia. Nerf miner? Da, eu zic să votăm nerf miner.
And that was a story for basically that entire round. It's something they can absolutely replicate. We're starting to see why Eve is so punishing, so difficult to deal with. We mentioned about her super being powerful, the ticking damage and also the mobility of the jump. ZIUA doing it at least as well as Sans did in that previous Tap, tap, Ghimaraș, Bobby. value after value. Aia zic. Au cam schimbat părțile și obolanii. Land it, but Sans will. Meanwhile, he's already got damage booster as well. And it's the same old story. SC-Men just launching themselves into the game and not wasting any time at all. I think they took Nouns way too long to get rid of that damage amp there. They got completely, I guess, befuddled as they tried to go up against Sans as he threw that down. So a decent lead. I mean, Sans just lined up the save a couple times. There's Bobby once more, intervening in a side lane. Motem with the rocket laces here, but Sans has seen that trick before. And then he has another damage booster to the throwdown. N-am nicio emoție. Running, chomping at the bit to engage. Sans will be drawn in the Shadow Realm here. Will try and keep Pekka busy for a time. 21% damage on that sake for Nouns. Nice jump there from Bobby Pekka, low on that left-hand side, 116 HP for him. Lovely pick up there from Bobby, just popping the gadget there. But still, Bun, e lentă. Cordelele sonore de la distanță. Try to see it off on the bottom side. The egg as well, just going to take some shots, but Sans too low really in the mid, might go down with this jumping fire. E clar că Bobby e MVP. And that leaves us Motem alive. I mean, Nouns are playing so recklessly here just to try and get any damage on the site. There's a sense about them. They feel like they might have already let this one slip. Nu e bine gadgetul. Recipe doesn't quite hit the mark this time as Pekka's able to sidestep it. Ficro and he will step forward again as Sans is forced to give a bit of ground. Hatchlings though will be popping out in just a moment now. Frustrating as we mentioned for Ficro to deal with. ZIUA throwing in some extra shots. Bun, mă. Ficro is devoured. Motem on the back foot now as STMN takes some mid control. Da, mă, da, mă. Asta vreau să văd. Really nice little defense from Nouns here. They're going to stay firm in that damage booster, and that is more objective damage heading the way of STMN. No, arată gadgetul. E ok. Bobby l-a făcut meciul corect și asta. Aici, bă, aici, mă. Let's go! Da! Avem puncte și pe ăștia, bro. Vamos! Ce am pierdut decât la Zeta versus săptămână, dar... Bine, foarte bine. Easy points, bro. Easy pe ziua de astăzi. S-a completat și contul ăsta cu 2000. O zi profitabilă, putem spune. Ne dai codul pe 3, nu acum, bro. Nu, dar o să-l dau într-un live săptămâna viitoare. Finally getting the take to the stage at Worlds with Sans in tow. Bobby supporting them as well. De ce mie mi-apare tot ăsta? Frate, n-are nicio logică, nici măcar nu apare aici ca să votez MVP-ul. Nu apare ca să votez măcar pe Bobby. Ce porcărie. Uitați-vă și voi. Nici măcar nu apare Bobby. În fine, nu ne-a dat încă meciurile, dar pe contul de pe telefon avem recompensa cea mare deblocată, 2000 de puncte. Și acum trebuie să ne dea punctele pentru echipa câștigătoare. Și avem iară 2000. Intru și pe contul Tomar ca să joc și acolo, să votez. Poate am timp să revin. Stai să mă deconectez rapid de pe contul ăsta. Suntem prea buni, boy, suntem prea buni. Ia uite! Ia uite, ce zice 2000 ăsta? Ce zice? Îmi cer și eu scuze la... Îmi cer și eu scuze la predictul ăsta. Îmi cer și eu scuze, boys. Acum vă ajut la întrebări. Îmi cer și eu scuze la 2000 și la... Mai puțin să mă conectez pe contul secundar. Dintre Raccoon și aia ce alege, am ales Raccoon. No, and again, of course, Nouns really invested heavily in this year. I mean, that was such an important fixture in Europe. They will continue to be as well as we head, of course, towards their SPS Challenge Finals. But this will be a bit of taste in their mouth going into that tournament. They'll at least have a chance for revenge. But if you don't give Bobby MVP, you're freaking dead to me. This guy is so sick.
I mean, straight out of bounty into then another sharpshooter match. 19 takedowns, 420. Am 560 de puncte pe ăsta cu codul MADALIN pe shop. Pătomar. It's fine. Trebuie să fi votat și echipele de astăzi, dar n-am avut niciun chef. They are looking like, for me, the team to beat in this competition right now. Yeah, are you feeling like that? Beginning, I still feel it, you know. Well, man. STMN and foot. Votăm acum în timp real. But for me, STMN are scary at the moment. It's all MVP. There's only one person who should be getting that. Ia uite, 2000 de puncte. Give it to him now. Decât două predicturi astăzi am dat. Takes it again, the MVP. I mean, I gotta say, those first. Și am luat pinul ăsta cu star drop, cu tot ce trebuie. Ia uite mă, Sansa a fost MVP-ul, ce părere aveți? Ia uite! Reward unlocked! Ultimul reward, cel mai șmecher. Trebuie să dau și un refresh la site, să nu mai avem lag sau ceva. Always got each other's backs, and they really are that kind of team that have the essence of family, and you can see it. You know, backstage in that first match with Zeta, we were like, did we make it right? Așa, eu acum am votat că va câștiga Crazy Raccoon. Awesome stuff. He knows it. Sands celebrating, and with very good reason too, as STMN set Mie nu mi-a apărut MVP-ul. Să-ți dați restart dacă sunteți de pe telefon, că n-apare din prima MVP-ul de fiecare dată. Deci săptămâna are 2-0, Zeta Division 1-1 și Non-eSports 0-2. Deci Non-eSports e out. Zeta Division cred că se duce mai departe cu săptămâna eSports, ar putea. Bă, mă dă scuze, dar hai să cau. Escau, sunt slab rău de tot, nu mai e Guil VGX acolo, bro. Îi sparg chinezoii. Nu prea sunt eu cu chinezoii așa. Nu sunt așa. Pot organizez și în atenveri. Pun random. Hai să vedem care va fi. Tribe Gaming. Votați Tribe Gaming, băieți. Tribe Gaming. O să pun random întrebările ca să vă ajut pe voi să vă spun care este cea corectă. Deci Tribe Gaming. Am făcut 2000 de puncte, asta zic. Let's go. 1500 de oameni pe live, hai cu butonul de like să faci noi 2300 de like-uri dacă se poate și nu uitați codul MADALIN pe shop. Codul MADALIN pe shop, boys. It's bloody delicious. We'll have much to say about that on the other side of this break. Don't go too far. Group D, our final group here before we head into finals kicking off right after these messages. Acum punem așa pe mod, că vin ăștia cu muzică. Sending. The 16 was the brother there. Which year Brawl Stars officially release? 2018, da? Ia stați puțin să vedem ce se întâmplă pe site-ul celor de la Clash. Dacă s-a dat drumul la voturi. Pune muzică de aici, auzi. Clash Royale League World Finals. Prediction and results. Day 1, Day 2. Bă, nu s-au deschis încă, bă, nu te cred. Deci la Clash Royale nici până acum nu s-au deschis voturile. Opa, avem de votat. Avem de ales. Ia, fiți atenți, ce zice că... Mamă, dar vezi că e destul de strânsă treaba. Bă, eu nu știu, eu merg pe Crazy Raccoon, îmi cer scuze, voi votați ce vreți. Deci avem între 58% și 42% procentaj. 58 versus 42%, nu știu, acum... Ce vreți voi, aia votați. Nu știu să vă zic. Chiar nu știu, o să fie emoții. Aici n-are rost la Clash Royale să stăm, că e degeaba. Avem emoții, băieți. Am stat 2 ore să fac 1000 de puncte, nu e rău. Acum începe spectacolul. Spectacolul ăla șmecher, dar după aia vine și Clash Royale-ul de la 4, nu știu cum o să facem. Iar ne împărțim între ele. Organizează atent every World Finals. Try gaming, bro, lol. Many Brawler represent the marksman class. What?
Dacă e mai mișto. Majoritatea nu știu cine este Crazy Raccoon, adevărat. Să vezi ce țeapă o să-și ia oamenii. Sperăm să nu ne luăm și noi țeapă pe ei. Dar să vedeți țeapă ce o să-și ia oamenii, că nu o să știe cine este Crazy Raccoon și nu o să-i voteze. Haide! Ia! Să vedem japonezii, chinezoi, urezarii. Because first of all, I would love you to give a warm welcome to Crazy Raccoon! We have got... Let's go să le văd mutra asta de fetițe. Ia uite-l pe ăsta, mâncați-și gura ta, ce părare, să mă bată tata. Da, mă, dar rup oamenii, șmecher rău. Îs talenți. Orez la putere. Eu uite, așa are Nicola Părocasa din stânga, să mă bată tata. Ăla e și fată, dar și băiat. Două fetițe au în echipă. Și escau sunt ăștia. NPC-uri. Mă, da, am 2K, de ce nu-mi dă pinul? Trebuie să ți-l dea, n-are cum. Poate o să dureze puțin până primești pe joc. Nu mai e, mă, Will VGX aici, s-a dus. S-au dus băieții noștri. Ia uite, îi sponsorizează Telecomul, Merțanu, Cherry, X35, ăia. Fetițele Powerpuff. Bătaie SK-ul, mare greșeală, nasol, le-a murit free zero. Ai, mă, mai lăsați muzica aia de pe fundal. Get it started. It's Group D time. I'm excited, man. We get to see Crazy Raccoon, the world champion. Ce papornița are asta? Cu Brawl Stars. Also a grand finalist as well on their team. This is the question for me, you know, is this East Asia region nebunie, bro. Sărim în aer. Am făcut 2K și nu mi-a dat star drop-urile de la 1900 la 1700, dar pinul de la 2K mi l-a dat. Nu știu ce să zic, ciudat. Poate că o să le primești, n-are cum să le primești. Eu am primit chiar toate recompensele. Dar așteptați și voi puțin până vi le trimit. Haideți, ratonilor, că dacă nu câștigați din raton vă fac șobolani. Îi gătim, îi punem pe grătar. Fetițe ca fetițe, dar Ropo să-i rupă pe ea de la SK. Mamă, și Bralbor prima. Bă, aici s-ar putea ca să-i domine SK-ul pe Bralbor dacă e prima, sincer. Nu știu ce să zic. Emoții. Ieri am avut comandă dublă și mă cam dor umerii. Bucurile mănâncă mâncarea clienților, mă. Dar McDonald's nu poți să comanzi, a? În Severin, la curier. Din ce am înțeles. Am crezut că Crazy Raccoon e echipa cea mai slabă, n-am știut că sunt japonezii. Păi dacă nu veniți pe live să vedeți ce și cum. Era Tony cu rabie. Gil VGX era preferatul meu din toate echipele, da, era creier omul. Aupte Moia, Tensai, Tempo. Și care mai era celălalt? Bro, îl țin rezervă pe ăla din stânga primul? Vezi că e creier ăla, frate. Cum îl chema pe ăla, mă? Help me. Cum se numea celălalt? De Tempo, Moia... Aceapi, mă, Luc, mă, așa. Aceapi e creier, frate, de ce îl țin rezervă? Nu trebuia să-l țină rezervă pe Aceapi. Și Curu, da, bă, frate, bă, dar numai Curu nu mai e în echipa lor. Era în anii trecuți. Moia, Curu. Numai de descrieri din astea ciudate care la noi înseamnă nasol. Ăi au la numele la echipă de urmează FUT. E Relinu Aceapi ăla? Da. Tensai e dublu campion mondial, așa e. Ba da, era Will VGX la SK, dar nu mai joacă. S-a lăsat, s-a pensionat. Avem pe Aikaos, Ope și Yoshi. Bă, Aikaos cu Yoshi au mai jucat, sincer. Chris
cu 2,46 €, mersi mult pentru donație, bro. Respect, Madalin, te salut din Hunedoara. Te salut, broadere, din Severin, mersi faină tău pentru donație, tot respectul, frățiorul meu. Mersi mult pentru susținere. Nu știam că Crazy Raccoon sunt Zeta Division 0? Nu abana Maxul, bă, nu știu dacă joacă ăștia Maxul, sincer, la Crazy Raccoon. Nu cred că mai e așa meta Max. Așa jucat. Chiar dacă aveau movement pe aia de nebuni. Trebuie să ia mulți brawler cu hypercharge. Că au un avantaj în plus să ia brawlerii cu hypercharge. Pentru presiune și multe altele. They don't think it's really that ticket to success. They need to also be considering this last pick that's available at SK Gaming, but they have already gone one of the big like tanky brawlers that you usually see as a last pick. So I think this is a fairly inventive draft from SK Gaming. Clearly they've got some things stewing up over here with what appears to be really gutsy with Rosa, but also a little overly safe with the spike. Chiar dacă știam că Crazy Raccoon este Zeta din anul trecut, oricum votam SK, că mie îmi plac echipele europene, corect și asta, dar pe noi nu ne interesează echipele europene, ne interesează punctele. Dă-le naiba de echipe. Că dacă tot stai și te uiți, ok, spectacolul oricum este, știi ce zic? Dar să votezi pe o echipă care cred eu că n-ar avea șanse, nu știu ce să zic. Acum sper să nu ne dăm țeapă. Mama a luat Max Tensai, bă, nu vine să cred așa ceva, omul încă joacă Max? Wow! Deci dacă îi scot Maxul, cred că ăla se pensionează, să nebunesc. Dacă îi scot Maxul din joc. Ireal, nu credeam că o să ia Maxul, fără Caterin, că nu credeam că încă mai e bun pe Max. Gen și că s-a mai antrenat pe el. E insane. S-a dus SK-ul. Mă, mai avem nevoie de 53 de abonați, facem noi 998.000, boys. Păi nu putem acolo un subscribe, e gratis. Ne ajutați pe noi cu subscribe. Vezi că s-a antrenat pe Max la Scream? Mamă, dar și ăla cu părul ăla pe față, frate, eu nu înțeleg pe oamenii ăștia. Să și lege în până să le pună în coadă, cum poate să joace cu el, vere, pe față. Știi și cu se chinuie omul meu. Dar fii atent cum joacă, bă, deci la fel ca în anii trecuți. Stai cu tableta pe masă și te joci așa. Cum să înțeleg cum poți să joci? They're pushing themselves immediately forwards. IKS going to take the right-hand side. Pass through to OPE. A few dashes around from Yoshi. Both sides trying to find their first sign of some super, some utility to hand over. OPE's already quite low though. Tenside's getting a good amount of... Ia atent la Tensai, mâncați-și! Mamă, ce a dat zi Tensai-ul ăla! Purim! Știi atent cum se dublează, frate, Tensai dă pe stânga, dă pe dreapta, ăla dă pe stânga moia. Uitați-vă un moment, ia fii atent aici. Ai de viața mea, bro. Bă, voi încă realizați faptul că SK-ul o să-i bată și că ăștia nu o să câștige campionatul mondial? Când efectiv ăla Tensai e dublu campion mondial? Ai de viață n-a cu joacă Sit and Tempo la feri. Faceți o diferență între Sit and Tempo cu Maisie și Gorul ăla sau cum ne-a îl chema? Gero. Gero ăla de mai devreme cu juca cu Maisie. Doar să faceți o diferență. Bun, acolo pe super. Bun, double hit. Nicio șansă pentru Roza. Are super-o. Na, ce gadget ai dat avere acolo în perete. Arată gadgetul ăla de încetinire cu Roza. Bit of a misplay from him, maybe some early signs of nerves, but the speed from Tenso brings him back into life as OP's making a run for it. The hypercharge pop, one down, Moya's gonna fall, Tenso's remaining. Ce bine se dublează, bă. Bă, ce bine joacă oameni. Câte puncte ai, mă, dar am făcut deja 2000 pe ambele conturi, nu mă mai interesează. Mai am intrat pe contul ăsta secundar, să mai votez cu voi odată. Pe al treilea cont. Lejer, au Maisie de defense. Bun și SK-ul, se ține bine. Țin superul pe Maisie pentru orice event. Mamă! Ce super!
Frumos, frumos, frumos. Îmi place să mă uit la meciul ăsta de drag. Muy bellissima, bro, muy bellissima. Parcă e altceva. We saw a lot of supers going over that Sandy. I think that was the most important thing here for Crazy Raccoon. Once that Sandy super is down, there's just no pushing into it. We did see some times where it was actually placed a little bit too aggressively, which enabled SK to move past it. But in perfect moments, we saw merge Stumble, da, bro, am postat episod cu update 062 pe Stumble. O să vină un update foarte tare în care putem să dezactivăm emoturile la custom party. O să jucăm mult mai mult Stumble, mai ales împreună cu abonații, cu opțiunea asta. Și pe lângă faptul că au băgat două mape noi, skin-uri și ele au o grămadă. Și atent, Tensai, frate. Sunt puși în defense. Nu e bine, băgați în poartă. Trebuie să iasă cumva de aici. Au Roza la perete acolo, trebuie neapărat să facă cumva. Dă mai tare. O să fie gol aici. Da. I-a prins rău în bază și n-au putut să iasă. Trebuie neapărat să aibă control pe centru. Fantastic from SK. They've got to play this slow and patient into those brawlers like Macy. They've got those stuns. Bine. Back potential. And it was beautiful. Let's see though whether they can hold up their defenses. Crazy Raccoon now are chasing the goal. Speed coming from Tensai. Shitabi from the right hand side. Has got super, and you can just see how good it is. Hypercharge. Nu, superul. Am murit cu super. All out onslaught now here for SK Gaming as it gets on two kills. Moya still trying to defend around that left side. And everyone's looking healthy on the side of SK, but they really need a Rosa super in order to do anything. iChaos would also prefer to have his super to combine it with his hypercharge. There it is. It's instantly popped. Moya's just on the edge of this. Ope's going to try and force this through. Tensai just on a fraction of health left. Moya trying to rotate over, but it's an open goal. And SK Gaming closes this game. A jucat-o bine Scau. S-au prins de ce vor să facă ea. Anul trecut Tensei și System Tempo erau în echipe diferite, anul ăsta au băieții. Vedem dacă se înțeleg. Domnul Stumble, mersi pentru abonare, bine venit. Când am primit pinul de la 2K, o să primești tu, bro, n-are cum să nu primești. It's precisely what you're saying. It's the patience, really, and I think especially from Ope, he's going into the Sandy matchup knowing that if he feeds that Sandy super, then it's going to be devastating for the rest of his team. He's still Roza e bună pentru Sandy. Looks like a goal-scoring opportunity. Yoshi's on low health. Same bine, omorâți-o. Bravo. And it results in a kill for Crazy Raccoon. Roza trebuie bătută. SK Gaming now have to fall back, but they want to maintain that mid control. The ball au is și sorted out pe Sandy. Yoshi's thinking about picking it up and putting it in a more optimal place. Moya now around the right side throws down that super. It's an opportunity for Tensai to push in, but he's being quite timid as well. SK Gaming, they're alive and healthy. Ope lurking on the right flank, but still no big moves just yet. Ball trying to be pushed forwards by SK Gaming on the right hand side now. OP has got a super, as has Yoshi, and Yoshi now coming on the aggressive, fighting Tensai just a little bit here. Moya as well. Tampo has super now. OP is going to think twice. I think that's wise under the circumstances. 1 tap, 2 tap, 3 tap. Bun acolo, bun. Hai să tem tempo. Greu să dai predict cu Maisie. Bun acolo. Bravo, mă. Acolo, grijă, bine Tensei. Bine, mă, bine dubla la perete. Crazy Raccoon, they reign control over this mid despite the best efforts of SK. Au superul, ar putea să să-i pusheze. Pe superul Sandy. Roza arată gadgetul. Hit, bun. Super, bun, ăștia sunteți, duceți-vă acum, pasă dreapta. Gadget, BUM! Nu! Nu, mă, nu, n-a avut hit acolo. That was so punishing there for Moya. You've got to allow those moments. That was a goal for me. Am trimis de abonare. The left hand side, Tensai trying to get that additional speed in, that additional maneuverability. Stun from Moya to deflate the hypercharge. The ball still firmly in the corner. 20 seconds on the clock. We could be going to overtime. It may not serve SK as finally. Nice connection though from iChaos on the left hand side. Tampo now struggling. The hypercharge pops, now expiring. Nu încă?
Mamă, ce a făcut Tensei acolo cu viteza. Mamă, ce a făcut acum e jale pentru ei. E jale pentru ăștia, că ăștia au de distanță și ei au roza și au de apropiere. Îi face Tensei acum din movement pe mapă deschisă. Nu mai au ce să mai fac. Peste ei. Peste ei, bro. Nu mai are gadget? Nu mai are gadget. Easy. Ce movement, bro, numai că te uiți amețești, ești nebun, dar pare să joci versus ei. Da, zi Severin, bro. Nu mai sfăma Nicolo. Talent. Deci, am 1-0 pe Brawl Ball? Da, set win, am 1-0. Try vs Crazy Raccoon, cine că se câștigă, bro? Eu Crazy Raccoon zic că sunt campioni mondiali. Acum, nu știu, nu vreau să mă pronunț. Să ne luăm țeapă, dar spre a creier oamenii. Spre a creier. N-am votat încă la Clash, că nu cred că s-a dat drumul la voturi. That's really the deal, and you saw Ope playing super aggressively, trying his best, but it was that sandy first pack that really came back to S-au prins ăștia de la Crazy Raccoon că nu mai... că ei fac tot push-ul cu roza și au ținut tot pe roza din apropiere cu Maisie aia și nu i-a lăsat absolut deloc să pusheze. Eu ce bucur să... mă, că canalul ce-ai? E de-abia începutul, vă dau ăștia cu jocul în cap ce Și bă, știi ce îmi place de ei? Și anul trecut. Bro, oamenii sunt pe cât se poate de modești. Deci, n-ai cum să câștigi campionatul mondial și efectiv să nu se bucure și să nu facă ca ultimii nebuni, cum fac ăștia de la SK. Ca idee. Oamenii au câștigat campionatul mondial, au luat cupa frumos, nu s-au bucurat, erau liniștiți în banca lor. Când se bucură așa cu bun simț. Păi cred că le-ar arăta curul, ești nebun, dacă ar câștiga SK-ul versus ăștia. Acum meciul ăsta cred că s-ar tăvări pe jos pe acolo. Dueling Beatles, lose open, I was gonna say, he's picked before I could even have the words escape my mouth. Why are people leaving this brawler open? Ia vezi că a luat Lu. Ce pleteare, mă, ia. L-a arătat pe cur. Care erou e Maisie? E asta al doilea banat din dreapta. Cine joacă ăsta? SK, ok. Și acum ce presupun faptul că, bine, Max nu cred, dacă ia Maxul Tensai ăla să nebunezi de nou. Nu bana Maxul? Ei. Deci dacă ia Maxul iară, frate, ăștia trebuie să baneze Maxul neapărat. Dar nu mai e jucat, adică sincer azi a fost prima Max jucată. De fapt, jucat. Nu mai e jucat deloc, sincer, Brawlul ăsta în meta actuală. I know that Kenny is sold, but I'm not necessarily as much. I asked Kenny what the win rates were for Gale, 50-50 so far in this competition. Let's see though. Câte puncte ai făcut? 2000 pe ambele conturi. To double down on this loot pick. You're gonna have some range though for those lane sides. Rosa though, the tankier approach, gonna come in for them. Building the bushes into the mid as well. And there's that long range approach to have as a one that I expected to see a bit more of actually in the World Finals. We got to see something from SK to foarte meta și Cordelius. Deci, top brawler care ar fi în momentul de față buni, Rosa, Cordelius, Charlie, Maisie, ce ar mai fi jucat? Colette, așa e loc, Colette chiar foarte bună. Mamă, Sprout SK-ul! Da, bine, are logică. Dar o să aibă avantaj Tensai, că dacă ia și face tactica cu bușuri pe centru, nu poate niciunul din caracterele de la echipa adversă să bată bușuri. Dacă face tactica aia șmecheră pe care am văzut-o noi mai devreme. Să aibă 4 gadgeturi de buș. Ia uite, a zis ceva de Rosa.
her, it's going to be a bit of an uphill. Știu că trebuie să aibă grijă la Roza. Maybe they'll convince me more so, but for me the Lu is just is a bit of a. N-are Roza gadgetul să pună buși, bro? Vorbesc serios, de ce se duce în baza adversă? What the heck? De ce, bro? With the win condition of SK Gaming, they need to get this hedge up all the time. We'll see a kill onto Tensai, which is a good start. Bun Sprout-ul, că îi ține acolo la perete în continuu cu superul. Bine rău, i-a bătut sit în tempo pe ăla. Pune bush, mă, vede, n-are bush, nu te cred. Păi ce gadget ai tu, frățiorul meu, de încetinire? Sunt confuz. De ce n-ai face tactica cu bush? Are încetinire, mâncavaș. De ce nu tactică cu bush? Tu nu ce le faci este în tempo, vede, cu alu. Greed overwhelming there with a hypercharged super, but still Fere, de ce n-ai luat bush-ul? Nu înțeleg, sunt confuz. Și ai luat încetinire când efectiv sunt doar două bush-uri pe toată harta să-ți dai încetinire. Mai mare avantajul cred că ar fi fost să creezi boscheza. N-are mă treabă, mă, n-ai mă treabă, mă, că-i sit în tempo la ei creier. Că aveau ăia Sprout și le lua bush-ul. Posibil, mă, să ai dreptate. Posibil să ai dreptate, frățioară mea, pe bune. Am uitat, bă, că Sprout-ul dacă îl pui, ia bush-ul. Corect, corect, corect. Ai dreptate. De-aia și-a zis ăla ceva de Roza. Ca să dea de fiecare dată peretele ca să ia... Da, vezi că a schimbat gadgetul ăla. Mamă, ce hit-uri dă și moia ăla. Fuuu, dacă nu se mișca ăla acolo. Let's go. L-a blocat acolo cu peretele. 7%, bro. Super! Stai acolo! Bine, mă, bine. Tensai cu Roza e doar să facă respawn ca să pună presiune pe ei. Așa se pare. Right off the beginning of that game, it fell flat on its face. They gave it to the Lu immediately. He had that super down. Caterinca să piardă. An instant pick here, or at least a highly favored pick here. Before the hypercharge, letting that one slip through the ban seemed to be a big mistake. Da, e respawn ăla cu Roza. Da, nu știu în ce măsură o să le meargă până la infinit chestia asta, că după aia până revine pe hartă. Peretele ăla ce zice, mă, ca Au și gay, au și gay. Nu știu, cred că s-au învățat ăștia de la SK ce vor să facă ăștia cu Roza aia. SK Gaming just had to work this angle. They have iChaos using the gadgets, using the super, even generating another wall. It doesn't fully shut out Tensai, but this right lane is fairly locked down. Yoshi just needs to position himself over here. The Rattled Hive is out. Shitampa's looking for the super. There it is. And this entire point is blocked off. Yoshi frozen in his tracks. Ope with the body block and a tank. And Shitampo is shut down on the right. iChaos now frozen. Tensai trying to advance on him, taking a lot of damage in the process. And this is exactly what SK Gaming wanted in Game 1. These are some of the best Sprout walls I've seen in the game. iChaos really just showing how good he can. Let's go! Haide! Double stun și n-a putut să-i omoare acolo, bă. Haide, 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 haide! Iar am murit Roza. N-a câștigat SK-ul meciul ăsta. Close to that hypercharge though. Ope's trying to keep things off the point. He doesn't have that much damage in versus Tensai, but he's gradually chipping him down. Another super available to Tensai, an attempted push in, but it might just be a bait of that super. Still, no footsteps on the point from SK Gaming. They just need 13% here, and Crazy Raccoon have come all the way back from just 13%, now climbing to 70. Lovely Rattled Hives. Really, they are. Nu te cred că îi întoarce, nu se poate așa ceva. iChaos, who is the best person for it, but it is just Tensai here, holding his own. Mine from the right hand side, he gets the pick up onto Yoshi. A 1v1 in the mid. It's back to OP, but he will fall. Crazy Raccoon are bringing it back. They've got level. Have a charge from Sunshine Tapo. Bro, lasă că
campionii mondial, vede, eu v-am zis. Mamă, mă trec lacrimile, ești nebun, nu se poate așa ceva. Să zici că sunt eu mândru de ei, zici că sunt antrenorul lor. N-ai cum, e spectacol asta, ești nebun, e spectacol, oamenii. N-ai cum, bă, așa bă și la anul trecut. Asta zici că e finală, bro, n-ai cum. S-a bătut joc de SK. Cu tot cu sprout-ul și pereții lor și cu... Da, sunt creier, mă, sunt creier, sunt creier. Is one of those cases where I'm tempted to say they outdrafted Eu am themselves. militul ăsta de limbi, ăștia ia să trasă campionatul, dar eu m-am zis. Voi nu că Batman, eu v-am zis să votați pe ăsta pe Crazy Raccoon. Oamenii farmează la ea $250.000, păcat că sunt 4 și trebuie să împartă la 4. De fapt și cu antrenorul 5, 240 la 5, cam mai ajunge vreo 40 de căciulă. 40.000 cam așa. Nu, de fapt 250.000 împărțit la 5, 50.000 de căciulă. Bine, contează mult și taxele de la ei din țară. De ce și antrenorul? Păi de seama, cred că ia și antrenorul parte, nu știu. Hai să nu zicem, cred că 50.000, dar cred că ia și el măcar 20-25.000. Chiar nu știu, oricum, ăștia au și sponsori, au și salariu. Poate că doar jucătorii ia și nu mai ia și antrenorul care deja salariu. Predict pe Clash, au început predicturile, o să ne uităm imediat. 50k în ieni, practic devin bogați. Oh, 250.000 câștigă locul 1. Yeah, for me this is a must-win set for SK. One that caters to a lot of their little brawlers in the back pocket. Brawlers like Rico, which they will save for these moments as pop-offs for iChaos in particular. Certainly the 8-bit mid I quite like here as the gem carry, but Rosa's got to be up there with those bans. Cordelia's potentially as well. Sandy, I feel Macy's a worthy ban in my opinion now. Gem grab, s-a terminat. We see them, the Ruffs, the Lou, the Rosa, the Stu. Charlie, of course, no surprises there, let's be honest. But first pick going the way here of Crazy Raccoon. Will they go with the aggressive lane side? Will they go with that mid controller, the gem carry? And it is going to be a first pick Macy. I really warmed to her on Hard Rock Mine this weekend. Maisie is just one of those brawlers. She's a fairly good brawler. She fits a lot of different scenarios, but more importantly, she counters those tanks, which could be arriving up any lane here. SK Gaming had that last pick, so that makes it a lot more than something like that. Tanks can just be some of the best counter brawlers available in this game. But they have 3. What do they go with? Maisie isn't really locking SK. De la 12:30 și aici zice play. De ce Siege nu joacă? Nu mai e Siege pe joc. You don't want to waste your last pick on a mid. Ai votat pe Clash sau dat drumul la votul? N-am votat încă. Intrăm imediat. Stai că ne uităm aici și după aia votăm în pauză, ok? Că sigur cred că le dă 3-0. N-am vreo emoție. Dar sincer cu FUT parcă aș vedea SK-ul câștigător. Nu știu, o să am emoții acolo. Dar când o să fie SK vs FUT, nu o să știu ce să vă zic. Adică eu am votat FUT-ul, că avem pe Drage, Linane și încă unul, nu vine acum. Dar nu știu, și SK-ul a echipă bună, o să fie bătălie mare acolo. A fost o grupă de foc asta. Finala mare va fi mâine. Asta la ciorete mai bună hate? Poze, cred că până un 7-8. Și Symantec, da, corect. Corect, bro. Echipa bună rău a FUT-ul aia. Ia uite. Moia are maxul. Dar tare mie că o să-i dea Luten să ai maxul și o să facă schimb. SK will have a response for a tankier option if Crazy Raccoon wants to go for it. I love it. Yeah, I love it. When has Max Sandy never, when has it ever been a bad thing? Finala mâine va fi și la Clash și la Brawl Stars.
Madalina Ceapi nu mai este la Crazy Raccoon, este la Rejected. Da. Păi și cine e al patrulea jucător de la ăștia? Dacă nu mai e a Ceapi. Imediat intrăm pe Clash și dăm predict. Nu poți să-ți recuperezi contul de Brawl, bro. Nu dau refresh, bro, nu dau refresh. Nu mai spun, mă. Mă rog să fie în finală măcar o echipă europeană. Bă, cred că în finală e posibil să fie o echipă europeană, gen ar putea să fie FUTU. Dar s-ar putea să fie chiar și Tribe versus ăștia, Crazy Raccoon. You gotta be playing aggressively here. That is just how the game works at the moment. There is no doubt that Crazy Raccoon are going to be playing this way. They're going to put that max up at mid, or maybe they'll run it on the lane. They didn't seem to be too unkind to running the max on the lane previously, but that's not really the ideal place to put it. Maisie, I think, has a lot of potential to switch things up. We'll have to see how it all works out. We see the Rico already armed and ready. Ce v-am zis că face schimbul și de maxul lui Tensei? Se știa deja. Ce se mai mult l-a bătut pe Buster imediat. Chaos attempts to fend off Moya. Bit of a pinch here onto Moya, eliminates him. But Tensai has already walked all over this mid, claiming his first super and 4 gems. Chaos trying to sneak, but Tensai there with the pickup. Nice patience displayed from CR in his early moments in the speed now coming in. Fiți atenți la Tensai. Bro, doar uitați-vă pe Max. Okay. La momentul omului acela. Chitapa coming in with a slow one to OPE, but it's 7 gems into the pocket of Crazy Raccoon, and SK might be playing a slow game here, trying to get that late game steal, but is that wise? Oh, bine rău. Does manage to get 1 kill, but Tensai cleans up with 8 gems to his name. The first gem now going to Yoshi. The ideal brawler to have the gems on, but Tensai pops his speed. iChaos now trying to defend this right side. Vedeți? Chiar dacă e pentru centru, mă ajută și părțile celelalte. Oh, l-a tras cu gadgetul și n-a mai dat superul. Well, now SK is starting to build some steam here. Phase shift away from Chitampo, from Tensai to ensure the gems are safe. But Yoshi just going to keep a hold on this mid. The plugged in star power going to have that additional speed. Se descurce la Rico, Moia ăla. Bate și toreta să mai viteză. Bine! Ajută-l! E ok, mai am nevoie de un gem. Not going to make any contact on a Tensai, at least not significantly. A 7th gem going the way of SK and a super down from Moya. Imediat intrăm și pe Clash și arătăm predicțiile. Chitampo also dangerously overextended on the left side. Yoshi going to try and fend him off. It looks like if he can discover his position, take down into Ope looks scary. A countdown for Crazy Raccoon as they look to run this one back with 10 gems on top of Tensai, and IKAOS still trying to find this right lane. Să ia gemul, nu? Da, să fie 11, să fie sigur. Tensai is so aware. Tensai. He's actually going to be running into the spawn. This is dangerous territory, but with 3 seconds remaining, the gems are safe and sound, and Crazy Raccoon move on to match points. Îmi plac antrenamentele la Crazy Raccoon. Uite-le de 3-0 la SK, bro. De 3-0, vorbesc serios? Păi după aia o să joace tot Crazy Raccoon, de 3-0, așa, pac, imediat intră pe Clash Royale. Nici mai trebuie să mai stăm ca ieri. Dacă aveam numai Crazy Raccoon să joace de 3-0 la toți, salut. Ce să mai stăteam 6 ore să mai uităm. Bă, aveți că a murit acolo. Ok. Trebuie să ai grijă aici. An adaptation there from SK, just all 3 pushing the mid, and it's working. It's much better for them, 5 gems this time round, and where are Crazy Raccoon really struggling to find the space to move. Trebuie să ai grijă. Nu. Meciul ăsta cred că o să fie ales SK-ului, clar. Că îi domină la centru. Opa, s-a descurcat Moia. Nu, l-a omorât. Dacă le stă acolo și punea super-ul, era bine. Tensai nu poate să facă treabă singură, are nevoie de ajutor. Cu Maxul ăla n-are cum să dea damage cel mai mare posibil din meci. Particularly like to see the adaptation there from iChaos. We see a bit of action on the other side. Vere, nu-mi place așa, puneți înapoi camera. Și-au revenit, e ok. 4-6 la genul. Oh, arată super. Bun, agresivitatea acolo pe puneți, presiune, ăla moare. Aproape.
It's the awareness of Crazy Raccoon that is just so scary Bun to acolo? me. They're always able to Mersi, find mulțumim SK pentru when abonare. they're lurking and trying to A murit force moia. it coming. Gems though, Te stai, mișcă-te. Nu da. They're just shielding things out. Tenzo will just keep his health alive in the mix. A closer game. We are all tied up now. Speed comes in for Crazy Raccoon. It looks good for Stetampo. He has that Dați-mă și super voi mai ready sus to camera. move. Tensai has 9 kills. One more is dropped by Ope. Bun, mă! Doamne! Mă, frații mei, cine s-ar fi mai așteptat? Cine s-ar mai fi așteptat că o să revină de presiunea care era acolo, mai ales cu Buster? Oamenii pot să facă comeback și dacă efectiv este presiune pe ei. Sunt uimit, efectiv, sunt uimit. Mă așteptam să dea umilință, dar nu așa de rău, sincer. Mă așteptam la un 3-1, 3-2 gen. 3-0 nu m-aș fi așteptat. Easy puncte, bro, easy 200 de puncte pentru cei care ați votat. Cei care ați votat SK înseamnă că nu aveți încredere în mine, deci pare rău despre voi. Pare rău, bro. Acum măcar știți pe ce să votați. Deci mai avem următorul meci tot Crazy Raccoon. Sper că știți ce votați, nu? Chiar dacă o să fie FUT-ul destul de bună echipă și o să fie nebunie și aici. Cred că știți deja. Știu, o să intru acum să votăm la Clash, numai puțin, că poate bagă vreo întrebare ceva. Ia uite, who is the MVP? Bă, sincer, cred că System Tempo. Da, oricum luăm puncte. Nu mi-a venit MVP-ul pe telefon. Votați System Tempo sau ce vreți voi, dar unul fresh ca să nu mai am lag. Că e lag mare de la confetiile alea de pe margine. Syntem Tempo are 52%, bun. Hai să intrăm pe Clash să vedem la ce dăm predict aici. Până începe următoarea rundă. Mersi mă FIFA Mobile. Oricum au fost șmecher rău oamenii. Stau aici pe telefon să mă uit dacă vine vreo întrebare. Ia să vedem noi la Clash. Nu te cred că m-a deconectat, bro. Mi-a dat punctele, e bine. Și uite, am făcut și pe telefon 157 de puncte. Boys, dați-mi o secundă că m-a deconectat de pe ăsta. We had massive hopes for East Asia in the LCQ, and Tensai coming in tweeted out saying that he was looking to do his region proud, and you know he is doing just that so far. Fair play to him. What a great round for Moya. 6 takedowns, 252, but IKLs was doing all he possibly could. Stai cam pe telefonul celălalt. 371 on that Rico pick that I mentioned from the very beginning is an SK brawler, but he just needed that. Uite acum dacă apare vreo întrebare, vă ajut, nu e problemă, că sunt aici. Against a team like Crazy Raccoon, you've got to bring out all the stops. You cannot skip a beat because they'll punish you for it. Look, I think solid draft here from SK and really good mechanics. You see IKL's getting 11 kills here, but that's not the name of the game. They just got out-mechanicked. And this is sort of the returning storyline here for Crazy Raccoon, is they repeatedly get the mechanics repeatedly. Last year, they ran the same comp multiple times throughout the tournament. They just could not be seen to deviate from the Carl and things. Maybe we'll see Carl make a resurgence later on, but for now, it's the Max and Sandy that needs to be shut down by any of their opponents. I felt like in terms of the draft, I just preferred what Crazy Raccoon were doing. I mean, leaving open the loo as well in hot zone, I don't think you can afford to do that. I think as well some of the predictability of the SK drafting is starting to shine through for me. I can kind of tell. Ok, ia să vedem. Cine și-a uitat drumul la live? For many teams, not really kind of drafting or kind of scrimming against the idea of Max. Care-i faza? I think that is proving to be a problem now as people remember just how effective that brawler can be. Got to prepare yourselves for it as we check out MVP from that series. Cred că se pregătesc. For me, it could be Moya, it could be Stetampo, it could be either one of them, and it is going to be Stetampo. Bro, trebuie să înceapă la 4. And I guarantee that Crazy Raccoon, they're not done yet. Prediction and results. Trebuie să vedem o întrebare, ceva dacă nu vine. Deci la Clash Royale votăm în felul următor. Opening soon. Mă, de ce a zis că a fost dat drumul?
It's such an exciting group. This really is, I mean, just the caliber, the quality of all the games we've witnessed so far today have just been exactly what you can expect from a Brawl Stars finals. And I think the group stage as well really do draw out the weak links in this process. Cum a spus voi că s-a dat drumul la Clash Royale? Că nu s-a dat drumul. The Crazy Raccoon, again, the perfect start so far, but they got to keep it up. Yeah, that's going to be the tough thing, but they have the momentum on their side. They have the mechanics, they have the drafts, they have the victories, they have the numbers to show for it as well. So they've got a great start, leaving SK once again with in their sails going into yet another match right off the back of this one. Opa! Who will win this match? Câră, bro! Nu uitați să votați Crazy Raccoon. Acum câteva minute mergea, acum nu mai merge. E, oricum nu-i problemă că ne uităm la finala de Clash și putem să votăm în timp real. Dar zice opening soon, deci cred că a fost eroare. Că nici nu le merge live-ul. 1-0 here for Crazy Raccoon, SK Gaming 0-1, with Foot Esports still waiting to stake their claim. Erau, dar e băguit site-ul. You know, they've been displaying some really interesting ideas, Cine keeping joacă us astăzi? guessing along the way, most importantly, which in the World Finals, I feel can be Haiger vs Server, Ardentoos vs Mugi, Vitor Pandora, Samuel Basoto cu Pedro Tumu. Și avem lower bracket cu Ruben, Wallace, Adriel și Mohamed Light. Mamă, nu mai e Morton în competiție, bro, a fost eliminat. No way, bro, deci Morton ca pierdut ieri de 2 ori, nu mai e în competiție. Pare rău despre el. Hai că butonul de like să facem noi 2500, vă rog din suflet dacă se poate. După finalele astea de pe Brawl Stars dăm drumul și pe TikTok cu Clash Royale. Well, I mean, this is also the region that they're facing against is the one that sent Drage packing last year. So there's a little bit of revenge here, but also it's a storyline that's been brewing all the way since the World Finals last year. So it's going to be oricum ne uităm mai mult la Brawl Stars decât la Clash Royale primele meciuri, că se termină cred că la limită, jumătate de oră s-ar putea să mai dureze. Astea de la Brawl Stars. Dacă le dă 3-0 Crazy Raccoon și la ăștia rapid. Ia uite-l pe ăsta, frate. De la Brawl Stars. Sau e de la Clash Royale ăla? Nu e de la Brawl Stars. De la Brawl Stars, bro, ăla de prezintă cu Dani, bro, talul. Nu e el. But regardless, no, I still put my faith in Crazy Raccoon. Dar nu știu numele, bro, am uitat cum îl cheamă. Cu M parcă era. Marzio, așa. Bro, e Marzio. Yeah, absolutely. So I feel like as well, like watching back that season 4 SPS season, Foot were put to the test by teams like Nouns, and Nouns didn't have the best time here today, so they're going to have to really bring out all of those learnings from am votat că Rich o fi, mă dă, eu n-am primit pinul de la 1000 de puncte, bro, nu știu cum de nu le-ați primit, că l-am primit. Nu știu cum voi de n-ați primit. Deci am dat astăzi spre deal la echipe 3 din 6. Că am pierdut pe asta cu Zeta Division. Și mai urmează ăsta și cu ăsta. Poate dăm și astăzi la 5 din 6. What's that sound? Obit! Ah, păi arată pe ecran, bro. Păi vreau să ne lase și pe noi. I think it's 8-bit. Oh, yeah, it is 8-bit. But it might be his first specific skin. The only one I would know is Saloon. I'm never guessing this. Okay, it's 8-bit. 8-bit losing me. Okay. 8-bit, I think. Yeah. Sin dolor no hay gloria. How many combine the nu știu, dau random ca să vă ajut pe voi. Cât e? 9. Votați 9, boys. It sounds me like Morty super. 9, boys, 9. Uite, am făcut 1017 de puncte și pe contul secundar leger. No puncte, boys. Întrebare, votați 9 acolo. Mai uite aici la Clash Royale să vedem dacă putem să dăm predicții. Opening soon. Oare îți dau refresh? Tot opening soon apare.
Acum am primit și opinul, îl primiți, bro, dar are puțină întârziere. Nu vă mai panicați. Că primiți recompensele. Pentru că râți se dau la final recompense 250 de gemuri și o legendară. A apărut voturile pe Clash. Opening soon, bro. Nu știu cum vă apar vouă, nu vedeți, uite, dau refresh. Opening soon. Voi vă uitați la prima zi aici? Mamă, că-s japonez, chineză pe aici, bro. Crazy Raccoon, Crazy Raccoon, Crazy Raccoon. Let's go. Opreți muzica că să nu-mi iau copyright pe asta, de asta pun pe mod. Că niște melodii când intră în platou, când astea. Și să nu riscăm. Așa e și la Clash Royale. Să e tot de la Clash, asta este. Cât timp pot colecta reward-urile pe Brawl Stars? Oricât, nu contează, le ai la inbox. Primite. Crazy Raccoon, Crazy Raccoon. Și acum fiți atenți. Echipa FUT. FUT care nu înseamnă altceva. Ia uite. Drake, Symantec, împreună cu Linane. Incredibil, fenomenal. Pe mine numai să votezi MVP-ul, dai refresh la site dacă nu te lasă când vine MVP-ul. Uite, sponsor by Samsung. Samsung sponsor me. Ai mă, lasă-mă cu muzica aia de pe fundal. Ia uite mă, vine și ăla, antrenorul. Respect, frate, ai făcut o meciu, antrenorule. Let's get it started. Crazy Raccoon versus Foot. What a matchup this is going to be. I mean, this group overall is just absolutely incredible. That first game, E musulman. didn't really live up to its promise, to be honest with you. But I think this one is definitely going to be a bit closer. Dar nici nu era la Traiu, ba da, dar Traiu nu mai există pe Europa. E doar pe America a rămas. Și de-aia a făcut altă echipă. N-a apucat să votez. Am votat cu Crazy Raccoon, logic. Uitați codul MADALIN pe Șopanes, boys. Ia, unde l-am? Pe aici l-am. Codul MADALIN pe shop și pe ăsta, mă, și pe Brawl Stars și oriunde, și pe Clash Royale. Pe Clash unde se colectează reward-urile, îți apare automat pe joc că le-ai primit. Primești notificare. Și pe Fortnite, adevărat, uite ce știu băieții. Fortnite, Stumble Guys, Clash Royale, Brawl Stars, Clash of Clans, haide-i bombici! During an interview with BSE, and he said no, people are not going to be outdrafting us anymore. So even if it looks like an outdraft, maybe we'll have to start going back and questioning it, or Brawlball primul meci, îmi place, îmi place. E mișto decât să fie ultimul meci Brawlball și să nu-l vedem absolut deloc. Că dacă le dă 3-0 nu mai vedem Brawlball-ul. Încă puteți și face 2500 like-uri, let's go! Dacă n-am apucat să votez, mai pot să fac 1500, am 980? Da, dar mâine, că astăzi nu cred că mai pot să faci 1500. Mâine vei mai putea, că cred că o să fie recompense mai mari. And talk about that first pick, Crazy Raccoon. They've gotten rid of that hypercharged Lou, the Charlie, as well as the Sandy. They've run that one themselves. They know just how strong it can be. Gotta wonder whether the Max makes a resurgence here on Super Beach. Has to be a mid and might not be the strongest option, but Crazy Raccoon certainly know how to operate on it. Ia zi, cât mai avem nevoie până a face 998.000, boys? Încă 35 de abonați, no! N-avem noi 35 de persoane de pe aici care pot să dea un subscribe?
faceți noi 998.000, boys. Săptămâna e destul de OP. No, chiar. Da, mâine cred că o să vină Dani cu marge și o să zică Brawl Talk! Și spune data. Sunt deja abonat. Bă, cei care scrieți pe cea și puteți să scrieți, sunteți abonați, clar. Că n-ați putea să scrieți pe cea dacă n-ați fi abonați. Deci tot respectul pentru voi. Și 787 de puncte mai scot Hypercharge-ul. Mâine, depinde cum răspunzi la întrebări. Cum răspunzi la întrebări, cum votezi echipele. Încerc pe cât se poate de mult să vă mai ajut cei care aveți puncte puține pentru mâine. Dar bazați-vă foarte mult pe echipa asta Crazy Raccoon, să o votați că va câștiga. Bazați-vă pe Tribe Gaming, pe un repli totem dacă așa că am luat bătaie de la Tribe, repli totemul. Și de astăzi să vedem cine va fi mai bun între SK și FUT. Cam astea sunt mari 4 echipe pe care să te bazezi. Crazy Raccoon, campion mondial. În finală ori Tribe, ori repli totem. Să vedem SK-ul cu FUT-ul ăștia, nu știu. Discutabilă treaba. PC Gaming, mersi de abonare. Pinul o să ți-l dea, dar puțin mai târziu, nu ți-l dă instant. Imediat cum ai făcut. Matrix, mersi de abonare. Predicțiile la Clash, nu cred că s-a dat drumul la Clash încă. Că am intrat pe site, nu mă las. This is true. I mean, Bull's hypercharge ability, it's not really the strongest. I don't see a whole lot of in transit when he's going to be seriously immune. Vedem imediat când începe, dăm predicții, dar nu mă las. După ce am făcut punctele mele automat în inbox, da. În inbox primiți toate recompensele pe Brawl Stars. Shelly la Crazy Raccoon, no way! Și-au luat Max Tensai, mamă. Deci eu nu înțeleg pe oameni ăștia de ce nu banează Maxul ca idee. Nu înțeleg. Adică văd cât de bun e Tensei cu Max și tu nu banează Max. Tensei doar Max joacă mor. Cine știe ce plan au cu Shelly? Păi au luat Shelly ca să dea contra la bol. Yeah, and otherwise it could be going down to the set win percentage, which would be certainly dangerous. Și roza. Vere linei ce cu bulul ăla mâncați și parul tău. De ce juca bul mâncați? Quickly abandoned as he doesn't want to push further in. Knew that he would get pinched super hard. They afford some time for Lena to come right back to the forefront, trying to keep his distance versus Moya. The dash in and the slow. Another chain super together, but now he's overextended. Moya looks for an opportunity to score a goal. A pass. Tot timpul Linei și-a bătut joc de... Linei tot timpul și-a bătut joc efectiv la campionatul mondial. Tot timpul. Niciodată n-a putut să fie serios. Știu că era parcă în Tribe sau nu mai știu în ce echipă era. Și le-au dat de afară tot la fel și bătea joc la maxim. Alexei, mersi mă pentru abonare. 1-1, frumos, ok. Poate chiar este picul cel mai bun. Ah, da, era un AC Milan, bă, adevărat. N-a fost în Tribe, a fost un AC Milan Clash. Știți ce îmi place? Faptul că meciurile să fie rapide și că intrăm și noi pe Clash să ne uităm la finale rapid. Deci putem spune decât mulțumim Crazy Raccoon, sunteți cei mai buni japonezi. Că scăpați rapid de ei. Linei l-a ajutat pe Hira la 100k să se ia de mână cu Hira aici, bun. Încă mă miră faptul că Linei joacă la campionatul mondial și Hira joacă la campionatul comunei. Da, tot e bine. Foot Esports now looking to get possession of this ball to boot. Moya on the left side is farming up some hypercharge. Lena has a super to show for it. Semantic also trying to chime in.
No real movement so far. Tensai would especially love to have a super here to Chiar l-a plătit pe Linei și Ecoac și alți pro player să joace cu el LOL. Nu te crezi, chiar i-a plătit? N-au jucat gen doar așa să fie? Pentru public? Să-l văd pe Psahic la anul aici, că ar fi jale. Da, i-a plătit, băi, ești nebun, Linene, win trader și Hira dau snipe pentru winuri. I-a plătit, a făcut alții video despre asta, băi, ești nebun. Semantic now pushing the ball forward. Linad's going to be the first to fall to Moya's hypercharge. Semantic now backing up. Moya can receive this pass. Drage doesn't have the damage output. Here comes a super from Moya, and they're just going to walk it through running back style. Hira îl plătea pe Linei cu $1000 pe săptămână. Wow, nu știam asta. E ceva $1000 pe săptămână, sincer. Bani frumușei. What a fast goal there from Foot Esports. Crazy Raccoon are going to try and convert one of their own. Moya now in with the super. Tensai is ready to get the pass up, but Lina is just too beefy to be shut down. Tensai takes him down in transit. It's up to Ștetampo to shut down this right lane, but more importantly, Foot just want to retain control of mid. 1022 de puncte pe contul secundar. Sunt curios dacă dau predit la echipele astea, dacă o să recuperez ceva puncte pe contul secundar. Mai ales mâine dacă recuperăm. Bine, mă, si te în tempo, mă! I-a făcut tactica acolo ca să sară să nu-i dea hitball. Însuși cu gadgetul lui Gale. Tot respectul, boys. Când pun întrebări, nu știu, vedem. Tot respectul, băieți, n-aveam vreo emoție, sincer. Oamenii mei sunt la antrenament aici. Bă, da, oare nu poate să vină o echipă, frate, care să-i doboară pe ăștia? Să-i doboare, de fapt, nu doboară, să-i doboare? Pe bune. 3 ani la rând, oamenii domină și n-au nicio șansă. Oare dacă se unesc câte unul dintr-o echipă, nu poți să-i doboare pe bune? Adică oamenii mei, cred că singurul lucru este să se lase. Am făcut 2500 de like-uri, vă mulțumesc din suflet pentru 2500 de like-uri. Trebuie să se lase de campionat, ca să nu mai joci, să nu mai... ca să-i lase și pe ăștia să câștige. Nu e cum e frustrant, efectiv, an de an să te încorce pe tine. Să câștige aceeași. Doar Traibar avea o șansă mică. Zeta poate dacă se concentrează Gero, da. Până dă Gero un hit se ferește Tensei de 3 ori. De 3 ori și bea și o cafea între timp. Wow, insane. Hai să ne dau un refresh pe site-ul celor de la Clash. Tot opening sun apare. Opa, a început 8 minute la Clash Royale. A început cu timer. Oh my god! Dar tot nu putem să votăm. And you can hear it there as well. Few of their comms coming through, and this is actually probably the most excited we've seen this region come to an event as East Asia region. Usually quite silent. Cred că ne lasă să votăm doar în timpul meciului, mă, să putea. Mă, Mihnea, vrei să nu mai spamezi cu ale întrebări? Când se pun, apar pe live. Vrei să spun eu când se pun întrebările? Nu știu că le pun. Nu e o oră exactă când trebuie să le pună. România are echipă de Brawl? Da, dar nu s-a calificat. La predict modă nu merge. Antează nu merge, zice opening sun. And thankfully for Foot, this is also a change of pace. We move from a less fast-paced mode into more of a controlled Day 1, Day 2, Day 3. Și uite aici prediction result și pauză. But at least halfway there for a change of mode. Here it comes. The band's already flying through. Crazy Raccoon getting rid of some of the usual suspects, plus Gale, which seems to be a Foot
esports preference. The Dynamite ban La on 1600 de puncte pot ajunge la 3000. Mâine caz poți 2000 maxim să ajungi. Pe telefon am votat, poate nu mă lasă pe calculator, mă, să votez. Sau ori o fi băguit și să ies eu și să mă conectez iară. Dar oricum votăm în timp real, gen. Când vine direct pe site. Nu avem emoții. Cum votăm aici, știi, în timp real, votăm așa pe Clash Royale, că tot ne uităm. Deci ne trimite codul pe e-mail de la Clash, ce cod? Și pe SLID sau la ce te referi? Ia să vedem, maxul tot nu-i banat, nu-i banat, dar cea lui e în prostie banată, bă. Și trebuie să fac să iau reward-uri gratis. Nu mai contează, dacă ai venit acum e cam târziu. Hira, RZM și Ecoax sunt mai buni? Da. Toți trei sunt aici la turneu. E o diferență. Diferența în care ăia joacă pe trofee și pentru spectacol și ăștia care joacă pro și pentru bani. E diferență, bro. De-aia ăștia nu joacă pentru trofee foarte, foarte mult, dar ei joacă foarte multe, cum să zic eu, scrim-uri, se antrenează, competiții și iau bani foarte mulți, știi? Eu cred că ăștia cu salariu, cu tot ce trebuie, ajunge la fiecare vreo 200-300 de mii de euro pe an lejer să facă. Din toate competițiile. Ceea ce e insane. Dar noi în România, dacă faci 100.000 pe an, ești zeu. La 100.000 de euro pe an însemna să faci pe lună vreo 7-8.000 de euro. Cine în afară de un parlamentar face atâția bani? Și na, ăștia cu afaceri și whatever. Sau Poian Dopa cu o păcănea una alta. Dacă te bagi pe păcănele să promovezi, faci bani. Faci bani și dacă n-ai multe numere. Da. Păi te cu finale și la pic, da. Rico? Rico nu e banat. Nu înțeleg de ce nu ia lumea Rico. Și ia colonelul Rafs. Ciudat. Cred că din cauza că ia tu și spar pereții. Parcă a luat tu, nu? There you have it. I kind of maybe doubt it a little bit. Yes, it's good against the brawlers. Yes, it has decent matchups. But I feel like it's the same as the Colette. You've got to be able to build those angles for her. Otherwise, her peeking ability is just not going to be that good on this map. It'll be a bit of a struggle. We'll see how Raf she să fares spargă, inside da. If she decides to take that round, here comes around the left Din side. cauza asta nu ia Semantic's Rico. already bullying Tensai over here with these ricocheting shots. He's struggling to move through. On the right side, though, it's looking like massive profit for Crazy Raccoon Tensai. He pops down some of those shades on the left, but it's to no avail. Semantic. Ok, deocamdată fiecare va lua fiecare zonă. Gadget, since it would be useless to run the bags into Moya. Jackie, Colette, colonelul Rafs. Over towards the left side where he knows that Semantic can't counter him effectively. All right, Lana is forced to fend for himself. Tensai tries to chime in. He's going to look for an angle, but Shitapo, he's got it all covered. He's got it all on lock just by himself. So far, it's a lead for Crazy Raccoon, but no significant steps on that left lane. And now they're looking good for both sides. That's the thing, you know, like they've got Moya in this matchup against the Colette, against the Ruffs, and on the right hand side, you've got the Rosa and the Tara against the Jackie. That seems pretty solid for me across both sides for Crazy Raccoon here. But Semantic, you really can't catch a break. He's just going to be able to eat some shots. And try and move through it. The last call comes in, going to be pushing him into a bit of a compromised position. Great chance to cover, and Moya gets a few percent here and there. It's very brave for Moya to be moving in here when he's all out. Bine și la cu bolele, Moya. Ia spar peretele. Păi a făcut un avantaj, efectiv. Sau mai mult sau mai puțin. Tempo se descurcă acolo cu Jackie, incredibil, bro. Băi, n-au soluții, frate, uitați-vă și voi. Fiutiu zici că sunt limitați, n-au soluții, efectiv. I mean, some advances seems like a lot of advances to be honest. Lane going forward though, hypercharge, give them that extra speed, and he gets Băieții chiar insane ce se întâmplă. Shitapo as well, and Foot can start building this back up. Le dă eroare la creier, nu știu ce să fac. It's all on the right, which is a zone that they should have been guaranteed anyway, and the wall breaks start to come through.
Shetampo needs this combo. Here it comes, the hypercharge and the super pop at the same time guarantees a victory over Lena. Tensai on the left side with so many shades spawned and Shetampo's going straight for the spawn. Trebuie să reziste acum. Că a murit ăla cu roza. Fai, incredibil. The next to fall if Shetampo gets the kill, there it is. And a supply drop from the sky isn't enough to shove him off this point as we count up to 100%. Tensai just needs to stay alive. There it is. Eu nu înțeleg coletul de ce nu s-a dus pe roza și l-a lăsat pe Jackie pe roza. Eu nu înțeleg, sunt confuz. De ce? Bro, ce jucători sunteți, mă, Fiutiule, mă cauăș? Sincer, cred că SK-ul va bate Fiutiu și am făcut o greșeală votând Fiutiu. Eu cred că mă bag pe telefon și votez SK-ul, sincer. Cei care n-ați votat încă SK-ul, cred că eu voi merge pe SK și voi miza. Nu prea se înțeleg ăștia de la Fiutiu. What can we even see from foot? I mean, Lena pushing in here versus Shetampo. He knows now not to engage when Shetampo has that super active, just to wait it out and let his ammo do the work once he survives. Am votat SK deja, da, deci cei care n-ați votat, cred că aș miza mai mult pe un SK. Nu mi se pare așa bună echipa Fiutii. Mamă, ce predict de la coleg după ce vine cu superul. Insane, bro, Moia. Bun acolo, bă, frumos. Se dublează frumos, rău, mă. Ce urât sunt el la cără. I mean, that's 4, possibly 3, depending on what gadget he's using. Already used, and Shetampo dominating the lane. He's just having to run away, and even whilst he's running, he's not healing because he's got to shoot towards some of those support from beyond. Shetampo coming through gets one. Incredibil, bro, incredibil super tempo. Mamă, dacă și rezistă acolo. Wow, Moia! L-a omorât, bro, din super! Genial, genial. Line știe doar să jucă rush atât. Da, acum s-au prins și să bage colet pe roza. De-abia acum mâncați și nu face nimic Drake. Mamă, și Drake vere nu mai face nimic în turneul ăsta. N-ai, mă, cum, n-ai cum să-i bați. Nu ai cum, n-ai soluții, frate. Îți pui stop la creier, efectiv. Când îi vezi cum joacă așa, n-ai cum. Vezi că încerci, dar nu reușești. Măcar aici au reușit, ok. Hai să dacă revin acum. Shetampo has the super. We gotta see some moves in from Moya. The last call could be activated. Shetampo now gonna push in with that super. A counter from Drake. Another super. The double kill looks crystal clear. But Moya's still here to fight. Drake has another super also to counter. 90% captured so far by Crazy Raccoon. Semnul bro pentru Donație. S-au deschis voturile pe Clash Royale. Și dacă îmi pot vota... 2-0. 2-0, boys. 2-0. Trebuie ca să pun asta aici. Au început să de la Clash, așa este. Să vedem cum facem ca să se vadă bine. The comp just ain't comping. We need to see the counter strats from foot. But so far, it seems to be all a Crazy Raccoon story. Even the things that looked sort of promising, like, you disagree with me on this, but the Jackie into the Rosa, it seemed like there was some counterplay, right? We saw Ruben, avem și întrebări aici. I think in this particular matchup, where, no, never mind, not this one. Shetampo still shuts him down. But later on, he learned, okay, let's let the super ride out, and then we can take the win from there. Cum facem noi cu captura de among many of Shetampo winning that matchup. Yeah, I mean, that's the thing, it's just, you know, slight impatience maybe, but it's hard to be patient when you see your opponent just... A, nu, că o să reacționă la Brawl Stars, din păcate. Că sunt nebunii aici. We did see a few trades. Drake had a few moments down his left-hand side as well when he did defend well. But it's things like that, you know, you're not breaking the walls, you're not... Că a început Clash-ul și până întrebări, da, vă ajut pe ambele, nu-i problemă. Le avem aici. Oricum încep în 5 minute. Au 2-0, Crazy Raccoon, se termină leger. După aia până încep ne uităm la Clash Royale, până începe runda următoare cu SK, dar eu v-aș zice cei care n-ați votat să votați SK versus Fiutii.
Eu zic că e mai bună SKU decât Futy. Deci vedem în felul următor. Campion mondial, Crazy Raccoon. Alături în finală de ei, Tribe-ul mi se pare mult prea bună și cred că o să se ducă în finală cu Tribe. În semifinale, Adriana Messi pe trebonare. În semifinale aș miza pe... pe SK de sus săptămână. Și locul 3 cred că va lua SKU mondial. Cam asta este ce pot să vă zic eu. Nu putem să votăm deocamdată, sau? It could be Foot's last stop, unless they're able to stop this momentum. Opening sunt, tot mai pare opening sunt, frate. Cred că mi s-a băguit mie. Eu cred dacă mă las aici să votez. Dacă mă lasă când încep aici. Dacă nu, cred că trebuie să dau refresh. 16 player competing in double elimination bracket. E o lume minunată. Eugen Hacker, mersi un membru mitic, bro. Cred că se aude prea tare. Mersi mult, Eugen, frățiorul, pentru membru mitic. Bine ai venit, bro. După brawl o să dăm drumul la live pe Mimoc. Reacționam la Clash, dar după ce se termină brawl-ul de tot. Joker i-am dat unfriend cu ceva timp și acum joacă pentru totem. Clear. Ia uite, fiți atenți aici. Locul 1 250.000, locul 2 125.000, 80.000, 65.000, 65.000. Ce premii au ăștia la Clash Royale. Și gândiți-vă că aici o echipă ia de-abia 250.000 la Brawl Stars. We are back over to Foot Esports for their next two picks, see what they bring to the table. But the Otis has always been a very good pick down one of these lanes. Insane. Au banat Maxul. În ultim moment au banat și Maxul. Dar, sincer, nu cred că au vreo șansă. Chiar și cu Maxul banat. Sincer, Amos. Mersi fain pentru 2560 de like. Nu uitați de butonul de like. Opa, a venit voturile, au venit voturile. Aici, între Hydro și Air Surfer, îl votăm pe Air Surfer, băieți. Eu merg pe Air Surfer, sincer. Da, e cam 45% la 55%, nu știu ce să zic. Air Surfer l-a bătut pe Mohamed Light ieri. Și sincer... Sincer, tare mi-e că o să-l bată și pe celălalt. Adică să-l bați pe Mohamed Light de lucru mare. Bine, nici el nu s-a concentrat ieri atât de bine. Da, la câră poți vota și în timpul meciurilor. Bine, nu când încep deja. Nicul de la câră este ăsta. clashevents.supercell.com. Ia, ce votează ăștia comentatorii? Air Surfer, Air Surfer, Air Surfer. Deci v-am zis, toți votează ăștia, după aia votează Mugi. Pandora, Vitor. Aici cred că aș miza pe Vitor. Și Samuel Basoto votează. Să luăm totuși. Să luăm evidența. Hai să uităm deocamdată aici. Trebuie să-i plânge că i-a banat Maxul. Dar fii atent ce joacă, frate, e prima Amber de astăzi. Ca idee. Bro, e prima Amber. N-a jucat nimeni Amber azi. Uite Moia, mamă dacă se ferea acolo. Uite cum dăm prăștiat Moia. Tensai, pardon. Vai, viața mea cum joacă. Gen, nu ține un hit. Da, așa am prăștiat, cumva l-oprește hitul. Incredibil, bro, incredibil, oameni. Bă, ce compuri joacă, bă, te doare mintea. Și dacă vrea să le copiezi compurile, tot n-ai putea să joci așa de bine cum joacă ei.
Ce votă pe Clash și am votat Air Surfer. Începe și asta de pe Clash. Au revenit ăștia peste ei, mă. Mi-a dat din starurile de la finală 2 skin-uri. Nu te cred, Alina, că ai ieșit să iei 2 skin-uri din star drop-uri. Așa noroc. Dar și pe TikTok, bă, cu Clash vedem. Dar oricum nu cred că o să mă lase TikTok-ul, că zice că e content reprodus. Mai să pun doar jocul să se vadă. Dar nu o să meargă, nu o să meargă să ne uităm la Clash pe TikTok. Nu cred că are rost să ne chinuim. Random rup pe random loot pe Clash dacă vreți. Gemurile în bază. Moia trebuie să reziste acolo. L-a omorât? L-a omorât? Da? Rezistă Tensei? Tensei. Mamă, și vezi care de încetinire. Trebuia să dea acolo superul. E superul hit-o. 11 gemuri. Ok, poate să mai am un gem leger. Moya needs to pick the chin up mid. That's the win condition. Drage is holding on to that ammo. He's forced to jump back. Lena looks for a kill. Moya swipes him out of existence. It's all tied up here. No countdown until the next gem is picked up, and it's going to be for Tensai. Moya's safe and sound on the right side, but it's only temporary. He needs this mech back. Lena has incredibil ce l-a salvat, bro. Ce l-a salvat pe Moya, incredibil, bro. Au câștigat. N-au competitori, bro, ăștia. N-au competitori, sunt la un meci distanță de a câștiga și cu FUT Esports cu 3-0. Bă, 3-0, nici măcar să le ia un set ca idee. N-ai cum, bro, n-ai cum. Ia-ți de la Clash Royale ce joacă ăștia rapid. Până începe aici. Difficult position for FUT Esports to come back from. They haven't even won a game yet. Never mind winning this many. A început, nu știu cum să vă zic. Hai că vă zic ce se întâmplă la Clash Royale ca idee. Fisherman bețuri. Prea easy pentru ei. Prea easy, frate, prea easy. Nivoia ratează o grămadă, iau. Bun, bine acolo, a și încetinit pe Piper. Uite, vezi cât de tare e chestia asta pe Amber, eu nici nu știam, frate, să joc cu ea. Că îi dai încetinire dacă pui alea pe jos. Și încurcă foarte mult jucătorul. Ce creier sunt oamenii, bro. Uite-te și tu cât încetinești acolo și a mai dat și superul. Gen hit-ul cu super cu tot. La Amber. Insane, bă, insane. Aici, efectiv, nici măcar n-a luat un gem oamenii mei. Da, boys, easy puncte, sincer. Pentru cei care ați votat. Dar neapărat votați SKO vs FUT, că mi se pare varză echipa FUT, pe bune. Nu văd ceva wow. Clash, bă, suntem aici pe Clash, suntem aici. Stai să vedem cum mai sunt 5 secunde. 4, 3, 2. Nu se poate așa ceva. Nu se poate. Uailele, vedeți că nu e jale. 10, 9. Deci joacă lane Mazy. Easy, bro. Easy, Crazy Raccoon, campion mondial, ascultați-mă ce zic. Mai avem un meci la Brawl Stars. Un meci SKO vs FUT și aș zice că votez SKO. Sincer. Vă zic imediat când vin întrebări sau să votați MVP-ul, ok? Am făcut de la 0-2 ca într-o zi, aia zic Dani, vezi dacă stai pe live și votezi ce trebuie. Am pierdut astăzi doar pe o echipă până acum. La Zeta. Mega Knight. Băi, ești nebun, Mega Knight cu Goblin Giant.
Rage trying to break through. Keep in mind, no lightning, so can't immediately take that little Prince off. And knowing the Rage is down, Air Surfer happy to put it in that clumpy spot. Deci nu merge să votez la ce Evo Knight is going to work wonders and a beautiful activation of the ability. Mega Knight going to get taken down to about half health. And right there, just defending. He got a little bit of chip damage, but that's what it is with these minor poison control decks. You only get a few opportunities to really get that good offense going. Avem MVP wait. Și aș miza pe Sit tempo, oricum luați puncte legere. Deci nu uitați să votați MVP-ul. Mega Knight going to take out all the goblins. Air Surfer not going to try and protect them with the Knight. Instead, just going to rely on the Evo Knight plus Bomb Tower to take out this push. So what's the time here where, and oh boy, that's a lot to deal with. And the Goblin Giant does get a little bit on tower. Now it's going to be 2 lanes. A big problem here for Air Surfer to deal with. Goblin Giant plus that on the right-hand side. Guardian comes out, but too little too late. That might be it. Ce l-a jucat, bă, ce l-a jucat, nu te cred. Dar ți-am făcut azi de la 100 la 2000 de puncte? Te pup, Florine. Întrebare pe Brawl? Nu avem, bro, ce întrebare? Că sunt aici. 200, bro, am luat. Am pe contul secundar 1332. Dacă dau pe cea potrivită ar veni 1500 cu MVP 1600 pe secundarul. Nu e rău, că n-am votat celelalte echipe. Pe Clash votăm în timp ce o să vină votele. Foarte bun de coală azi. Fisherman, Mega Knight, Goblin, Cage, bețuri, minioni. Interesant. Și efectiv ăla cu Miner Cycle n-a putut să-l bate Air Surfer. Yeah, it looked like Hire was really trying to set it up the entire time, make sure that either the bomb tower was out of cycle or he only had 6 elixirs, so that way once he activated the ability, the Evo bats would be able to come. Am făcut 2000, mai trebuie să fac puncte sau asta a fost? Mâine este la 3000 de puncte. Pe cât nu mai reacționez pe YouTube? Ba da, Andrei. So Mega Knight out, Fireball out, Little Prince out for Hire at this point. Goblin Giant as well. It feels like that opens up maybe some sort of Fireball bait deck, potentially Royal Hogs, especially with Mega Knight out here. Yeah, you have to think that is going to play into that. And then I'm thinking on the other side, Air Surfer, Miner, Log, Little Prince is out as well. We should see maybe an Archer's Evo deck. We've seen a lot of Archers this weekend. The meta really has formed already from day one. We're seeing Archer's Evo, we're seeing Mi-a venit emote-ul aia, zic. De ce merge să votezi MVP-ul? Nu știu, dai refresh la joc. Well, that's the interesting question for Air Surfer now, is he has to be kind of, as he's making his picks on his side offensively, has to be thinking about those defenses, right? Are you facing Bomb Tower, and would you want Earthquake, or are you facing something else? More on that in a minute. First, let's jump into our second stanza of this opening match. Codul MADALIN pe Showboys, nu uitați, adevărat. Măcar pentru ajutorul pe care vi l-am dat astăzi. Nu uitați, codul pe Showboys. Deci ne votăm pe Brawl, imediat se dă drumul la votări. Uite. Aici, FUT-ul are 46%, de-aia eu merg pe SK, pare rău. Chiar îmi pare rău. Aici am votat pe contul ăsta FUT, că am votat de ieri. Dar la cum a jucat de slab FUT-ul, sincer eu cred că SK-ul va câștiga versus FUT. Și că o să-i domine complet. Deci 54% au votat pe SK, 46% pe FUT. O să fie bătaie, sincer, între. Dar el zice că FUT-ul ăsta, SK-ul va bate. Am pe shop mereu te pup fără. Fii atent care Goblin Barrel cu Wall Breaker Cycle. Mamă, deci încă îți jucați, frate, recruții, e real. Pe bune că îmi doresc și eu Evo recruți. How will Hire contend with the flying machine long term? And you see a little shake of the head. Hire direct de pe tabletă lor. Yeah, and right here, Hire
with only one card available, has not used one of his spells, so you have to assume that it is going to be very difficult for him to take out these zappies and these flying machines. We talk about it all the time when flying machine is available. O să ne uităm la meciul mai bine pe Stumble, dar să vedem aici să de gândeal, că până încep, până îi prezintă pe ăștia, până aleg cărțile, de fapt brawlerii. So fireball bait was the call out of Air Surfer and his coach Alan. Getting their progressions down, and here we go with kind of a tricky barrel here. No difficulty for the best in NA. Yeah, it feels like trickster barrels don't really work in single elixir. Once double elixir happens, that's when a lot of people are gonna panic. Well, he's against farm barrel too. It feels like that maybe was a little extra of a tricky barrel, right? You might want to be more a tile off rather than 3 tiles off. Exactly, totally agree with that. You want it to look like it's going to be getting to the tower. Bună presiune din partea lui Air Surfer. Bună, rău presiune, e damage bună la acolo. Și fireball. Nice, bro, fly machine o să ia turnul. O să se joace în meciul următor, sincer, cred că best of 3. No worries there for Air Surfer, Barb Barrel, and Cycle, and he has opened up a massive lead as we go into the final 30. Right there, I believe the Firecracker is going to activate the King Tower as well. So this is a gorgeous deck choice from the coach of Air Surfer. I mean, they are firing on all cylinders right now. Barb Barrel, arrows, fireball, and Întrebare? N-avem întrebare, bro. Sunt aici pe Brawl Stars. N-avem nicio întrebare. Hey, I'm not worried about losing one elixir here. What I don't want is an annoying Dark Goblin to sit there and create lots of problems for me. And this is fascinating too. Not just a Pig's Fireball bait deck in a situation where not against Fireball, but triple spell here. Barb Barrel, arrows, Pe Clash nu merge, trebuie Parsite pe Clash. Asta e la Clash real. Da, era de așteptat, e 1-1 scorul. Era de așteptat că o să bate Air Surfer. Era de așteptat. 5-set series. We're going to be starting on Heist. It'll be time to head over to Kaboom Canyon. I mean, a map we've already seen played out quite a few times here. We've seen a lot of Cordeli's play some Gale as well. We've seen, obviously, the bounce pad gadget brought into those maps. I actually got a chance to watch Foot scrim this very map last night. Some interesting picks they've worked in. Max ăștia? Hai că ia Max ăștia. Cine-i crezi, Tensai? Mamă, încă 3 abonați mai avem nevoie pentru 998.000. Boys, 3 abonați! Nu reușim noi să dăm, să fie 3 persoane de pe live care dau un subscribe? Doar 3. Noni! Noni pe Hazevere! Băieți, că am schimb părerea despre voi. Am dat numai pe echipele cu blue. Uite mă că am făcut 998 ca s-a actualizat în timp real. Am făcut 998 ca boys. Da, bă, 2000 de abonați mai avem nevoie pentru milion. Doar 2000, bă. Tara going to be joining it as well. Has the ability to tank it out with this support from beyond. And if you don't want to use it for tanking, you can use it on the safe, and a lot of damage comes down from it. Same with Bonnie, jumping on that safe. The amount of DPS. Mâine milion, n-avem nicio șansă mâine. Mâine o să vin cu prezentarea noului emote special și a skin-urilor de pe Stumble și tot la fel un live vom face de la 12 până târziu. Dar nu, nicio șansă să mai facem 1000 de abonați în de față. Nici shorts-urile ne mai ajută, nu știu ce au făcut cu shorts-urile YouTube-ul. Alea omorât rău de tot. Nu știu ce să zic. Yeah, I mean, the mech, it's going to have a lot of HP, but when it comes out of that mech, the damage that it does is so minimal, and the HP that she's got is even less, so it is really, you know, you've got to hope that you can... Era fain să faci 1 milion acum 2 zile de ziua ta, așa e, vreau să le abonare. Era fain, într-adevăr, da. Ia uite, și Călinescu, Nina, vedeți? Bonus, cei care se abonează apar și pe live, dar să aveți abonamentele pe public. Apar și pe live, citești și numele. Văd că mai mult ești cu Brawlul decât cu CR-ul. Nu, Alexe, dar e ultimul meci de astăzi și vrem să-i ajutăm pe băieți ca să facă puncte din cauza asta. Că sunteți cu cârău aici, ia să ne uităm puțin așa până încep pe meciul pe Brawl. Te spir Goblin cât damage a dat pe turn, doar că i-a lăsat.
Am pariat pe Surfer, sperăm să nu pierdem. Are mortar omul nostru. You just go all in on the enemy safe and know you have a 3 versus 2 if they try and fight you. Chuck's DPS overall in that safe. Cannon mortar, mamă, de când am mai văzut de Costa Cannon mortar, e real. Ce jucat era înainte. Barbari. Joacă Skull, noul Dolar vechi. Here it is, let's put pen to paper in another chapter in the FUT Esports SK rivalry. No pleasantries exchanged. We're straight out of the gates, hitting hard and fast. Ce face SK-ul astăzi? Struggles on that right hand side. The impact of the Meg, even though she's out of the mech, she got the job done in controlling mid. Îi bate sau? Am votat SK. Semantic to build up here, getting ready to choke towards that opposing safe. OP back in the mech now as well. Griff Soup comes down, but a Tara Soup from Dre to counter it. Bine acolo. Gets the kill, but Nani first signs of damage on that safe, and it's quite a lot early on. Semantic finally stepping forward here to get OP out of the mech once more. So there's a window now for FUT Esports to get more aggressive. A substantially weakened SK Gaming lineup will have to deal with this, and I love that from you. Mamă, ce push vine la asta, fiți atenți aici. Hog Rider cu barbelă l-a dat și mortarul pe turn. Air Surfer o presiune foarte mare, posibil să ia turnul. Mortar acolo pe turn. Hog Rider mai dă încă un hit. Și l-a bătut, bro. L-a bătut ireal. Ăla are hoardă, miner, cu monk. Nu cred că mai are vreo șansă de a reveni. Cred că am pariat bine pe Surfer că va câștiga. Da, va câștiga Air Surfer. Bun rău Air Surfer, bun. Jucător bun. De exemplu la 1-0 a revenit la 2-1. Hai să vedem aici. Ăla se duce, Simantec. Vine înapoi. 46 la 38. Te rog, nu acum lag. Dar avem la că suntem pe 200. Beautiful from him, and Dre slots around the right. Look at that, it's going so low, 9% here. Tai, cât HP. Semantic backed away and almost managed to pick off iChaos there. Tem pe două site-uri aici, neba să le ia. A luat bătaie, băi, scau. Beautifully, I will say. You know, he goes in when he needs to, comes out, avoids stuff as well, and you know, evading that meg swing was so influential. That's something we don't see very often, actually, is Chuck's being able to get in on the safe and then get back out to defend when the other team try and race. Great composure there from FUT Esports. Well, back to square one again, 100 to 100 now. Lenne's going to get the trade there. Yoshi not able to have this DPS just yet to be able to bring Semantic down, but on the top side, OP brings some damage to safe and takes the lead for SK once more. Nu, și se întâmplă cu SK-ul, bro, ce joc așa prost. Bine, de-abia 1-0. Now Semantic once more is going to step forward. Some more of these posts getting put down. There's a bit of incidental damage from Ope on that safe here. Means Drage does need to address the issue of this Meg. You know, Lenne's going to go forward, trying some damage on safe as well, but Yoshi cleaned up by Drage on that top side of the map. Now just playing the slow game yet again. Chaos going to come through, piggy bank on this wall and break it up. But Semantic about to set up one more post, and that should be able to get him to safe. Gets it done. Ope though able to bring him down, help from beyond. Not going to be of much assistance here as pick a card almost gets rid of Lenar. One more shot will do it. The map is fully opened up now. That's a great situation for Ope and Chaos, who have that range. Semantic, tough to catch, zigzagging his way over towards the safe. A couple shots on iChaos now, and he's headed back home. Oh, not quite. He'll still deal with iChaos though and secure a trade. Now Lenar wants to dive on in. Să făcut tot România de Brawl Stars? Fost popular la Brawl Stars. It's just not going to happen. Semantic needs to get in range of Acum one nu of mai e these așa posts now, so he's popular. going to get forward, so he's going to be stuck. He gets OP down on his way. Semantic era pe turn. 4K and add more as well. Ce a făcut acolo? Nu știu, mă, Nani n-a fost între cei mai buni. Doamne, cum a fost ceacul ăla, bă, băiatule, bă. Nu e să cred, bă, că e SK-ul și-a bătaie de la pulii frici ăștia, mă. N-ai voie, bă, n-ai voie, bă, să pierzi. N-ai voie să pierzi, mă, e SK-ul fără Will VG, parcă nu mai e SK fără Catering. Lenne's goes forward, picks up kill as well, makes it a 3v2 in mid, make that 2v2 as SK even now the truck forward should be done. 3.5 to the safe, and FUT takes set number 1. Choo-choo, baby, the chuck pays off.
Bă, îmi pare rău. Eu am votat Fiutiu, dar am văzut că Scau a fost mai bună, bătându-se cât de cât. Văd, bă. Avem timpul, minut. Stăm pe spate aici. Aici stăm pe spate, dar votăm Mugi. Minut 31, minut 30. Votăm Mugi aici. Îl votăm pe Mugurel. Stăm pe spate, sincer. Pe spate la Clash Royale. Mugurel va câștiga în 3 minute începe. Scaunul cu rotile e prea OP. Scaun cu rotile cu o singură roată are ăla. That's so hard to deal with. What a comeback in that first match. I think that was really exciting. This, I think, was when the dirty work got done here. Semantic, so hard to catch, and finding that trade kill is huge. I mean, I love the way he's set up here as well. One in that choke point, one in the mid choke point, and then coming through as well to get the damage on safe. And there you go. Apologize for your ears, guys, but we love to see it. Here it is, your damage stats as this one unfolded. And a real huge amount of damage here on that SK side, right? You have that Meg, you have a lot of these brawlers that can really dish it out, but finishing the job against that hyper-mobile Chuck is no easy thing. And a couple of times, like the Bonnie just jumps in, Lena in the back corner said, okay, well, we're going to drag you back here. We're going to force you to answer this, to address this threat. Even with the Griff opening the map up, it's not as if that didn't benefit esports to some Elefant, băieți. Yeah, I mean, this is what I mean. You know, a Chuck goes out, another ball replaces it, and that's what Inso was touching on just before the game. That's what I said. You know, Bonnie they just switch in, they switch out, and that's what FUT Esports are doing so well in that game against Crazy Raccoon. The team play seemed to see it take a bit of a hit against the mechanics of Crazy Raccoon, but SK just can't match those same mechanics. So I think they're kind of reforming themselves. SK need to take a sidebar here. It's been a long year for that franchise. Avem și pe Clash întrebare. City făcărălă Berlin. Tokyo, bă. Tokyo era. Votați Tokyo. Pe Clash Tokyo. Și Mugi la voturi. Well, pinhole punt in Brawl Ball. Draft should be coming up very, very shortly. We've seen both of these teams play against the might and the aggression of Crazy Raccoon and not able to stand up to it in Brawl Ball. Now they're going to play against each other and see if they sound 993 de puncte pe Clash. O să termin și eu cred că de astăzi. The Squeak and the Gale don't want to see any of those hypercharges in there. And on the other side, the Lou, the Cordelias and the Charlie. Deci da rău de tot că uite se suprapun finalele de Brawl cu cele de Clash. And it's going to be an Otis. Look, and the Otis away is huge. Such a powerful duelist here and has that ability to basically crush any matchup it's put in with the help of that mute. SK Gaming, this could be the end of the line for them in this series if they cannot find a way to outfox it. See, Semantic looks very pleased. We've locked the Otis. He is loving it. This guy is a consummate showman. He's drinking it in from the crowd. Yeah, well, SK's first pick should be coming around shortly. Got to be something pretty solid to deal with this Otis, and it's going to be a buster. They're going to run that tank into the Otis. Seems like a bit of an odd thing to take first pick, especially with 2 remaining picks from FUT Esports. I mean, Rose is still on the table as well, and that can do a decent job against that buster. Absolutely. Rose are pretty frightening. A lot of teams have played it because there's not too many tanks that can really stand against it, with the exception of canalul. Că ăștia mai mult comentează decât să arate meciurile și TikTok-ul iară zice că e content reprodus. Puteți să faceți noi 3000 de like-uri, vă rog din suflet? Bro, în 4 ore 37 n-am putut să facem 3000 de like-uri, insane. O zi mai proastă. Definitely been a bit of a while since I've seen that M's come in, and it's not like FUT Esports have really got that many tanks so far. Yes, they're probably going to take one in order to deal with that buster. Bit of a preemptive pick, I feel. Mama, Mugi are 82% procentaj că va câștiga, incredibil, bă. Și a votat publicul. Jackie's been so strong against that buster throughout the duration of this weekend, and also just weeks prior as well throughout the Snapdragon Pro Series. Much of this FUT Esports draft, you'll notice no one stood behind them on stage, is being carried out by Drage here. He does about 80% of the drafting, and once we get into game is when Semantic takes over in the calling. And there's that Rosa again. You see the Buster picked up and say, okay, great. Unfriendly bushes, pretty darn scary on this map. You can even use Grow Light here just to cover more of it up and give you opportunities to ambush. Well,
FUT Esports still have their last pick here, and they're going to go with the beat. Something a bit more long range, something a bit more versatile, can deal with that buster alone as well. Slowing value is really solid with that brawler. But SK Gaming still have this last pick and still have a lot to account for, but they're going to go with the Maisie. Another hypercharged brawler coming in, and it's been showing its face so much throughout this weekend, and it really has been proving itself as well. Yeah, we saw Lenar piloted in that last set of the Crazy Raccoon series, and he was able to put a lot of work in with it. Obviously, ultimately, it didn't end up quite being enough. Headed into set 2, it's brawl ball, pinhole punt, already Semantic barking orders down the line. I'm sure this FUT Esports team does not want to drop a single map to their. Nu mai rost să răspund la întrebări dacă ai 2000 de puncte. Mâine trebuie să faci 3000 de puncte. To make it out of Group D. Sweep would be the dream for FUT Esports, but that's no longer an option for SK Gaming. They're going to have to claw themselves back into this one. B starting things off strong with that rattle time and a great connection onto the Semantic versus Soapy in this left-hand side, going the way of Semantic so far, but Linane already dominating the right. That's why you take a Rosa, and that's why FUT are ahead. From the very beginning of that round, Chaos is struggling. B is getting shots into that M's, and Chaos has no impact. Montage has to be used here. Unfriendly bushes also popped in response by Lenar to slow things down for SK Gaming. They've lost Drage here, and Lenar's also fallen. These guys are going at it hammer and tongs here. Semantic able to get the mute on Ope, but he will just walk it in. Yeah, not going to mind too much about that. Add enough HP to be able to stroll that one straight into the goal, and the barricades from OP are doing so much. Lenane just playing it past. Strica și calitatea. With anybody else and didn't get any value off it. Yeah, Drage obviously the one that really wants to capitalize on that slower possible. Bă, lasă-ne, bă, nu putem uita la două astea, frate, că se lăguiește. Turbezi aici. The Maisie got some value. Lenar considering walking it in here, but maybe too much damage to have the caustic charisma getting thrown down. Slows up Lenar. He wants to get into those goals, but he's brought down. Yeah, could have almost got 2 there if he just came the tile further. But OP does have this barricade once more, and that's what's been given FUT these issues. Great slow onto Chaos there, and it actually connects with OP as well. Keeps him bine că nu joacă Mohamed printre primii. Not allowing him to push any further. Hypercharge coming from Maisie now does get a few shots off, but now Lenane going into his super as well, tanking some damage. Ball in SK's pocket, so he can't really move it forward, and that's going to give FUT a chance to respawn and a chance to come back. SK not in a position to capitalize over how that fight went here. Rattled Hive used by Drage, who's struggled a little bit now as Yoshi really looking to challenge the B's position. There's the shockwave. Yoshi able to cycle that one pretty comfortably. Pops a second. Lenar blown up from behind that unbreakable wall. Yoshi goes for it again. It's Chaos this time getting involved. Da, parcă e altceva. And here come SK Gaming. E altceva, SK-ul. The only chance we saw the hypercharge come through from Rosa was right. Nearly making enough room for the Firecracker Evolved to stay alive, but you just can't pull the fast ones on Mugi. Yeah, and right now, Mugi not worried about the right lane. Left lane is going to be the more important one to worry. Ai de viața, nu putem să ne uităm la ambele astea. Eu mănâncă mult din resurse opera-ul ăsta, e jale pe... Ne uităm după aia la Chris, n-avem ce șans. Great fight there from FUT Esports. Great slow, and Drage capitalizes once more. Chaos by the wayside again. Frate, cum joacă ăștia europeni între ei și cum jucau chinezii, japonezii. Parcă n-au nicio treabă ăștia, zici că sunt la același nivel. Știu că a făcut, nu o să mă juca. Zici că le e frică la chinezii? And I wanted to throw hands with Ope. Acolo și că le era frică de chineză, efectiv. Communication from FUT there, Lenane knowing that he could help his team out by getting that hypercharge available as well, but Lenane choosing just to use that super as he knows he can dominate OP on its own. Now has that extra speed available. Yoshi's going to come in though, going to use it as well, gets a few shots off, and the hypercharge shows its value, but Lenane's showing itself on the left-hand side too. Chaos backing them off and knocking them back. Nicely done, the caustic charisma slow, helping our Chaos there. Drage has to try and at least feign strength from this position to force SK back. Remember, FUT already have that goal in hand here. Yoshi able to use the gadget to get away from that shot from Semantic. Would have been a problem, and again Lenar falls to that super from the M's. Here come SK again, they're going forward. Shockwave should get the job done. Drage can only look on as the ball gets slotted.
1-1. A câștigat Mugi primul meci? O să-l bată Mugi lejer pe ăla, n-are niciun stres. Now he's got that big shot available as well. Can use that forward. Lenny looking for a super, needs a super here because the hypercharge is ready to roll. Da, e lejer, bro, am votat bine pe Mugi. Pe Mugurel. Super there, hypercharge too, but knockback slow. Everything coming out of SK Gaming, but it's just not enough. Chaos slow, trying to get it done, but the Drage is there. Shot comes through, and Brawl Ball's even. That is 1-1. Îl bate Mugi cu mână la spate. Da, are 1-0, are 1-0. Îl bate Mugi lejer pe ăla. There wasn't enough time for the hypercharge to get built up. And we saw Foot struggle to bully their way in. But as soon as Lenar has it, he's full health, walks on up. It doesn't matter how many supers SK Gaming have. The power of that Rosa is undeniable. We jump it straight back in. It's one game apiece. Rattle Hive showing its worth there as well. Drake getting some shots through, gets the slow as well, and he is amazing on this brawl. Almost makes it 3, but Yoshi survives. Ce vorbești, bă? But Chaos respawning just in time. Love that Iron Hive to set up the follow-up shot. He already had hit OP once, so he had an empowered one ready to go. That's perfect. Ball though, well and truly in SK territory now as Foot want to try and poke them down. OP wants to create space with this montage here, but Drage has other ideas. Rattled Hive comes through, unfriendly bushes to slow Chaos and force him away. Unfriendly bushes can be used quite well here. If OP doesn't really get out of this bush, he's going to choose to step out of it just in time. The name was ready to press that button, but now Super comes forward from Yoshi. Believe he connects with 2 there, slows both as well. Fat Splatter almost getting him down. And Chaos uses a super, but not too much value out of it on the left there. Drage trying to find some connections. Don't want Amazy up close in your goal, so needs to keep them back. Semantic knew he had to give up his life there, but what for is the question. Lenar caught in the middle of the map here, and this is looking a little scary now. A goal here would be massive, but the ball is slotted comfortably in Foot Esports territory. Merge să votez pe Drage, ba, da, merge de la fiecare meci. 2 players up here for Foot to defend. The montage could be an issue. Lenar trying to buy a little bit of time, but there's still 3 players for SK Gaming, and they will not be denied. Burn a little bit of clock and get that ball in the net. Toxici vere aici, nebun. Chaos gets his super just in time as well as the ball goes in. His super ticks up, and that's 3 to their name. OP going to be able to use his shield early on, get Chaos into a bit more of a favorable position. Rattle Hive was bouncing off that barrier as well, and Lene pushing forwards. Drage connecting some great shots. Semantic pitching on the left side. Charge available. Au greșit și au la bătaie. Așa au karma, băieți, că au spus rău de tot. He's in trouble. Here comes Lenar, and he's hungry. That's 2 for the Rosa now, and Chaos will be moved aside. Își au contră rău de tot. Nu sunt toxici, fac asta doar ca să treacă timpul. Foot Esports are definitely going to be ready to head into overtime here. The Otis going to dominate, but Lenane not going to have the better times. Nice little unfriendly bushes there, gets Yoshi slowed down. Semantic finding a few shots, Mute connects too. Lenane going forwards, but the super from Chaos chooses to hold his out. Not going to be enough. Lenar doesn't seem too bothered by it right now. Yoshi uses hypercharge for nothing at the start of this kickoff, and here he comes. Lenar again finds the 1 kill. He's so tanky. OP can only look on. Mai fără Guild VGX nu prea mai are haz echipa asta stora. As time runs out, he will fall. And Foot Esports will get the job. Nu prea mai are haz, băieți, nu prea mai are haz, sincer. 2-0. Sincer, nu știu din ce cauză ziceam eu că SK-ul o să fie câștigătoare, nu mă așteptam ca să joace așa bine ăștia. A nice little wall breaker kite there on the brawler and goes coast to coast for the connect. Pretty solid log timing, going to allow the Goblins to clean everything up, but not going to get any pressure whatsoever because of those EVO'd Aurora recruits. Passing the midway point of our first 3 minutes, and până acum am toate ghicite. has opened up about a 300. Bă, cei care v-ați luat după mine și ați pus fiutiu de ieri, sunteți tani. Nu știu asta de ce mi-a schimbat impresia pentru SK. Am crezut că va câștiga. SK-ul e barză. Deci o să fie campioană mondială, clar. Clar Crazy Raccoon. Tribul semifinalistă și cred că FUTU asta va fi locul 3 mondial. Și FUTU o să cred că se va bate cu STM9. Cam astea sunt echipele. Bine că m-am luat după tine ieri, da, bine că ai pus ieri. Ai fost tank. Mugi părosul.
Mugi sălbaticul. Mugurel sălbaticul. Stă bine rău mă Mugurel. And Cage gonna pick up those wall breakers, and it seems like Arden is feeling the pressure to use those spells offensively. Și am votat ieri, dar am votat Esca, mare problemă. Not giving him that option on defense against these wall breaker pushes. Yeah, Mugi having no problems whatsoever on defense, even with the help of the spells. N-are ce să fac clar ca și. Ieri de rău de tot Mugurel. Ăsta Mugurel, doamne, Ardentaos. Ardentoas. And you see the fireball coming in for the evolved archer, for the bomb tower, just cannot do enough. And now arrows go left, which means the miner and these goblins go to the right easily. Mother Witch should go down. She does turn some piggies, but that's easy to deal with for Mugi. Yeah, because of the miner at the back, Ardentoas was faced with the decision where can he place the Mother Witch, where it's not going to start targeting onto the miner instead of the goblins. And because of that, Mugi was able to take out the Mother Witch, no problem whatsoever. And there we go, finally some decent fireball value for Arden as he gets one archer and the wall breakers, but again, stretching him thin is the 2021 champion. 832 on the right-hand side, courtesy of those minor hits. Yeah, right here, Lumberjack down the lane, not going to go in with the Ram Rider, just going to try and set up with a little bit of a push, not going out. This is a good push, but it's countered very majestic, Mugi. I was going to say, now we start to have an elixir advantage here for Arden, which he has not had very much, and here in Triple Elixir, this is where he can create some real danger, as he was up about 5 when he played those evolved recruits. Yeah, Evo Archer cycled it in the back, Goblins to take out the right side with the help of the Mighty Miner. Not using the bomb tower just yet, just going to delay it so that way the Royal Recruits don't take it out. I really like that he delayed the use of the bomb tower. And look at the delay on the Ram Rider play, but still can't find a way through. These archers are creating a wall in the back of that defense. Right now, Wahlberg is at the bridge, Miner going to chip it down. Good game coming from Ardentoas. Needs a little bit more defense. Ardentoas stepping away from the stage. It looks like it's going to be Sincer, văd o finală Mugi cu Mohamed la mâine. Pe bune. Cu muzica asta. Văd o finală puternic dezvoltată mâine Mugi cu Mohamed Light. Dacă cumva nu se mai prostește Mohamed Light azi. Penny, bro! Penny, prima Penny de azi! 66 card play la Mugurel. E creier Mugurel, pe bune. Ram Rider sau Hog Rider? Îți două cărți cam ciudate, nu știu ce să zic. Ram Rider îmi place că mai dă contra și la balon aerian. E foarte contra Ram Rider. Pretty unlikely. So we take a thrower instead. It's going to be Barley. Barley though, like, yeah, you know, bring a throw in to deal with the penny, of course, but Barley on this map I feel like is such a wild pick as well. Comps are bizarre, Trav. Yeah, no, I'm really not sure. I mean, imagine Colette's going to be playing through that mid against that 8-bit. It's going to have a bit of a tough time once that speed starts coming through thanks to the super. But at the same time, it is a very good matchup, and especially against that Buster too. Penny's still a powerful option, right? She's very effective at range, of course, firing into chokes. But if they close the gap on you as Penny, you can throw that salty barrel down and still benefit from your shots splitting up. Claiming the game, ia uzi, mi-a dat recompensă pe Clash. Câte puncte am? 806 puncte pe Clash. E setul de la Escaba la pariu, nu știu, să vedem. Gotcha gadget was used by the name but didn't find any connection, so good job Drage helped him out. Gonna be seeing these spawners coming in, different star power than usual from Semantic. Gonna see these baby spawners. M-a disperat-o pe ăla cu al Buster. Disperat eu omul de al Buster. Lenar getting some great shots here on Ope, who needs to take a sidebar now as the damage amplifier has been deployed. Another healing tonic now just to let Lenar hang around for a little bit longer. The spawners come out here. Lenar goes in for that time to collect, really just forcing iChaos back for the time being. Drage is being liberal with those heals.
I mean, SK, where are you? 50%, it's a mid versus mid fight, and then not stepping foot on the zone, not even a toe on it, until OP moves forward, and he doesn't get anything from it. Down he goes, last call from Drage coming in as well, throws it out, and just completely... Încape Clash GG? Mai îmi trebuie. To assist as well, just waiting for Lane to come back, and Hypercharge, ready to go. SK Gaming need to wake up. Na, ne-am luat țeapă pe Esca, îmi pare rău. Avem de votat aici. Vitor vs Pandora, cred că merg pe Vitor. Mamă, Pandora 60%. Ce să zic? Pandora easy, s-ar putea să câștige Pandora fără cateric. Revine scaun sau salată? That Colette being able to get some shots through, and the super should come in shortly as well, gets through them. Gotcha Gadget got to be following in shortly, but don't think there's any left. Super brings him down, and this is getting close now as SK starts to claw it back. 20% behind, but still, it's a possibility. They wait out the healing tonic to some degree. Now there's none of that available here for Foot Esports. And now with the time to collect, though, was able to at least take OP down. There's going to be hatchlings on the scene in just a moment. Another collect super behind Yoshi. Hypercharge pop. Lanar wants to go in, but he's a little bit too low. It's 94% for SK Gaming at some point. Foot Esports are going to have this one wrapped up. Haide mă! Da mă, în sfârșit scaule. Cu greu, șefilor, cu greu. Cu greu, bă, greu. Dă-mă un refresh că s-a stricat calitatea. Votăm Pandora, eu am votat Vitor, dar s-ar putea să câștige Pandora. 60% au votat Pandora. Their strategy at the start of that round, they really stay back off the point, poking down, forcing Drage to part with those gadget charges. You can't blame him for it as well. Same for Lane too. Uses these gotcha gadgets, but he needs to hit whilst doing it too to get the heals back, and he's doing a good job of it now, pushing them all the way back to the spawn. And this looks like an even better start for Foot. Playing out similarly in that sense though to last time. OP building up that super, of course, now creates that space. Yoshi steps up. They really want to get as much incremental percentage behind those supers as they can. Another heal has to be popped here, but Semantic gets the better of OP now. Without your buster, you could be in trouble. They're not happy to expend a super on getting rid of the damage amp. Yeah, so without your buster, you're in trouble. Without your turret, you're dead. That's the thing. So he's going down. Ooh, man. Lane going to come back as well, but the splash not going to be there as Penny not in the mix. Buster going to be deal with him quite quickly. Last call straight down the mid. More of the same from last game, but Foot Esports want a different result this time. Yoshi has the range, though he's able to play from behind that last call and get at least some damage to force Drage back again. Chaos always threatening from the right-hand side, but has been quiet for much of these rounds. Here's the hypercharge for Lanar is going in. My God, the damage is real. It'll be a trade in the end now as the hatchlings coming in and Yoshi's going to... cu noroc trebuie să câștige ăștia. Cu noroc trebuie să câștige scaul, zvarză. Nu mai au echipă. Bine, varză pentru FUT, că ei sunt buni, dar nu prea mai mișcă nimic, sincer să zic. Pare rău. Sper că v-ați luat după mine ieri, cei care v-ați votat. Cei care ați votat Escau acum, chiar îmi pare rău. Avem o întrebare. Playing friendly battles mean... Ia uite bă, era ăsta de aici, King Tower în card la level... Hai că am citit și o întrebare dacă e ceva. Băgați-i linia de întrebare. Eu voi face pe contul ăsta meu al mare 5 din 6 la predictori. La echipe. Yeah, healing now is for Esports and Semantic. Gonna have these babies coming, gives them a bit more time to heal up. The splash through does connect with Lane. Chaos low once more, but Super coming out of him now and almost goes down upon return. But OP not having the best of times now, bouncing back some shots. Semantic with a heal there. În sfârșit în inbox reward-urile, vedeți? OP now pushing into the bushes. He's swapping between those lanes, trying to keep Lanar as quiet as possible. They'll have to back away now. They can play from within that zone until Semantic removes the damage amp. 27 plays 34, SK behind, but definitely within striking distance. Yeah, Lane surely going down there. Little auto-aim there from Chaos to bring him to his knees. Close game this one, much closer than the games before, but Semantic getting some great shots onto Yoshi here. Actually wanting the turret over the kill. Now Super from Știu că am făcut 998k. No escape, but Gotcha Gadget keeps him in it anyway. That durability from time to collect that star power is very important. Lanar's able to stay in it, and now Foot Esports are threatening to get into the lead. Chaos forced away from the left-hand side by Drage, who really collapsed towards mid.
And now Foot have the lead. Dă-mă super în rasa ta, OP. Bine că l-ai dat după 5 ani. Ai făcut afacere, e bine. It's back and forth as the pendulum swings and SK Game them find themselves with a lead. First order of business, get rid of the damage amp. Lenar does so. Yoshi though still hits hard without that super. Will throw yet another one down on Lenar, goes in straight away. Bun, mă. 2-1 pentru SK. De fapt e 1-2. Let's go, bro, let's go. Ce mai trebuie să mai joci un match? Nu mai. E 1-2, să vedem dacă poate fac comeback-ul. Gata, pauză că ne uităm la Clash acum. Was minor control, but then as they got into game number 2 and 3, na, cum ai tot lag în gât. So it'll be interesting to see if they start off with the exact same pace, and so far with Skelly's non-evolved, it's looking like it could be that way. Pigs at the bridge from Pandora. Uite-l pe bere, bă. And we have a fisherman in contention here, but it's not going to activate King Tower. You need a full health pig to be able to activate King Tower versus these big. N-aș jucat mult, n-aș jucat dacă e Looking like we could be seeing Royal Giant at the bottom of our screen, probably an Evo'd RG, which is a little interesting just because a lot of people think that Evo'd RG is one of the worst Evos in the game now, but we've seen it have some success yesterday, and maybe Vitor here today, and obviously top of your screen, Evo'd Archers, no surprise there, Juice. Royal Giant just barely not getting a hit here, and Pandora quite a bit of damage in this situation. Pandora having great defense, like you said, with that Tesla. The big thing I want to mention here is that Fire Spirit, though. That Fire Spirit not going to be able to freeze up these Royal Giants. Ice Spirit is so imperative for defense versus that. Yeah, that's a really, really great point that you make, especially once that Evo'd RG comes out. You want to be able to drop units on top of it, but really for Pandora, I feel like his best response is going to be those archers throughout. Yeah, especially the Evo Archers, right? Because you just play them on the opposite lane of your Tesla and prevent that fireball value. And a lot of the time, the damage that they have can be enough, even with just a log, to help support. Against the other top 16 players out there, we look and see that destul de jucat Fisherman în turneul ăsta. 7% win rate with Royal Hogs, and then hopping over to his opponent in Vitor, a 70% win rate with Royal Giant. 70%, that is solid. Nothing compared to Mo Light's win percentage with RG. We saw that the other day. Unbelievably, but I mean, we do have a bowler that it's making it so that Pandora asta pe win rate. Quite a bit of damage. Evo Archer's getting a lot of value. That egg will survive. And egg does survive. We'll see if Vitor wants to double down on that. Said he does in a way by going RG in the back. Do you like that play instead of going aggressive at the bridge? It makes sense right now. Bowler does somehow chip that Tesla down. So now when the RG gets to the bridge, Pandora's gonna need another Tesla in cycle. Oare avea tornado să cred că are fireball lightning ceva? Fisherman goes in front there, Juice, but then stops because of the archers. Really nice placement there by Vitor as he has a second Royal Giant coming out. 2 RGs, this is what RG's all about. We have double connection on both sides. Bine jucat. Da, mă, lightning. Gonna clip a couple skeletons, but Vitor is gonna knock back and get cam agresiv lightning-ul ăla, că stau să mă gândesc. Yeah, you know, an interesting lightning there, but I think the thing to hold on to is that Vitor wasn't actually down in any elixir. Now Pandora goes those Evo Archers once again at the bridge. Something behind, maybe? Evo Archers! Doamne! Și l-a pedepsit Pandora, bă. And that is a huge misstep by Vitor, who honestly wasn't really in a bad position. Vorbește Juicy G sau ceva de genul? Nu știu dacă e Juicy G acum. Yeah, here comes another round of pigs. Cred că da, cred că da. Gets the fisherman down, but once again, not able to activate unless the piggy is full health. And it's interesting that, I mean, he does keep going there for good reason, I guess, but it'd be really nice to get that King Tower activation, Juice. Evil RG at the bridge, Barbarian Barrel over the river instead of Lightning, trying to save some elixir potentially for these archers. RG is getting to the tower, there is another Tesla in hand. Wow, Pandora is playing this masterfully. Another royal delivery. Băi, enervant e recrutul ăla, pișeaneam pe el. Recrutul vieții, băi, enervant să-i ai scoate din jocul ăsta.
Îți strică tot push-ul și toată distracția pe bune. În bază. And right now, Pandora doing the smart thing by going aggressive in the left-hand lane. Now that Bowler and Fisherman are both out of cycle, that means that he has to defend and cannot double down Bun, pe turn hit. right-hand side, which is what you know he wants to do. He wants to get an RG in the mix. Ca și Evo se This enervantă. forced RG could mean more pigs coming out on the left-hand side. These Evo Archers going down to that bar barrel is so fantastic, but does he have a bowler for these pigs? He does. Archers Și nici n-are tornado sau ceva. Fire Spear does connect. This is a lot of Pigs on the tower, and that's it. Vitor knows it. You can see it on his face. Pandora taking another big win. Wow. 1-0 Pandora. Made a beautiful set of play. Hai să vedem ce se întâmplă aici și a? Pretty hard to put pressure on that Mandy. She might just be able to stand around at times. I will say that the Brock, obviously the incendiary fields make it kind of hard to. You need to keep Începe pe Vrostas, da, sunt aici. coming out now from SK Gaming can definitely lock up some parts of this map if you're able to push forward and trap your opponents on their side of the map. I mean, I don't know why, but I feel like the drafts are just so weird between these two teams. It's like... Isn't this a classic Chaos brawler though? Yeah, I know he does play the Sprout incredibly, but I just feel like there's certain brawlers that we just haven't seen in a while on these kind of maps that are being brought back. And yes, they're not bad brawlers on the maps, but it just seems a bit... Just a bit of a rogue pick. Yeah, okay. Well, we are packed to capacity here at DreamHack. Everyone turning up to see how this grudge match goes. Make some noise, DreamHack, as we head now to knockout. Well, SK Gaming starting off with that wall break, and Samantha just starting off by levitating over this water. And then just trying to use this range advantage. As Chaos pushing forwards, going to be able to block off some of these choke points at some point, and the rocket fuel from OP gets a great connection. Yeah, not looking to break the wall on the right-hand side. Much of it unbreakable now on the left anyway. Lenar finds OP though. The value is getting accrued. Lenar standing still here knowing the Încă n-a dat prin ăla de cap pe joc, dă bro, da puțin mai târziu. gets plucked out there. Lenar can obviously stand inside this loot super. Bine scau aici. For now in a 1 versus 2 he's in deep trouble. I mean, they managed to get the win, but I'm not sure about that. It was a 2v3 at some point in favor of FUT Esports, and they still managed to get down to a 1v2 in favor of SK Gaming. Now Chaos has this wall as well, should be able to block off this pathway through for Semantic and dominate the other sides. Does actually not really manage to get it done, but that's one choke point that he's going to be able to push through. A putea să avea avantaj cu Sprout. Yeah, that hedge did not stop Semantic here. He's able to push through it pretty well, so Chaos transplants it away. Fai rău skin-ul ăla pe Brock, dacă bag o reducere le iau și eu. Că n-am vrut să le iau cu 200 de geoni. And then taking a few shots to the face, same with Rage as well. Chaos going to transplant it once again, throw it back down and stop Mandy from moving. Now one pathway through and they're going to have to start moving soon as the gas should start creeping in. Și eu trebuie să vrem să respect, Daniele. Semantic. Think about going for it, but they've lost range here. The Loon's off the map. Lenar had that super available, sends it, but it's going to be Yoshi using the cheat cartridge to get out of the way. Looks like it wouldn't have connected anyway, and the gas starts to encroach. Oh, lol, bro! Vezi că face comeback, e scaun away! Cum ar fi? De la agonie la extaz. Oricum, nu știu unde, sunt cumva la egal oamenii ăștia. Echipele sunt la egal cumva. Ce pierd pe una, câștigă pe alta. Nici nu mai știi ce să mai votez, fără Caterica. Bine, și procentajul a fost 54 la 46 sau cât. Deci de pe Clash, da, au început. O să ne uităm imediat că asta este ultima la Brawl Stars. Yeah, Drain's definitely been given the hot foot right now. Needs to stay on the move, but there it is. Lenar ducks OP. Nașpa aici. Finally, FUT have a player advantage to work with again. For the first time in pretty much forever in this set, Samantha going to have to jump away now and obviously landing on that water, able to get out. But this 3v2, it might be short-lived if Chaos can find some good shots here. Needs to find a wall to be able to make something happen. And Semantic just trying to push this right-hand side. Yoshi, we haven't seen much from him, but it's just been... all he's been doing is just locking people off, keeping Semantic away. Still almost the same amount of health across both these teams at max HP for those brawlers. Bear that in mind, but less firepower now as Yoshi is dancing. Drage descends. Lenar looking for Chaos now to get the job done. He bounces a space carrot off. L-a omorât pe ăla. Au ceva personal cu el. He wanted the gas coming a bit sooner, but
De puteai pe cărămă de 800 și ceva. We actually have that turret from Yoshi as well. Managed to work for that, but Lenane has this Mandy super, and that can be dangerous. Out it goes, finds Chaos. Ce bine a pus aia pe Baby's coming in for the first time in a while from Semantic as well, and Chaos is not being hit by them. OP deals with them quite swiftly, but this Lu super can be dangerous. And now hoping to get rid of that turret, I think, but it's going to be almost impossible to get rid of the damage amp now with where it's placed. Leonardo sat still, focused up here. Drage creates the space in order for Leonardo to play more statically on that left-hand side. Here's a hedge to cut off some of this sightline. Chaos moves up behind it. Yeah, Semantic finds some great shots. Nu l-a prins. Bate-l vere pe ăla acolo. Ia-l! Du după el, în dinți. No, Linene a ratat, pedepsește-l! Pedepsește-l! Ești ultimul prost, ai Chaos. Îmi pușcă. Lenane survived for so long there and kept fully spots in that. If he goes down, all's control. N-aveți viață. The left-hand side would have fell and Foot. N-au viață, l-a bătut Pandora pe ăla. GG Pandora. Match point for Foot Am pierdut pe Esports. Pandora, mâncau așa. Am 836 de puncte. Iară să bloc ăsta. Ai, bă, că n-am mai apăsat pe nimic. Că nu sunt pe niciun live. Well, similar start to the rest as OP. Da, da, câștiga Pandora, dar văd că discută ceva ăla acolo cu stafful oficialul. Bine, bă, în sfârșit. Lasă să jicace super-o pe Chaos. Mama, Chaos își varză, mâncați aici pe leută, nu pot să-mi... Well, super was claimed by Yoshi there as well. Da, Daniele. Huge thing for him, and out of reach of Lenane here as well. Those walls were broken in the last one, but not in this one. Rocketfuel not finding anything here either. And Drage just returning to this mid. Wall comes down, and Chaos, as you say, makes it pretty much a 3v2. E că se repetă meciul, s-ar putea să se repete meciul. La Clay Royale. Hopes to try and get somewhere here, but Foot are completely shut down by this sprout pick right now, and that means Chaos could start to move up behind the hedge and throw some of these shots. Lenane's going to fall surely. There it hits now. Drage almost dead as well, and he's all just surviving. But Semantic should be close behind him. SK make it happen. Set number 5. 2 la 2, băieți. 2 la 2, let's go. An instant classic here between SK Gaming and Foot Esports. And now there are two options. De ce se repetă aici? Nu știu ce au găsit ei. Nu știu ce face la telefon. Such is life, and Pandora and Vitor, like we stated before, still in the upper bracket. Not really the way that you want to have to lose one of your lives. Remember, that is only game 1 of this best of 3, and still just really giving it to that lock button. You show him. So we are hearing word from the producers. Apparently he was complaining that it was locking, but as deci 2 la 2, băieți, se joacă rău de tot meciul ăsta, e scau cu Futy. Ăștia chiar erau două echipe de finala mare, dar îi bate chinezoii, de-i ascultă cu urechea. De fapt îi bat chinezoii. Într-adevăr, probabil am avut dreptate. Nu ai ce să alegi între Futy și SK, o să fie la noroc. Cred că o să se bată până în ultimul set, până în ultimul match. Deja sunt în ultimul set. Avem 2 la 2. Ține-că aici, de ce? De ce? Uite-l pe ăla. Pe Antoni împreună cu Pompeo. I hear he's pretty cool. Look at that smile from Pompeo. Nu înțeleg vede Pompeo, parcă era jucător bun, nu știu de ce nu s-a calificat și el. All right, so it sounds like it is going to be a red victory here. Opa, întrebare pe Brawl Stars. Ui, știm Drage Linane, Tribe Gaming EU. Tribe Gaming EU, destul de simplă întrebarea, nici nu m-am chinuit. Deci Tribe Gaming EU votați. Tribe Gaming EU. Match winner. Deci până la urmă nu-i dă meciul ca să se rejoace.
Interesant. And one of them will be progressing for the chance to become the world champion. Dar totuși nu înțeleg ce probleme au găsit. Care să fie problema? Zicea că i s-a blocat telefonul, de asta se repetă. Blocat telefonul de la aici. Da, a câștigat Pandora. Pandora a câștigat, noi am pierdut trofee. Am pierdut puncte. Nice. Nice, brother. Creieri. Mă duc până la bucătărie, revin imediat, băieți. Should be getting to the draft shortly. As we start now, Sandy, Shelly and Rosa are SK's bans. For esports, no surprises here. Sandy, Lou and Charlie all banned out as SK are going to have the first pick. And no one wants to take the risk of getting randomly stunned by a Sandy hiding in the bushes. And I mean, that sandstorm covering the parts of the map that aren't already vegetated. Not something you want to deal with, but vision is key. Tara picked up that psychic enhancer to give the information of who's lying in wait in those bushes. SK Gaming value that most of all. Well, foot for the next two picks, but I do like that Tara. Whether you use the psychic enhancer or whether you use the support from beyond, both absolutely viable on a map like Double Swoosh. So many bushes, so much vision needed. The vision gear definitely helps out with that more nowadays. And FUT esports have got to find themselves a good answer, whether they want to try and take a mid early on, one of the better mids, or try play down some of these lanes. They're gonna take the Nita. I don't mind it. I really do like that bear coming in. It can surprise quite a few people on a map like this. Again, having another body that can really put pressure down that does an absolutely non-negligible amount of damage. It might be a Lenar pick here, of course, as the tank aficionado, the Grey. Oh, we are piling into those dimensional doors, Trav. And I like it as well. Whether you're picking up a kill, whether you're trying to get away with some gems, Grey can make that happen. Asemenea time, guys. For two picks. Ia uitați ce avem astăzi. Astăzi servim altă porție. De la biscuit. Pentru prima dată că mănânc de la biscuit. Și partea cea mai faină e că poți să deschizi punga așa și după aia poți să o sigilezi la loc. Sau? Da, de aici așa. Wow. Și am biscuit și la fel, zice Tudiu. A, e șmecheră chestia asta, bro. Că gen, uite, deschizi așa. Și după aia tu apeși aici și o sigilezi așa, știi? Și poți să-i ții mai mult. Dacă mă pe toți, ce mai sigilezi? Mersi-mă, Petronela. Wortul, mamă, wortul că trebuie iar. Oh my god. Avem timp pe lejer. Votez Samuel. Clar, Samuel. Samuel Bosato. Bă, e bun. Bine, problema Nutella și biscuiți. Cred că sincer ai putea să iei Nutella și să iei așa un biscuite pe lângă. Și scap mai ieftin. Sincer. Când mi-erau biscuiții aia de la școală, deci mai dădea. Dar ei biscuite normal, așa, simplu, sau cu lapte și bagi Nutella. Și același gust, cred că are. E un borcan de Nutella și un din ăla de biscuiți. Sunt biscuiții noi de la Nutella, da. Dar nu-i ceva așa extraordinar, mamă, să rupă gustul în două. Couple connections on the Yoshi, another psychic enhancer now as Chaos wants to capitalize, he's going forward, but Lenar drags him to the underworld. Nutella simplu, ca și cum ai mânca clătite cu Nutella. Numai că e gustul de biscuite în sine așa crocant. Lenar here getting punished by much of this damage from Ope, but he's so low. Lenar just needs the one shot. Nutella sponsorizează că face reclamă. Asta sponsorizează, e măcar mâncare moca. A lot of that ammo wasted on the bear as well, and up comes the gem. Lenin can remain aggressive as Semantic gets another one from the spawner. SK need to push. Ba da, ne uităm și la Clash. N-a început încă. Ești agresiv? Păi da, mă, dar nu puteți să luați gemurile, mâncau așa.
They needed one and Chaos doubted himself. OP coming forwards wants another pull, but the bear TP straight in and the stun's doing nothing so far. Chaos needs to make a push. 6 seconds. Lane has all the gems. Now he comes in. The pull, but he gets incredibil, bro. Escau incredibil. have all the gems now. Mâncava-și gura voastră. Ce face Escau, bă? Suntem mare pe clejuială. Silent Sanctuary, nu mă interesează. Nu mă interesează clejuialul, bă, piciorul. Wow! Wow, bro! Nebunim! Un meci distanță ca să câștige Escau, bă, nu vine să cred că am dat predict la Esca. Și că v-am ajutat și cu Escau, cei care ați votat acum. Ar fi o bucurie pentru mine dacă s-ar întâmpla asta. Că v-aș ajuta. Ce meriți, bă, ce comeback, chiar merită Escau să câștigi acum. Pe bune. Te duci peste ei în bază să le iei gemurile și după aia să te duci și să câștigi? E chiar insane. Pe general. Meciul decisiv. Ori câștigă Escau, ori se duc mai departe. Bine acolo. N-a putut să-l omoare. L-a omorât, bă, peste ei, frate, pe general. Cred că avem câștigător deja. Și te ajută la deget că se ridică mai rapid pe tabletă. Bine acolo, bă. Well, Yoshi almost going down now. Realm is the 1v1 versus Yoshi here. Drage claiming some gems. OP around this left-hand side. Not really a lot from that, but Lenane stopped himself from going down at least. Psychic Enhancer once more. Spots Drage and Semantic as usual in his ancestral position on the right-hand side. Chaos wins out again, but must trade once more. Semantic no, ai ok. Looking threatening as Yoshi did not want to deal with the bear. Nu poate să dea superul că ăla se teleportează cu Grey. Well, TP's there as well. The pull in from Chaos. Bine acolo, ai Chaos. Dar și de ce n-au luat Roza? Oare a fost banată Roza? Îi făcea, îi ținea control la Jackie dacă lua Roza. Băi, match point, voi vă dați seama că bate QT-ul. Bine acolo, mă. Bine rău și bate și pe ăla? I-a dat. Ia mă gemul. S-a teleportat ăla. Bun, l-a atins. Un gem distanță. I-a banat Roza? Ok. No! Fai, viața mea, e bine că a fost acolo. 10, dă-te, Yoshi, dă-te! 10 la 8, mai trebuie să mai am un gem. Mai am un gem, șefule. Mai am un gem. A ratat super OP. A câștigat, bro! Incredibil, Escau! Bine, mă! Bine! V-am zis că câștigă Escau. Nu m-ați crezut nici de data aceasta. Nici eu nu m-am crezut. Vamos! Măcar așa, frate, să vă jucați și voi. Chinezii, și efectiv să vă bat chinezii de nu știți de voi. Pe toți voi așa în parte, pe toți. Ia uite cum face ăsta. Taci că îți dă 2 palme, dacă îți dau eu 2 palme de la chinezi, voi. Te liniștești. Vă bat chinezii de vă ascultă cu urechea. Vamos, Esca. Cei care ați votat Esca, sunteți cei mai șmecheri, boi, s-ați luat. Și eu am votat pe telefon aici, da, am 1482, votăm MVP 1582 cu încă 200 și am plecat de la 400 de puncte, mâncau așa. Pe contul al treilea. Am dat 5 din 6 la predict. 5 din 6 am dat la predict astăzi, bine, de fapt 4 din 6, dar eu am votat de ieri. N-am știut care cum o să joace. Oricum a fost foarte aproape oamenii. Hai să băgăm aici să vedem ce fac ăștia. Opa, votați MVP-ul, guys. MVP nu contează, sincer. Cred că îl bag pe Yoshi. Cred că nu mi-apare pe telefon, trebuie să dau refresh. Dați refresh de pe telefon dacă nu vă apare. Oricum vă dă 100 de puncte. Deci am 1582. Cu încă 200, 1782, 1800. Bro, e bine, ești nebun cât am recuperat și pe contul secundar. Și nici n-am votat primele 2 echipe astăzi pe el. Că făceam 2000 lejer. Wow, ce meci, bă. Hai să vedem la clejuial dacă avem spectacol.
Vede pe Mohamed. Nebunie astăzi, bă, la Brawl, nebunie. Gonna drop in little Prince here. I'm not sure if it will fully kill it though. Goblins gonna keep it in range there. That was a very nice attention to detail. Yeah, really nice split Goblins there to make sure that little Prince stayed in that poison. That's the last thing you want is to spend all that elixir on poison and have the little Prince still be something you have to deal with on the other side. And Semnul could be pulling the trigger on his very first graveyard, and there Am zis tot timpul să aveți încredere în Madalin. Evoed Archers up high. Mamă, 1782 de puncte, bro. Insane. De telefon. Ia uitați. Bine se vede în oglindă. Vamos, 200 de puncte. You know, being able to place those archers in the opposite lane, not giving poison value on the tower that your opponent is really focusing on is again, you talk about changing up the way you play cards, and that makes your opponent change up the way that they want to clean up. Se deschid azi predicțiile pentru marea finală, ne-ați predicțiile tale, da. Dacă se vor pune acum. Dar nu știu, parcă eu ajunge să nu ne grăbim. Sau deja știm care cum sunt echipele, cred că am putea. Că știm deja care cum sunt. Vedem, dacă le pun astăzi ne gândim. Dar nu m-aș grăbi ca să le pun pe toate, pentru că e posibil să se schimbe treaba până mâine. Dacă tu votezi o echipă și ai nu se duce în finală, după aceea o să te pună să le votezi. Așa mai bine votezi în timp real pe live. Care costă de echipele, știi ce zic? Cum facem acum la Clash Royale? Cred că mai e bine așa. Să votăm în timp real pe live. Cine a câștigat SK sau Crazy Raccoon? Crazy Raccoon le-a dat 3-0 la SK, voi vă imaginați? Și ăștia aici SK-ul cu fiu-tiu s-au chinuit și au dat în cap unul la altul. Și a venit Crazy Raccoon, le-a dat 3-0, așa, bam bam. Bam bam, mi-a trimis la somn. Din asta la vorbă cu ei. Ce să mai zic? Deci s-au chinuit la 3-2 și i-a dat 3-0. Ai caos MVP-ul, băi, ești nebun, am votat bine și MVP-ul. Hai să vedem pe Clash, băieți, ce se va întâmpla. Să-l vedem pe Mohamed. Și asta e meștare, Samuel Basoto, că l-a bătut pe Morton. Și Pedro, nu, de fapt Ruben l-a bătut pe Morton ieri. Mamă, ce mești, fiți atenți aici, ce diferență. Tornado de poison acolo? Mamă, fiți atenți aici. Predic la miner! Poison. N-are timp în cavaș. Mamă, și wall breaker-ul ăla, no way. Bă, ce a jucat Pedro, nu vine să cred. Și am votat Samuel, mâncați și aici. Și toți au zis că e... Că ne luăm țeapă. Încă aștept aici să vedem dacă ne mai dă vreo întrebare pe Brawl Stars. Ce meci SK a avut o revenire nebună de la 0-2 la 3-2, da, nu m-aș fi așteptat. Eu îmi ceream scuze deja la băieți, le spuneam, bă, îmi pare rău, cei care ați votat de ieri sunteți bine, dar uite că... Ia fiți atenți aici ce zic ăștia. Luminosity Gaming se va bate cu Zeta Division. Și aici clar câștigă Zeta Division. Crazy Raccoon cu Repli Totem câștigă Crazy Raccoon, clar. Mamă, Repli Totem a picat cu Crazy Raccoon, nu vine să cred așa ceva. Mare bătaie ce și-au. Sătămână cu Revenant va câștiga sătămână și Tribe vs SK va câștiga Tribe-ul, din păcate. Clar. Cam asta va fi. Și după aia va fi Zeta Division cu Crazy Raccoon câștigă Crazy Raccoon. Sătămână vs Tribe și va câștiga Tribe-ul. Și finala va fi Crazy Raccoon cu Tribe. Clar. No, Tribe-ul eu zic că e peste SK. Sau poate cine știe. Cine știe, poate fac o surpriză și să ne luăm țeapă pe SK mâine. Right? You skip on it. Maybe Sam goes heavier there. Yesterday, Sam did play in his second game. He did play E-Giant Bowler, but like we're talking about that NATO, maybe he switches to what has been Zeta Division, Crazy Raccoon, săptămână eSports, Tribe Gaming. E bătaie aici Tribe cu SK-ul, sincer să vă spun.
Pe meciul ăsta n-aș vota, dar n-am ce să fac, n-ai ce să faci, trebuie să votezi. O să fie jumate-jumate, sincer, Tribal cu SK-ul. Dar Tribal mi se pare mult mai pregătită, sincer, față de anul trecut. Mult mai pregătită decât SK-ul. S-a chinuit SK-ul rău de tot cu ăștia de azi, cu FUTU. Bă, da, culmea e în felul următor. Dacă FUTU câștiga cu SK-ul, se duceau ei mâine să joace. Mamă, ce meci decisiv a fost aici, frate. Chinezul i-a bătut și pe SK și pe FUT. Și acum era bătaie între ei care să se ducă pentru mâine. Wow! No, clar, Tribal cred că bate SK-ul. Tribal a bătut repli totemul? Da, chiar și pe repli totem. Eu zic că astea sunt echipele. Sincer. Pentru mine. Deci dacă mai apare vreo întrebare sau ceva. And a quick pause here as we are hopping into game. I'm gonna call it right now. Semnul Basoto using Mega Knight Goblin Giant right here. Ai mă, frate. Most likely gonna play some hog. Yeah, Earthquake. I wonder if Semnul has the log. Log will kill this Mother Witch, but Ce votăm mâine? Păi am vorbit degeaba până acum. a snowball. No, he has it. Perfect. Sam, an exceptional hog EQ player. Maybe considered the best. Nu mai vine nicio întrebare. Asta a fost tot. Da, prostă. Zita de anul trecut e Crazy Raccoon anul ăsta, exact. Ce comeback nebun a făcut SK-ul, nu știi ce va fi cu Tribal? Păi da, bro, am făcut comeback, dar am făcut comeback pentru că FUTU e foarte slabă echipă. De Tribal eu vă spun sigur că nu o să fie așa de slabă și că nu o să-i mai lase să-i domine. E prea bine, se înțeleg mult prea bine, sincer, de mult în echipă. Ăștia s-au toți schimbat. Simante că al meu a fost, nu, de fapt Drage a fost la Tribal, se juca cu... Se jucau cu alții, a venit Simante și a făcut echipă. Nu știu ce să zic. Tribal trece până în finală, părerea mea, da, clar. Eu văd Tribal mâine în finală, sincer. Acum că mă ascultați, că nu mă ascultați. Crazy Raccoon cu Tribal și culmea e că au și avantaj că nu se întâlnesc. De-abia în finală, Tribal. E lucru mare. Bă, nu mai vine nicio întrebare, putem să ieșim de pe site-ul ăsta. Uite, Day 3 nu a fost deschisă încă. Nu are recompense tot ce trebuie. O să ies pentru moment de aici. Got 4 more pigs on the left from the Mother Witch. Archers, not perfectly split. We have a Goblin Giant. The bridge is tough for Sam to defend, but he's got the bomb tower, and he's one of the best micro players in the game. And that is giving a good amount of fireball value, though, as this Goblin Giant should get, maybe, no. Archers coming in to clean everything up, and that'll do a good job against those minions as well. 22-02 to 1780. Sam Basoto in the lead currently. We'll see how he wants to maybe split these piggies, maybe just go all Deci a făcut 1792 de puncte chiar și pe contul secundar. As well, but the mini pick attacks the one piggy that didn't get it by the rage, a small mistake allowing for a little bit more chip. Mâine sigur termin și aici. And Sparky a lot healthier this time around. Going to be another delivery on top as those goblins go out to pick up the mini P.E.K.K.A. Very happy to have that delivery is Sam Basoto. Yeah, the delivery makes such a big difference. A lot of the time, pigs. Am 1592, am șanse, da, mâine vor fi mai multe. Just because of that one difference in the deck. And a nice sell-up push here on the right-hand side gets some good damage out of it, but now Sam has an Evo Knight. Mai multe, cred, 300 pentru echipă s-ar putea, sau tot 200 poate vor lăsa, dar sunt mai multe meciuri. Mâine. Vedeți doar puțin, sunt 4 meciuri. Vai, câte meciuri sunt mâine, nu vine să cred, mâine nu cred că prinde finale de clipiar. N-avem cum. Doamne, ce prost le-au pus. Păi gândiți doar puțin, sunt 4 meciuri din prima, da? În quarter. Vor fi 2 semifinale și una finală. Sunt 7 meciuri mâine. Astăzi au fost 6 meciuri și a durat până la ora 5-2 și mâine durează până pe la un 6, după 6 gen, se termină. Și nu cred că vom prinde finala de Clash Royale. Sau poate prindem, dar nu meciurile ce ai. Și best of 7? Mamă, nu cred că primele 4 meciuri să fie best of 7. Cred că
tot best of 5. S-ar putea din semifinală să fie best of 7. Mamă, pe mine durează o grămadă, frate, dacă e best of 7 din primele 4 meciuri. Bă, o 7 e doar finala. Hai mă, Samuele, frățiorul meu. Pick coming in, and we have another Evo Knight tanking for another massive push. Sam only has 30 seconds as well to break through, and this Sparky's clogging the lane. And the second bomb tower comes down. Archer's cleaned up on that right-hand side. A sellout push on the left here for Pedro. And Sam trying to hang on for dear life. This defense is fantastic. Ce fantastic, bro, defense e genial. Genial, bro. Frumos jucat. Oricui. 1-1 scorul. Bun, mă, frumos jucat. Bă, 7 e doar finala? E bine atunci, e bine, e bine, e bine. E chiar bine. Yeah, and that was a very, very fun back and forth there in game number 2. The defense was impeccable from Samuel time and time again, always having that delivery for the Sparky, always having Archer's back in cycle, and even when he gave just a little bit too much fireball value early on, he was able to recover. Ian joacă, nu e, eu merg pe Crazy Raccoon câștigătoare, clar, bro, păi voi vă imaginați, Alex, fii-te puțin. Cu cine n-a jucat Crazy Raccoon? Cu Tribe Gaming din echipele bune. A bătut Futiu, a bătut SKU, una dintre cele mai bune echipe europene. Cu cine nu s-a întâlnit cu Zeta, dar efectiv îi bate de ascultă cu urechea. Barem Gero ăla să-l schimbe, dacă nu-l schimbă mâine o să-i tragă în jos, clar. Și cu cine n-a mai jucat cu sătămână? Dar e clar că n-are sătămână ce să-i facă la Crazy Raccoon niciodată în viața asta. Deci mâine în finală se întâlnește cu Tribe și acolo va fi bătaia. Dar oricum o să-i bat. Dar o să am emoții la Tribe cu SK, sincer, că nu știu care cum o să câștige pe acolo. Unul din tribune avea căciulă cu Clash Raw. Biul McDuel, mă, rasa lui. De unde să știu, mă, întrebările astea, mă, 2019, du-te în 2019, mami, ăsta. Bine că n-a zis când s-a căcat pentru prima dată. Și întrebări spune așa la Clash Royale, vedeți, terminați oamenii. Pe cuvânt. Nu știu de ce ai știe atâtea chestii în mod neironic la Clash Royale. Fără să știi întrebările. O să-ți intre reward-urile, dar ți intră mai greu. Au ceva întârziere. Crowd is getting a little hectic out here. De unde sunetul bowling? Yeah, Boulder, I don't think either of them have used them. So maybe we will see some Boulder action. Maybe some Boulder Goblin Giant from one player, maybe some Boulder E-Giant from another. You never know, but it's going to be Evo Skellies from Pedro and Evo Skellies from Sam, so maybe that is not correct at all. Snowball comes in here for Sam. Maybe it could be Hog Rider, and there we go, Hog Rider from Pedro. Booey. Eu sunt indecis, nu știu ce să votez între Zeta și Luminosity. Da, adevărat. Cred că sincer merg pe Zeta. E totuși echipa europeană și pe Europa e lucru mare ca să faci punctele alea și să câștigi atâtea, să termini pe locul 1 pe Europa, sincer, cum a terminat Zeta-ul, știi ce zic? Ăia vin de pe... Luminosity după ce vin? După India sau după ce vin? Nu mai știu. Deci nu văd. Nu văd să le facă mari. Deci au dat drumul la predicții? N-au dat. De ce să mă uite așa puțin? Iau. Deci pe MA a terminat locul 1 Zeta Division, Repli Totem, Futy Esports, SK Gaming.
SK-ul a bătut FUT Sports-ul. Repli tot timpul în fața lor. Zeta Division a terminat pe locul 1 și unde sunt ăia? Pe India sunt. Pe India e Revenant Esports. Pe Asia e Crazy Recon Reject așa. Ia să vedem la Qualify, pe ce loc au terminat. Deci la Qualify, Luminozii te-a terminat printre ultimii. Peci Charles Tino. No, clar, nu. O să merg pe... O să merg pe Zeta versus Luminosity. Poate că o să greșesc, dar nu prea cred, nu știu. Imaginați-vă că am dat predict în 2 zile și 10 din 12 meciuri. Din 10 din 12 meciuri. 5 în fiecare zi. And that is a great call there as those Evo and Skellies pile up. Another Hog Rider here comes in for Pedro, but Sam ready to go with that Tesla 2074 to 17-18. Now that all cards are shown, we'll see how these two want to adapt moving forward, pushing that Musketeer forward, hoping to get Guardian or Little Prince on top, but Samuel says, I need to protect that Muskie. As he gets a second one down, no shots in and a lot on the board. 2 Musketeers are going to get taken out by 1 delivery. Miner coming in for a chip, but he's got the Ice Spear Skeletons. I love his use of that cycle. Saving those cycle cards to defend that Miner is perfect. Well, the amount that Pedro can do at the bridge with that delivery, we just saw right there. Like you said, cleaning up 2 Musketeers with 1 delivery. Then he's allowed to clean up that Miner with Skellies plus Ice Spirit. So positive trades all the way around here for Pedro as Sam is struggling to hang on. And we got an Evo Skelly battle at the bridge. You love to see it. Wow, one almost snuck over. Made it out the snowball. It does beat the snowball, but look at the Hog Rider. It's being tanked for by the Evo Skellies. Mamă, what the heck? 1284, 2025. Ce frumos ce este snowball-ul in the driver's seat. 80 seconds remain here. Battle of Brazil. Samuel just needs one really good ce giant snowball de panică din partea lui Samuel. Bine, meciul ăsta se joacă rău de tot. S-ar putea să-l bată Pedro, diferență de 800. Mai dă și oricui. Balon vs Hog Rider. Mamă, i-a schimbat orientarea. But he takes the opportunity to attack the opposite lane. There's 2 Teslas on the board though. Sam doing a great job of always keeping one up. Îl bate. Îl bate Pedro. Am pierdut și aici la basot. No, e urâtă meta actuală de pe Clash, sincer, nu-mi place deloc. Înainte parcă era mai fain anii trecuți. Connection, but look at Pedro's use of the 3-card cycle to always make sure to have multiple Teslas down. It doesn't seem like Ok, bro. Mamă! Mamă! 2 baloane! 2 balonescu și scheletonii! Bine? But look at the Guardian. Guardians have to be stopped by the Musketeer, and there goes the Hog Rider. He has enough for the Tesla now. Anti-EQ placement, but he's applying pressure, not allowing Sam to go on. And the Hog connects, and Sam knows it's over. GG, Samuel. Takes down a world champion, and then Bă, ce joacă Pedro ăla, bă. back-to-back days, and Samuel goes down. Ce joacă Pedro ăla, bă, ne-a luat țeapă și la asta să-mi bă bată tot. La Samuel. Cannot wait to see the world champ play against his rival. I mean, Mo always says it. La mulți ani, Denise, și multă sănătate, bro. Părânsulat a fost jucat la campionatul acesta? Nu cred că a jucat niciunul în părânsulat. 1100 pe modă mai am și am zis să iau Hypercharge-ul, nu știu. Nu știu, depinde cum votez mâine și câte puncte o să se dea. Cu cine ții? Clash Royale, habar n-am. Efectiv la Clash Royale mi-am luat țeapă grav de tot. Majoritatea ce am dat la predict am pierdut. Primeira pergunta. Você acabou de ir ciclo por ciclo com o melhor jogador de ciclo. Mi-a adus o pasă de fumează. Como é que você sente? 3 pachete de pe zi. Poder ganhar de jogador tão bom quanto o Samuel e ser considerado dos melhores jogadores de ciclo jogando no Mundial. Eu não tenho como expressar essa emoção que eu sinto. Are bucea mai groasă ca lui Pedro. Jogando playing cycle with the player that is considered the best in the world in that.
in the World Championship and winning. I have no words to express how that feels. Well, talk about some big feelings. You are right now just 3 match wins away from being the Clash Royale League World Champion. What are you thinking right now as you prepare for those next few matches? Você tá 3 partidas antes de se tornar o campeão mundial. O que você tá sentindo? O que você tá pensando para essas próximas partidas? Como é que você tá se sentindo? Tô muito ansioso para jogar elas e tô impressionado com o meu resultado por ser a minha primeira vez aqui. I'm very anxious to play those games and I'm very impressed with my Bro, am 871 de puncte. For playing here. Să-mi vai soarta mea. Playing here. What a golden run for Pedro and no easy out either. I mean, you talk about going, I'm gonna take it again, Rich, out of the frying pan into the fire, and you're going with... Iar pune muzică pe fundal ăștia. Surgical Goblin a fost în turneul de Clash Royale? Nu, în ăsta nu. Ai 11k like-uri, dar... Nu putem să facem 3000 de like-uri pe live-ul ăsta. Dezastru. Who'll win? Bă... nu știu ce să zic. Punem Ruben. Ruben l-a bătut pe Morton. Hai mă să vedem. 55 la 45, mamă ce diferență mică. Upper Semi, Air Surfer cu Muji, Pandora cu Pedro. Lower Semi, Lower Finals. Ciudate rău bracketul ăla ăștia. Round 2 in the elimination bracket is set and it is stacked. Wow. Ciudate rău, mi-apare 11k, e bug de la YouTube, cred că a intrat de pe alt live sau alt videoclip. Eu fost bine să avem noi 11k. And we're going to start right at the very bottom of that with Ruben and higher, which you heard at the top. Ce buton apăsați pentru mâine? Am spus echipele, nu mai repet. Sunet? N-are copyright. N-are copyright muzica de pe fundal Huawei. We saw Splash Art versus... Poate fi muzică din Clash Royale, ceea ce nu prea cred? Întrebare mă dă imediat. Până acum numai ăștia roșii au câștigat LOL? Da, bă. Și pe Brawl Stars în mare parte cei albaștri. We're out of the upper bracket. Nu e din Clash mă dai copyright? Mă așteptam, sincer. Ia uite, acum bagă iară reclamă cu muzică. You had a great day one, but he's gonna have to reset after a loss earlier today. Madalin de PSG, ăia care au câștigat primul campionat mondial, mai știi ceva? Nu mai știu nimic. Bine, s-au dus la alte echipe. Dar adevărat că erau ăia, frate, de la PSG, ăia cu Relic, cu toți ăia. Corect și asta. Hai mă frate, opriți muzica aia odată că mă rupeți. E mai fain la Brawl Stars, că la Brawl Stars te poți uita în continuu. Fără să fie muzică. Copyright. Spen și ID, mamă, și Spen, da, a jucat cu 3. Hai cu like-ul. Ia. Which card is the loading screen tips requesting a nerf? Minerul. E mim, de fapt. Cu miner.
Mamă, 74% a votat, voi vă dați seama ce mimie, de-l știu toți. Nervi miner. Yeah, and you know, you look at the numbers here, Rich, and honestly a lot closer than I would have anticipated. 45% for Hire, 55% for Ruben, and I actually think that's kind of correct. You got to give the nod to Ruben for exactly what you just talked about, being a former world champion, but I love that the respect has been put on Hire's name here. This is not a 70-30, a 75-25, which honestly I maybe would have anticipated since Hire has been kind of out of the scene for us for maybe the last couple of years-ish. Sure, and that's definitely one of those questions I'll have to answer right now as we jump into the opening game of our match between Ruben and Hire. The Ice. Altă muzică pe copyright forță. Câți ani ai făcut, mă, dar am făcut 18 ani brodere, trebuie să fac majorat. Prima altă vă mai dau prăzitulică. Is nobody knows who's deck picking with Hire or if he's working all on his own, which mamă, 72% pe Hire. Create a problem, but Ruben of course has been known to kind of go a certain direction, Andrew, although yesterday against Morton he went Miter Mortar and then he went E-Giant Bowler, two things that are not usually in Ruben's repertoire. Yeah, you know, and we saw some interesting stuff from Ruben throughout the day. I mean, we saw Hog with Royal Recruits, which is not something you normally see, so maybe a bit of trickeration there as we see Hire protecting his little prince. And a lot of cards that you would expect to see here. We got Bowler, we got Bar Barrel, and of course we have Little Prince with Evo'd Archers. Ruben's been running Bowler, E-Giant, of course, yesterday. Nerf Bowler, bro. Between yesterday's competition and today in his normal ladder and practice play, so no big surprises for me here, which raises the question, is this also not a surprise for Hire as he goes E-Giant at the bridge? Yeah, hyper aggressive here, and the thing with Ruben running E-Giant, he's only got a 50% win rate with E-Giant here in CRL, and that's a very nice NATO for him to clean everything up. Another bowler comes down to take on the other bowler, but good damage in here early for Hire. First blood drawn, and as you look at these two decks, and the Magic Archer lineup. Oh wait, excuse me, that is a două hituri, a recuperat damage-ul și l-a arcat și damage. They should do a matchup where the bowler cosplays as a Magic Archer and vice versa. I'm here for it. Hear that? Că s-a anulat legea despre cei care au 18, 19, 20 de ani, nu pot conduce mașini cu peste 100 cai. S-a anulat legea aia și e totul la fel ca înainte? Era de așteptată pana mea, de unde pana mea să-și permită. Dacă tu ai mașină cu 130 de cai, trebuie să o vinzi ca să iei cu 100 de cai. N-are relevanță. Și uneori, credeți-mă pe cuvânt, că și eu am avut carnet și am avut mașină slabă. Bă, frații mei, uneori chiar îți trebuie o mașină bună să poți și tu să bagi o depășire, să pui o frână. Păi la mașina veche pe care am prezentat-o în vlog, puneam frână și se oprea după 3 secunde. N-aveam încredere deloc să accelerez, deci de mult că nu mă țineau frânele. Trebuie să ai, frate, o mașină bună în care să ai încredere. Și dacă e să stai așa să gândești și o să decai o mașină care să fie bună, dai și o căruță de bani și îți iei și Dacia Logan. Ce afacere faci? Și gândește-te doar puțin, să zici, oamenii nici măcar o încurajează ca idee. Că zici că e electrică. Păi și electrică ce găsești tu la 100 de cai putere electrică? Că cele mai slabe electrice au 200 ceva de cai. Am terminat-o, Arsen. Bun damage acolo, frățiorul. Anything other than survive. Sudden death overtime and that death looking closer and closer. Da, mâine tot la 12 o să fim live. What was a relatively comfortable lead suddenly melts away and you see the tilt of the head there from the WEDGM former captain. Yeah, he knows he's in a bad spot here, knowing that Ruben should just go right back on offense. That's exactly what he does, and with time ticking down, Ce bătaie aici? Bună tornadă, dar nu bate arcașele sale, bate acum.
That is a nice NATO. Yeah, and you gotta imagine Ruben loves being able to keep his opponent's troops all on that side as Bowler just controls the bridge here. That E-Giant gets nowhere, and Lightning finally comes out at a very... Cred că îl bate acum ăsta Ruben. Higher sets up Bowler, 70 seconds left. Almost feels like the nail in the coffin, that Lightning, but still Higher has 1 minute to respond, and we all know how quickly E-Giant can stack up damage, but how on earth? And you see there, Ruben doing a great job, Rich, not playing the tombstone. I love varying that defense. This is what we talked about. Frumos! Pare mai bun Baby Dragon decât Guitar Prince-ul. Și cred că asta i-a făcut meciul. Bun, mă! Yeah, gets that lightning in on top, and it's a, you know, that's a credit to Higher, is, you know, Rich, because we were talking yesterday about how well Higher and even not afraid were showing the track of cycle, and Higher was ready to go with that tombstone. Frumos jucat, Ruben. Și splash acolo. With 20 seconds remaining. Tornado? Nu cred că mai are nevoie de tornado. Ah, Doamne ajută, mulțumesc. Pun 1 milion butonul, cred că pe aici, prin dreapta, o să pun cel de milion. GG Rubene, GG bro. Mulțumesc mult de tot, mersi fain. Claiming the game, de ce îmi dă claiming the game dacă nu s-a terminat? Am 916 puncte, lol. Bro, ei n-au scris, au poze cu decurile. Ce tare. Au poze cu cărțile pe foaia aia. Scoase la imprimantă. Eu credeam că le-au ei scrise, gen. For some extra damage on the tower, and you see right from there the damage just floods in. Yeah, that's a really tough spot for Higher, because you know he misses the pull with the E-Giant. He's trying to get it towards the tombstone, but it ends up kind of biting him in the butt by getting those archers even a little bit closer. So that's maybe where the wheels started to fall off for Higher, and then we know Ruben, as soon as he's got blood in the water, he is a shark. He is, absolutely, and that's what we talked about, is he's very good at understanding when to go and when to slow, and that's one of those things that brought him from his start as a young, talented player for Casito in Spain, and then all the way to a World Championship in 2020, and that's a thing that we've seen on display here in these back and forth slobber knockers that he's had so far already here at World Finals. All right, anyway, the thing about that too is when we were doing CRL throughout the year, there were moments, up and down moments for Ruben just getting a little too aggressive, and as of right now, he's got the patience that you need to be a champion. Well, here's the question: Ultima carte era Micul Prinț? Nu știu. That seems too up and down the line. We saw him go mortar miner yesterday. Do you run it back because you don't want to be predictable for who Ruben is conceptually, or do you go? Mam 18.000 de viziuni la episodul de Stumble, foarte rău de tot. A rupt topurile. Bine, că am făcut și live în același timp, asta a fost nasol. Da, o să joace și Mohamed live. Nu înțeleg, bă, ce cu YouTube-ul și cu viața în ultimul timp? De ce merge din ce în ce mai prost? Lightning? Deci dacă nu s-a văzut o carte, da. Dar de la chinezăi. Lightning era. Eu credeam că la Ruben vă referiți. Ice Spirit to open here. Ruben has been running alongside that E-Giant deck a ton of Hog in his practice. Another reason why I don't like the idea of a Hog Rider play here. Deci nici și tu acolo, bro, e greu să fii acolo. Printre ăștia. Gândește-te că Morton, care a făcut pe 2 conturi, pe 10 conturi, 20 de win-uri, n-a reușit să treacă în finală mai departe. Nu mai spama Nikita. Maybe being predictable was not the way to go here, but obviously still just the opening moments of this game number 2.
sometimes you look at some of these deck choices and you wonder if everyone knows that the internet exists, Andrew. Yeah, you know, and just to kind of add to that point for you guys that maybe you're sick of us talking about this, well, listen to this. Ruben ran Hog 40 times in CRL. The next closest deck was Wallbreakers, and that was 13 times less. That's such a wild difference, and here we go. Evo Knight to pick up the Phoenix and the Knight. Egg might pop, and just barely doesn't, courtesy of that last sword swipe. Pentru YouTube sunt începător, Marius, dacă ești începător pe YouTube, short-uri. Dacă vrei să faci treabă cu live-uri sau videoclipuri, mai bine mută-te pe altă platformă. E jale. Nu te mai ajută pe absolut nimic pe YouTube. Nici pe videoclipuri nu te mai ajută, nici pe... Sau bine, singurul lucru ce ar mai fi e să-ți faci un cont de la zero și e posibil ca YouTube să te ajute atunci la început. Gen să zicem o lună. O să te ajute o lună, o să faci niște vizionări frumoase și după aia te va omorâ rău de tot și nu vei mai face vizionări absolut deloc pe tot canalul, gen. Așa mi s-a întâmplat mie cu contul secundar. M-a ajutat, că m-a ajutat atunci am făcut reacțiile alea pe Stumble. Chiar eram și eu uimit că făcea vizionări de 2-3 ori mai mult ca canalul mare. Și am postat ultimul videoclip, nici 2000 de vizionări a făcut. Creier. Shorts-urile le mai boostează, că vor să facă concurență la Migmoc. Da, sunt foarte, nu știu, sunt foarte dezamăgit de YouTube. Foarte dezamăgit. Te chinui să faci foarte mulți abonați și efectiv își bagi joc de tine. Nu trimit notificări, trebuie doar recomandate. Înainte știai, faci 100.000 de abonați, făceai 1000 de abonați pe zi. Frate, oamenii ăia din 1000 de abonați trimiteau notificări și măcar vreo 50 sau 100 veneau și a doua zi pe live. Eu acum faci cu miile de abonați, ești nebun și nu mai vine nimeni. Degeaba faci, că nu știe nimeni de tine. Dacă n-ai un videoclip bun ca să ți-l recomande și trece prin filtrele YouTube și așa mai departe, videoclipul ăla ți-l aruncă la gunoi. Poți să te chinui tu să bagi o căruță de bani în el. Ceea ce sincer e dezamăgitor. Hira s-a lăsat. Nu să păzesc shorts-ul, nu prea am idee, am făcut unul clash și am 1900, e bine? Da, din shorts-uri poți face vizionări ușor, în orice ai posta. Gaming-ul e mort în România, nu prea mai știi ce să mai faci, aia e bela. Mamă, ce îl sparge Ruben. Mamă, Ruben pe bune că îl văd împreună cu Mugi și cu Mohamed Lai pe acolo prin semifinală, finală. E tanco, mai ales dacă l-a bătut și pe Mo și pe ăsta pe... L-a bătut și pe Morton. Na, i-a dat contră, mă, oricât ai vrea, frate. Bă, meta actuală e pe contre, bă. Bravo, mă, bravo. E pe contre, vere, ce să-i faci, ești nebun? Dacă joci perfect, ziceți mie, ce să faci? Ce să faci? Oh! Eu uite-l post. Ce zici, tată? N-aici. I-a avut Tesla pentru balon. Contra suprem. Omul, oricât de bine ar fi jucat-o, n-avea nicio șansă. Punem și noi aici niște muzică. Niște music. Punem Mainele. Mainele TV. Ia că vorbește aici, mi se pare că putem noi să ascultăm. Estuvo un mirror situación. ¿Por qué usas el dragón bebé? Cam varză asta pe traducere. Bueno, yo pienso que el gigante eléctrico con bebé dragón también es muy bueno y prefiero guardar el Little Prince para otro mazo. Since I had to beat Electric Giant, I had to use this. Electric Giant, o zis, mâncați aici gura ta. Vere, ai vreo treabă cu jocul ăsta sau ești doar acolo ca translator? Has tenido 4 victorias consecutivas.
What did you fix after losing in the first round? ¿Qué has hecho para mejorar las últimas dos rondas? Vale. Cuando yo perdí ya me quité todos los nervios y vengo ya más enfocado en jugar como yo sé. Después de losing, Electric I Giant. Stopped being that nervous and I could actually concentrate on the game. And then, do you think you made any mistakes in game number 2? ¿Y piensas que has hecho algún tipo de error en el juego segundo? Yo pienso que no, la jugué muy bien. Igual tirar un Tesla de más, pero necesitaba meter presión, así que... Dar e ușor, frate, să înțelegi engleza ca idee. Bine, oricum îi pune așa că... Dar e ușor să înțelegi ce zice, după aia să-i spui astea în limba lui. Yeah, there you go. Who I didn't see any mistakes either. to get an hours? And there's a real chance he might never make a mistake again. Let's give it up for Wallace. Hai, Samuel Basotom. Câte avem, mă, puncte? 951, lejer, băieți. Plecăm cu premiul de astă seară și de la Clash Royale. Lejer, mai joci la Mega Pig, o să joc, dar cred că pe un cont. Și mâine joc pe celelalte. Că trebuie să fie bine și la Brawl. La Brawl, la Stumble este pe pentru muzica, îmi place mult rău de tot muzica asta. Nici n-am apucat să votez, stai că votăm acum. Wallace sau... Da, Wallace, clar. E slab ardentoasă ăla. 1966 am. Wallace. Mă, dar ce meciuri mai sunt acum? Deci avem Ruben Hayer, Wallace cu Ardentoas, Adriel cu Vitor. Cred că o să câștige Adriel. Avem Mohamed Light. Și după aia încă 2 meciuri, cred că cu Aitari. Păi și mâine care e ideea? Mamă, câte mai sunt și mâine, bă, băiatule, bă. Cred că e best of 5 mâine, presupun. Și mă face ceacea. Așa, am votat Ardentoas. Și eu am votat Ardentoas și mi-am luat-o. Nu mai votez cu el. $3000 de like-uri am făcut, vă mulțumesc pentru 3K, boys! În sfârșit am îndeplinit noi suma de 3K, cred că mai greu decât ieri. Nu, ieri n-am terminat live-ul cu... N-am terminat live-ul cu 3K, deci acum am făcut 3, dar tot pe acolo e, că suntem de 6 ore și ieri am făcut live de 5 ori 99. Bro, voi observați că ne limitează efectiv? Asta vreau să vă arăt. Faptul că în fiecare zi se întâmplă același lucru. Eu efectiv, credeți-mă pe cuvânt, sunt ani de zile pe YouTube în care eu n-am mai fost uimit și mirat. Nu știu să zic, am postat un videoclip și mi-a crescut la vizionări 100.000 am făcut într-o zi, dintr-o dată am bubuit așa și am rămas uimit. Niciodată, bro. Cea mai mare uimire pe care am avut a fost la Micmoc, postând niște Micmocuri și bubuind peste noapte, făcând 200, 300, 400.000 de vizionări. Shorts-uri, când au venit shorts-urile și erau foarte populare și trebuia să postezi. Și la... În ultimul timp pe YouTube ce am mai fost la Stumble, dar tot la fel. Știam că fac vreo 50, 60, 70.000 de vizionări și după aia în timp am mai crescut. Dar nici de cum așa dintr-o dată să aibă boom. Păi frate, înainte când făcea live cu Clash Royale sau postai un episod pe timpuri, când era la început YouTube-ul, frate, era bucuria cea mai mare că te așteptai să te ai cu sufletul la gură, ia mă, să văd videoclipul ăsta a crescut, a bubuit, a făcut vizionări. Da, mă, să mai fac unboxing, Nikita, mai rău ca spam. Înainte stăteam cu sufletul la gură că nu știi când îți bubuie un videoclip. Acum știi bine. Cât am făcut astăzi? 3000 de like-uri, mâine știu că voi face un live și voi face tot la fel 3000 de like-uri, dacă va fi un live bun. Dacă nu va fi un live bun, voi face mai puțin de atât. Deja știu, aia va fi limita. Cât am făcut pe vizionări pe videoclipul de astăzi? Păi 20.000. Mâine la fel voi face, dacă postez tot cu jocul ăsta, tot 20.000 voi face. Dar nici o logică, să mai ești tu așa, nu știu.
Să mai ai și tu acea tragere de inimă, să mai ai și tu acel lucru, bă, mă omor, postez videoclipul de astăzi, îl filmez, îl editez, îl fac. De unde vrei, cât fac acum, fac și mâine. YouTube. Tot să faci. E dezamăgitor, chiar e dezamăgitor. E așa, nu știu. E deprimant, nu știu cum să vă zic. Pentru că acolo contentul e mult mai rapid și înțeleg totul mult mai repede, lumea alege timpul decât calitatea. Ușor, în prima zi am făcut peste 5K și a doua zi abia mai fac 50 cu un cont nou de YouTube. Nu poți plăti să le recomande? Ba da, dar e o manevră, cum e și la Facebook și la Instagram. Tu dacă alegi Dacă alegi să plătești un videoclip ca să bubuie, face vizionări. Nicio problemă, YouTube-ul te ajută. Normal că sunt niște vizionări fake. Îți intră la toți ca reclame, la toți creatorii. Faci vizionări 100.000. Like-uri, abonați, pauză. Nu o să faci. Faci doar vizionări. Nu te cântă cu nimic. Faci bani. Da? În platformele astea. Și pe tine te va ajuta cât timp vei băga bani. Cât timp nu vei mai băga bani, te va omorî. Nu vei mai face vizionări. Și tu dacă te-a prins în cercul ăsta de a băga bani în vizionări și nu ești firmă mare, companie mare, dau exemplu, și ești un YouTuber și vrei să bagi bani, acolo ai murit vere. Pentru că deja ți-a prins jmenul, știe că la un moment dat tu tot o să mai bagi bani, pentru că nu o să mai faci vizionări și o să profite cumva de faptul că bă, ăsta băga bani. E că nu-i mai dai așa un impact foarte mare pe videoclip, că dacă dai un impact mare, el nu mai bagă bani. Și dacă am văzut că are bani, lasă să mai bagi, să mai facă vizionări. Că îl prinde febra asta, știi, a vizionărilor. Și realizezi că nu te alegi cu nimic, că tu în loc să scoți de o pâine, tu bagi pâinea în ziua respectivă. Ca ce chestii. Te și chinui, editezi și videoclipul, faci un thumbnail bun și așa mai departe și... Sau nu știu, postezi o muzică, o melodie și plătești promovare la YouTube. Te chinui pe melodia aia, o faci cum trebuie, în studio, plătești pentru videoclip și așa mai departe și după aia tu nu rezolvi nimic. Nu te alegi cu nimic. E foarte dezamăgitor, credeți-mă. Și știu că spusese, nu știu, parcă Max și alte la un moment dat că devenise cumva nebunise de la YouTube. Cumva se simțea foarte aiurea când, de exemplu, un videoclip prindea și unul nu prindea, sau erau nu știu câte videoclipuri zilnice care după aia nu prindeau și știau, numai tu știai câte chinui ca să-l faci și să-l editezi. Pe YouTube, dacă postezi gaming și vrei să postezi zilnic, trebuie să ai nervi de fier și să fii tank. Că trebuie să te încarci cu energie, să știi sigur că eu filmez videoclipul ăsta, dar e posibil să nu prindă. Așa trebuie să te gândești. Și trebuie să faci ceva de genul, să nu stai foarte mult să editezi un videoclip, că știi bine că videoclipul pe care îl editezi cel mai mult ăla nu va prinde. Și în ăla în care nu te implici mai aproape deloc, ăla e posibil să prindă. Și e mai bine postezi, nu știu, videoclipuri cât mai multe decât să te chinui pentru unul care e bun. Da, vloguri cu editatul, cu altceva. La OG prinde brostatul și cărâul, cum explici? Păi explic că e pe afară, nu-i pe România și vorbește limbă străină. Bun minelul la bă acolo. Până acum impecabil Wallace. Poison mortal la pod. Uite ce frumos pune mortarul. Bun, mă, jucat. Te referi în România, zici tu, credeam că zici în general? Bro, crede-mă pe cuvânt, chiar dacă ești pe o țară străină, pe tine nu te ajută foarte mult. E același lucru, YouTube-ul e la fel în toate țările. Dar uite, dau exemplu la Stumblers. Sunt ăștia din Spania care efectiv rupe vizionări, pentru că s-au strâns mulți YouTuberi care postează numai Stumble Guys. Și postând Stumble Guys, există norocul
ca să te recomande foarte mult de la ceilalți și să recomande jocul. Da, dacă în România, de exemplu, nu mai postează nimeni decât eu, Clejual și Brostas și chiar și Stumble Guys, la cine să mă mai recomande la altcineva? Nu mă mai recomandă la nimeni, trebuie eu să am oamenii mei și să duc alți oameni noi. Că nu mai pot să mă mai recomande la careva dacă nu mai postează nimeni. Cam așa merge algoritmul. De ce credeți că nu dau nume, posta cu Skibidi Toilet, cu WC-ul, cu Ohio și mai știu eu ce altceva? Că s-au copiat unul pe altul cu Ohio, că efectiv se recomande ideea Ohio-ului de la unul la altul. Asta e ideea YouTube-ului. Mai pe scurt. Trebuie să copiezi ce face alt care îi merge ca să-ți poată meargă și ție. Să-ți meargă. Mamă, balonul ăla ce zice, bro? Uai, lele, un singur hit de la balon, ar ca așa un hit? 1012, bro, fii atent că vine pe Stella Dentos. Nici o tactică n-are omul meu. Sheesh, bro. Poison. Mamă, și left-ul. No! No, Alas. Mamă, ce de cancer a avut ăsta de încolo. Vreau să-i fac o poză de el. Balon cu moncă față, cu arcașe. A avut ceva bomb tower sau ceva sau nu? Probabil Luca, nu știu să zic. Deci la cu Ohio. Many cards available when Clejual was first. 42. Mamă, să prea bun. Mult prea bun. Cred că am terminat. 991 am. No way, bro. 991. Ia mă, cum era decolul. Da, am avea bomb tower. Frumos. Frumos juca, bă. Ce vorbești, bă, ce presiune. În afară să-mi plătiți mai bine și își permis să plătească promovări și să le rămână și bani. Bă, Răzi, crede-mă, nu să plătești promovări, dar să plătești un editor, să plătești o persoană care îți face munca. Tu ai venit frumos, ai filmat și pe alaltă plătești și îți face toată treaba. Mi-ar prinde bine. Dar nu știu, să fac măcar 100.000 de vizionări pe un videoclip. Și se pot permite editor și cel care face thumbnail. Atunci da. A apărut jocul ăsta gen Skibidi Toilet, s-a stricat tot. Se uită toți copiii astea și e ciudat. Păi te dau un exemplu. Dacă o să vină din nou jocul, că am înțeles că o să vină, nu știu, al treilea joc sau nu știu, de ăsta de... Cum se numește? De Huggy Wuggy sau cred, ceva de genul ăsta. Vedeți cum iar o să fie pe YouTube, iar numai Huggy Wuggy. Nu mai știți când era cu Huggy Wuggy cum se posta în prostie ca să se recomande de la unul altul, pentru că era jocul foarte popular chiar și afară. Huggy Wuggy s-a cerut, Huggy Wuggy se posta. După aia a venit Skibidi Toilet, Skibidi Toilet a apărut, Skibidi Toilet se posta. În continuu. Poppy Playtime, așa, frate Robert, Poppy Playtime. Asta e, asta trebuie să faci pe YouTube. Tu nu poți să fii acum, de exemplu, Clejual lui este de că lumea și pământul, să vezi un YouTuber foarte mare, acum că se apucă de Clejual și face 100.000 de vizionări pe România. Dacă acum se apucă un YouTuber din cei care suntem acum cu gaming pe YouTube în momentul de față și se apucă și postează Clejual și face 100.000 de vizionări, are tot respectul meu, broadere. Tot respectul meu, nu am ce să zic, efectiv. Nu ai cum. Că nu te lasă YouTube. Oricât de mare ai fi, tu să ai 5 milioane de abonați. Ai postat alt joc care nu e în trend? Salut, nu se uită nimeni. Și nu te recomandă mai departe. Că știți care e faza? Că vine unul care e obișnuit cu Poppy Playtime și vede că ai postat Clejual. Și tu chiar și îl păcălești și zici că ai în titlu Poppy Playtime, dar tu de fapt joci Clejual. Intră, se uită 5 secunde, 10 secunde, vede că nu-i Poppy Playtime, a ieșit. Pe tine te arde la YouTube. Că YouTube-ul vede faptul că
nu e jocul respectiv. Și dacă omul a ieșit și a fost păcălit cumva, adică gen e anti-clickbait, a ieșit și salut. Acum nu mai merge cu clickbait-ul, de asta și de asta vorbisem și cu Marius cu Slader. A mers cât a mers bine cu clickbait-ul, frate, dar acum nu te mai lasă YouTube-ul să faci asta. Înainte, dacă puneai un thumbnail, bro, făceai vizionări. Că treceai publicul. Acum degeaba poți să faci un thumbnail să pui, nu știu, că primești pe Clash Royale cea mai naiba carte gratis sau pe Brawl Stars. Că tot nu intră lumea. Poate intră la început, dar după aia la final o să iasă. Că nu mai... o să mai fie recomandat videoclipul respectiv. E cumva cu minciună și... vede că publicul nu stă. Cu girafa dacă ar face ar face? No, niciun caz. Niciun caz. Yeah, he's going to take it only takes 1 year, so they're pretty close, almost tied 21-14 to 21-31. 996 de puncte am. Prost 4 puncte mai am nevoie. Boturile la Brawl Stars nu știu când se deschid. Dacă face AI cover, atunci ea trebuie să intre. Da, nu știu ce să zic. Ia-ți-mă pe cuvânt, nu știu, cu YouTube-ul ăsta în momentul de față. Nu mai eu știu cât am muncit și cât m-am chinuit și de asta nici nu vreau să mă las așa de ușor. Dar de-ar fi acum să mă apuc de YouTube de la zero, pe videoclipuri, live-uri, cu siguranță n-aș mai face-o. Să vorbesc în modul cel mai serios. Pentru că nu ești ajutat și muncești degeaba. Cred că mai degrabă m-aș apuca pe mic moc de ar fi cu live-uri. Te ajută mai mult să te bage pe for you. Just the massive blows being delivered back and forth, and that's what these two decks do. Fără poate iar am de toas pe Wallace, nu vine să credeți ceva. Bine neba că am terminat cu recompensele, ești nebun. Doamne, deci meciurile la Clash Royale sunt cele mai de rahat posibile. N-ai putut să dai și tu un predict sigur pe un jucător. Cine îl bate pe celălalt, îl bate celălalt care a fost slab și numai așa. Ferească Dumnezeu. Te-a dat contra, bă, Wallace-ului. N-are cum să oprească la Giant, cu de tornadă. Na, GG. Doamne, eliminat Wallace, bă, incredibil. De Ardentoas, frate! Că pe Ardentoas cred că l-a bătut cu 2-0, parcă Mugi, nu? Hai că e bine cu muzica asta. Dacă am 235 de puncte, am 6 să fac 500 până termină finalele la ce, la Clash Royale? Nu știu ce să zic. Cred că singura modalitate ar fi pentru tine să votezi și tu. Să votezi la Clash of Clans, ca să te ajute. Da, e ok. Mugi mi se pare cel mai constant momentan. Da, da, da. Cred că o să se bată Mugi cu Mohamed Light în finală. Deci avem Ardentoas, Adriel se joacă acum. 4 meciuri doar. Bun. Deci Adriel câștigă, Mohamed Light câștigă. După aia încă 2 runde, nu înțeleg ideea acolo. Cred că din câștigători s-ar putea. Ana, banda că era... Dar chiar bă, și ăla e șmecher. Noi votăm și noi? Da, așa, să vedem ce vine ca să votăm. Pam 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 pam.
Câștigă Crazy Recon finale de Brush of Stars cu siguranță. Nu cred că vor avea nicio emoție oamenii mei. Surgical? No, mai s-a lăsat Surgical Goblin. Aici votăm Adriel. Mamă, că sunt pe Vitor. Bro, mie mi se pare mult mai bun Adriel, nici nu mă interesează, că e așa. La ce s-a votat zilele astea pe Clash Royale și cum au jucat-o. Oricum mi-am terminat, bro. 1000. Trebuie să-mi dea gemurile, bă. Dați-mi gemurile pe joc. De ce nu mi-apare, bă? Bă, mi-ați furat gemurile, bă, firoța mea, bă. Să-mi dați gemurile. Pentru mâine la Brawl? Eu zic totuși să așteptăm până mâine și vă zic mâine ce votăm. Nu cred că s-a dat drumul la voturi, a? Încă. Tu cu 1000, eu cu 80, că de-abia le-am descoperit. Da, bă, Alexe, dar nu pierzi mult. Pierzi o legendară, 250 de gemuri. Ești din Brașov, Steve Severin, bro. Plictisitoare finale de Brostas, fiindcă câștigă echipele unde sunt Sit Tempo și Tensai. Corect. Înainte când intram pe YouTube era full Brostas și Clash, dar acum mai bine nu m-am uit la ce e în trending. Bro, eu vă zic doar un lucru. Unde sunt youtuberii care spamau efectiv Clash Royale și Brawl Stars în trecut? Unde sunt? De ce n-am mai postat? Pentru că au postat pentru trend. Simplu. Adică au fost în trend jocurile, au postat și ei ca să facă și ei vizionări și abonați. Am venit Stambolesul, l-am adus în România. Eu cu Nin, în mare parte. Și știți bine cei care l-ați pe Trovo, că am făcut o idee și am zis, bă, trebuie neapărat să luăm un joc ca să-l creștem. Că știu că murise atunci. Cred că da, trend, ai șanse mai ales mâine, nu mai spama. Vorbisem atunci, făcusem o chestie de asta pe Trovo și ziceam, bă, trebuie să aduce neapărat un joc în România care să băbâie iar. Și am adus Stumble-Guys-ul, am tras pe Stumble-Guys, l-am asociat ca fiind Brawl Stars 2, cu opening la roată și așa mai departe. Și l-am crescut. A venit în România și Stumble-Guys-ul a băbâit, s-au apucat toți să posteze. Acum nu mai postează nimeni Stumble-Guys. Ca idee, adică să vă dați seama. Că efectiv pe YouTube-ul românesc ne luăm unul după altul. Ca să poți supraviețui și să trăiești. Nu poți să vii tu cu o idee, cu un joc, să zici că faci content pe el. No. Boboman, mersi mă pentru abonare. You know, Vitor 75, multiple time world champion. It is the lower bracket though, it is an unfortunate circumstance as potentially. Pe 2 ani de pauză e total alt joc. Da. Mai ales Evo le-au schimbat complet jocul, bro. Da, exact, Grigore. O să mai bubă YouTube-ul la GTA 6. Deci ascultați-mă ce zic. Când va veni GTA 6-le, o să vedeți, cred că și pe Mă salutasul că o să se apuce de GTA 6 pe YouTube să posteze. Peste tot o să vedeți numai GTA 6. Ăia care se jucau Roblox, care se jucau Minecraft și mai știu ce ceva, toți GTA 6. Pariu pe cât vreți voi. Uite acum, luați momentul ăsta din live și puneți-l în ramă, puneți-l când o să vină GTA 6 să vedeți dacă o să fie așa sau nu. Că toți o să se ocupe și o să se apuce de GTA 6, de nu o să posteze, cred că și când se duc la baie și se cacă GTA 6. Să arate top mituri din WC-ul GTA 6. Da, să vedeți. Să vedeți atunci nebunie.
că o să stăm foarte mult fără un joc anume care să bubuie în România și o să fie foame mare. Și când o să fie foame mare, o să se apuce toți de ce va fi în trend. Și altceva mai mult mai în trend decât GTA 6-le n-are cum să fie. Să fie un joc mai așteptat decât ăla. GTA 6 vine după Clash Royale 3. Dacă revine Vâlpița și Viorelul pe YouTube. Bă, nu știu dacă Vâlpița s-a recăsătorit sau e cu altul și de ce am văzut și că Viorel ar fi murit. Și dacă mai ai vreo șansă să mai revină ea. Dar aia e. Totuși nu e nimic greșit în asta, corect, Andrei? David Messi pentru abonare. About why we are seeing mortar so often, because you were talking to me about it earlier today, and I thought it was incredible insight. Content era înainte pe Clash din 2021, au început cu supercărțile, după cu evoluțiile au lăsat și din 12 cărți pe an au ajuns cu 1-2 pe an. Da, pentru că știi care e faza? Că știți bine că mie nu-mi place să laud și mie îmi place mai mult să critic și sunt realist. Pe Brawl Stars au făcut efectiv ca un abonament lunar de acum din 2024 să poți băga și să poți lua câte un brawler maxim pe lună. Maxim un brawler pe lună. Asta e în capul lor. Și ce mai bagă pe lângă mape noi, readuc alte mape, bagă skin-uri ca să facă bani și așa mai departe. Pe Clash Royale, da, și-au băgat hypercharge-uri. Pe Brawl Stars, în momentul de față, ce o să fie content și o să rămână content cu hypercharge-uri până o să vină toate hypercharge-urile pe toți brawlerii, ca să le bage pe joc. După aia probabil să se gândească la 3 la Star Power sau la ceva, un extra abilitate ca să nu le moară jocul. Ok, am terminat treaba cu Brawl Stars de viitor. Clash Royale. Pe Clash Royale oamenii mei au băgat evolutionuri pe cărți și sunt doar puține evolutionuri, adică gândiți-vă, sunt 100 și ceva de cărți în joc. Doar imaginați-vă. Câte un evolution pe lună și cărți o să mai bage, cred că o dată la 2, 3, 4, 5 luni o carte. Habar n-am. Pentru că s-au gândit și ei, bă, ce facem? Noi trebuie să facem bani. Cum putem să facem bani? Într-un mod cât mai ușor. Cum putem să facem într-un mod mai ușor? Păi avem deja cărțile, le dăm un remodel și punem că sunt evolutionuri. Și asta lansăm în fiecare pes ca lumea să cumpere evolutionul respectiv în fiecare lună pe cartea respectivă. Și evolutionul respectiv e posibil să-l facă foarte OP. Uite cum sunt arcașele, dau exemplu, ca să te oblige să le cumperi și să facă bani, simplu, cu un singur evolution pe lună. Pentru că au realizat și faptul că, bă, stai puțin, noi avem PES-ul, dar PES-ul nu-l cumpără lumea. De ce? Pentru că dă aceleași recompense și dacă ai contul maxat nu te mai ajută la nimic. Ok, pentru Evolution va cumpăra lumea. Și ce s-a întâmplat? Evolution este doar pentru comune. Zici tu că nu o să fie pentru celelalte. Ia uite mă, gemuri! Mi-a dat gemurile, bă, în sfârșit! Mă mir. Oricum nu-ți face griji că mereu o să fie un joc care o să fie în trend, o să moară și românii tot o să posteze? Da, dar nu o să prinde la toți, bro. Chit că o să fie un joc în trend, nu o să prinde la toți. O să posteze toți, dar nu o să prinde la toți. Sunt oferte de Black Friday pe Stumble, să le cumpăr acum sau să mai aștept pentru alte oferte? Băi, o să mă bag să cumpăr. O să fac un episod să le cumpăr, mai ales oferta aia de pe site. Aia cu skin-ul ăla, cu gemuri, cu 20.000 de gemuri. So yeah, we have Mortar out, Mortar Miner out of the way, and then Miner Wallbreakers out from Adriel. We saw Vitor, I believe he was running a E-Giant Lightning, or maybe it was Goblin Giant Lightning earlier today, so we could see him go. Nu mă interesează, poate pe voi dacă vă ajut, dar am 1000 de puncte, am deblocat tot. Da, ăla e juicy. N-are cum să bage pe legendare epice sau rare, gândește-te la Evolution pe Hawk sau mini pe cap. Ce are, bro, Luca? O să bage pe toate cărțile, ascultă-mă ce zic. Ce are? Crezi că nu poate să bage pe alte cărți? Evolutionuri? Să se gândească la ceva?
Ia uite cum vine pe joc. Recompensa. Și spune, we got something for you. Ok. We got something for you. Ok. Ok. 5924 de gemuri a făcut. Cut. Easy recompense. Am rupt. Chiar și Dani a recunoscut că de când cu Hypercharge-ul a uitat de alte chestii, că gearurile mitice poate pe viitor o să revină în jocul cu introducerea lorului cu chinezi și Star Park. Cred că da, Bogdana. Predicturi avem mâine pe Brawl? Nu, n-am făcut încă predicturile la Brawl. Furnitul nu a murit așa de mult. Deci ascultați-mă ce zic. Ca Supercell-ul să fie o companie bună din nou, trebuie să scoată un joc nou. Cu Brawl Stars și cu Clash Royale nu o să mai fie nimic la început, doar pentru noi cei care ne-au prins în febra asta a jocului și încă mai tragem de el că ne aiurea să ne lăsăm de conturi și că ne-a prins febra asta să-l înțelegem, știi, jocul. Dar care vin copii noi și vin copii mai tineri, nu o să înțeleagă jocul ăsta pentru că sunt foarte multe, bro. Sunt foarte multe cărți, foarte mulți brawler, evolutionari, e foarte greu pentru ei să le înțeleagă acum. Cei care sunt mici, nu o să se apuce de jocul ăsta, vă zic eu, pe lângă faptul că trebuie să bagi o cărță de bani să maxezi cărțile. Și se bazează pe noi ai vechi, fac la bani căcălău. Că știu că n-avem cum să ne lăsăm peste noapte, sau dacă ne lăsăm, nu știu, poate dacă primim bani sau orice altceva. Ce ne trebuie nou acum este ca să vină alții din spate, noi, e să scoată un alt joc de la zero. Cum ar fi ori Squad Busters-ul, sper să aibă succes, ori Clash Mini ăla dacă îl face global. Dar Clash Mini acum, în decembrie va veni update-ul și o să mă apuc și eu de el să vedem dacă o să merite. Căci că o să fie free-to-play, jocul și nu mai e pay-to-win. Nu știu, o să încerc să văd dacă va prinde. Dar cred că încep prima dată pe Mimoc, pe YouTube, sigur nu va prinde. Poate un videoclip să zic că asta e nou joc de la Supercell, Clash Mini. Da, nu cred că o să am vreo șansă. Mamă, ce Royal Gospel. Russia Oro avea potențial, n-avea, bro, n-avea. Făceai aceleași lucruri și te băteai cu NPC-urile. Puneai efectiv o bază, o setai și gata. Bro, uite, eu cel puțin nu pot să înțeleg cum judo slot ăla de afară face sute de mii de vizionări, milioane de vizionări pe Clash of Clans. Fere, eu nu înțeleg Clash of Clans. Să stai cu zilele, cu săptămânile, să faci un upgrade la Town Hall sau la nu știu ce, la ce construcție, mi se pare insane. Bă, urăsc și nu mai vreau să mă mai apuc de vreun joc din ăsta de NPC-uri, bro, care trebuie să stai cu zilele și cu orele să construiești o bază. Deci, pe bune. Nu o să mă mai apuc de așa ceva, never. Mai popular Clash of Clans decât crede-mă, da, și nu știu cum. De Clash of Clans au cel mai mare venit, că înseamnă că joacă oameni mai maturi, mai mari, care la fel i-a prins și nu poate să se lase de joc. Altfel nu pot să-mi imaginez. Clash cu ăsta avea potențial, dar... A, dar și încă o chestie. Știți ce am pățit? Că na, știți că noi suntem creatori și ne dau content. Au șters grupul de Clash Hero. A fost dezamăgire pentru mine când am văzut, dar înseamnă că cred că nu se mai lansează Clash Hero. Cred că au renunțat la el. Bine, nu e ca și cum Clash Hero ăla era un fel de Minecraft Dungeons. Dar mi-e dăsit de gemuri pentru presul viitor cu bulgăre. Cui să dau Navi? Mamă, ce bine a pus acolo recruții. Uite, e popular încă. Corect și asta, dar cu sezonul ăsta de OG. Going to be taking out the recruits there. We do see another counter push. You have to remember, Adriel also has his Evo Roll Giant mișto și de costuia. Cu recruți și cu... Chiar îmi place decolul ei. Dar cred că aș fi văzut mai bine în loc de Wall Breakers. Nu de Wall Breakers.
E Giant Skeleton, dar așa are și el Giant Skeleton. Nebunia lui. Aș mai fi văzut în loc de Mighty Miner mai bine Skeleton King. Ce-o fi ultimul spell? Aș fi văzut? Fireball, ok. Hai să-i fac o poză. Șmecherele. În loc de Mighty Miner, măcar un Skeleton King. Uite că l-a bătut cu Royal Giant, nu? Insane, 1-1 scorul. Da, nu a câștigat Adriel primul meci, l-a câștigat Vitor. Hey, my opponent doesn't have a building. I can go in with the Evo RG whenever I want to, as long as I play, you know, slow. That's the name of the game with Clash Royale. Patience always wins. Omul nici măcar n-are foaie, frate, știe decule din cap, ești nebunie creierul. Predict la Brawl, nu știu dacă să dăm predict de astă seară sau să dăm mâine pe live. Chiar nu știu. Yeah, Evo RG, I'm glad that it's back in the meta. I mean, it's unfortunate that it has to be because bowlers Mâine pe live e mai safe. But still, Evo RG, it's a fun card to watch. There's so many opportunities to place it down on the board. I love seeing quick cycle decks, and that's what we always get with those RG decks. Royal Giant, the other thing is metas in Clash Royale are always changing. And that's what's happening right now. We see both of these players preparing their next set of decks. They need to not only be preparing for what they think their opponent could play, but also taking into account and realizing all of the different cards that they have used so far to get the most value in their deck for Game 3. Yeah, and right now we're a few seconds away from game number 3. Wow, these are great cameras. Shout out to the camera crew right there, doing a great job. And yeah, game number 3, everything on the line. What was it, $10,000 for winning just one game at this point? One game at this point, and then you get an extra boost of cash once you get around the 1st through 4th placement. You know, I gotta ask Rich, what do you think about that last game? We have you up here, I gotta ask you a question. Yeah, I mean, it's exactly what you Da, mâine tot la 12 vom face live. Că atunci încep ăla de la Brawl Stars. Was there, he took it, and more importantly, it seems right now this is just game 1, Vitor establishing, asserting dominance, if you will. Shout out Jake in the crowd, and other way for Adriel game 2. And it sounds like the game is ready for game number 3, so we're gonna hop straight into it. Let's do it. Tum. Ce țipul ăla, lol. Crowd asking where the Sparky is. Who knows? We might see it in this next game. Ice at the bridge. No Sparky from Adriel. Ce voturi bag ZIUA 3? Cred că o să spunem mâine voturile. Nu cred că le spunem astăzi. De fapt pot să le spun și astăzi, dar cred că votăm mâine în timp real, că na, sunt mai mulți pe live și o să le vadă, așa mă repet de fiecare dată. Wow, and missed arrows. This is such an important moment because that one. Bro, a ratat arrow-urile, nu te cred. S-ar putea să vină cu push, cu Hog Rider. It could be a little bit scary for Vitor because it might mean a king tower. Fii atent ce-l pedepsește, bă. Yeah, right there, mini pack up plus snowball going to be able to clean everything up nicely, but this firecracker, I mean, this is one of those interactions. Și l-a pedepsit doar că a ratat niște săgeți, ați văzut? 10 seconds into the game, and you have to pay for that for the next 2 minutes. Yeah, and Vitor was not able to get that King Tower activation, so maybe he can get it later. Having King Tower activation this early would be so nice versus a Hog Rider deck, though. So Vitor, 2 cards left. De Fortnite săptămâna viitoare. Crazy's giant graveyard, giant bowler graveyard. We haven't seen anything like that so far. I mean, we haven't seen a lot of zappies, we haven't seen a lot of bowler. Well, we have seen that. But yeah. I'm gonna make a bold prediction here, Josh. Okay. Două hituri. Ce are la avere? Graveyard sau Giant? Mini P.E.K.K.A.
I mean, it's crazy say, Giant but you Graveyard. called as well. Giant Graveyard, Inferno Tower, ready for the defense. Does he have the Earthquake? Băi, ce contra i-a dat Adriel. S-a terminat, bro. S-a terminat, efectiv. Doamne! Viitor, îmi pare rău despre tine, bro, dar ți-a dat contra mare, Jego. Bine, mie îmi convine că l-am votat, dar... Mamă, ce contra are, frate, l-a bătut rău de tot. Inferno în meta actuală, de ce eu juca Inferno? What the heck? Și la nici n-are Z măcar. Unde? Na, Clișel e urât, frate, multe de față. E doar de contră și atât. Și că se joacă Cycle vs Cycle mai e și de skill. Mare mi-ar fi mirarea să-l bată Viitor cu asta. Chiar mi-ar fi mirarea mare. Dar e contră mare, sincer. Uite. Tank Adriel ăsta, chiar îmi place când joacă. The other thing I have to mention is Adriel's building of choice. That Inferno Tower is making it so hard for V to attack. He does not have a reset other than the zappies, but realistically those zappies... Bă, și culmea e că n-are Firecracker Evo, are decât Night-ul Evo. Na, n-ai nicio treabă, că dă arcul Evo. Giant Snowball. Bowler is not enough to stop this Hog Rider. Will the snowball be noble? Not Hog GG, Rider bro. with another shot. Are you kidding me? Giant Snowball ca să dea hit cu Hog Rider-ul, că știa că altfel n-are nicio șansă. Bun gândit de Costa, îmi place. De fapt, pune și la asta de aici. Bun Giant Snowball să dea hit, nu? Frumos, bă, frumos jucat. Ce v-am zis? Bro, ce v-am zis? Cât de bun să fii să poți câștiga când efectiv ți-a dat contra la deck. Și acum vă spun o chestie, fiți atenți aici. Și le spun e vina celor de la Clash Royale. Vina celor de la Clash Royale. Pentru că în momentul de față sunt doar câteva deck-uri care sunt meta. Și unele deck-uri care sunt bune dau contra la alte deck-uri. Și uite așa, numai așa se dă. Contra la alt deck, contra la alt deck. Ați văzut când am jucat și noi pe live și la challenge-ul de 20 de win-uri. Că ce băteam eu, mă bătea el alt, că îmi dădea contra specială. Că-s doar câteva deck-uri. Oamenii mei au câte cărți, frățiorul meu. Stai așa să vedem. Deci au în momentul de față 110 cărți pe joc. Din 110 cărți cred că se joacă maxim 30 de cărți. Unde sunt celelalte cărți ca să mai joace și lumea? A jucat omul meu Zepiz. Niște cărți off meta și și-a la bătaie cu el. Dacă oamenii nu încurajează, nu încurajează decât anumite cărți. Clash Royale-ul e varză pe balance change, varză. Pe Brawl Stars e măcar mai ok, că brawlerii sunt egali, dar pe Clash Royale sunt niște cărți pe care nici nu trebuie să le joci. Uite, dau exemplu, hai să vedem. Scarmin n-am văzut absolut deloc. De Scarmin n-am văzut mai deloc. Bun. N-am văzut Logbait, adevărat, prințesă, nu prea mai văzut. N-am văzut Bomber. N-am văzut... Ia să vedem. Barbari. Hoardă, decât cred că o dată sau de 2 ori. N-am văzut Ice Golem. Mega Minion nici nu mai zic. Elixir Golem nici nu mai zic. Valkyrie cred că doar una am văzut. Mini P.K. am mai văzut. Better Ram varză. Zepis varză. Fly Machine a mai fost. Better Healer varză. Fonens varză. Goblin Cage a mai fost. Wizard varză. Mamă, Mohamed Light. Mamă, ce meci! Mamă, ăsta e șmecher rău de tot meciul ăsta, băieți. Mohamed Light vs Samuel Basoto. 76% pe Mohamed Light. Pompă n-a jucat mai nimeni, Barbarian Hat mai nimeni, Rachetă nimeni, Trimaschi nimeni, Clonă nimeni, Guards nimeni, Scarmi nimeni, Hunter am mai văzut cât de cât, Goblin Drill pauză, Witch pauză, Prince, Executioner,
take that driver's seat. Ce Skeleton P.E.K.K.A nici nu mai zic. So perfect the way he played. Yeah, I think I was lying Doamne, au earlier fost when niște I cărți said pe care you nu make le-am a văzut, mistake frate. within the first 10 seconds, it affects the game for the next minute. He made a mistake in the first 10 seconds. N-aș pe oricum nu se mai joacă de fan. Banii la putere, corect, corect. Talk to us about this match. Well, one more piece from that last game. You have Giant, you have Bowler, and you're facing an Inferno Correct, Tower, bro. which we have not seen much Inferno Tower yet this weekend, and Adriel pulled it out at the În exact momentul de right moment. față, But speaking of the exact right moment, let's go and take a look at a big banii moment fac from totul. game number 2. N-ai puțin sănătatea că nu poți să cumpere, dar cam totul, bro. Muzica, am și uitat de muzică, să nebunesc. Sper că nu mi-am luat copyright. Ia să văd, mi-arată și mie în timp real ceva. Dacă are sau nu copyright. Că cred că ne-am dus în cap. Bă, încă pare activat. Încă pare activat, deci... Da, bine, depinde să vedem după live. Ba, piciorul. Nici că aș mai putea ca să mai editez, care peste 6 ore live-ul. Ai. Bine, aș vorbi cu Shara Clejual, cred că să-mi scoată. Numai să nu fie alte melodii de la alții, gen împrumutate. Că mi s-a mai întâmplat la Brostas în trecut și am vorbit cu Dani. Predicții la Brawl nu le-am dat încă. Le dăm mâine pe live la fiecare match, la fiecare echipă mai bine decât să le dăm acum, că suntem puțini și o să mă întrebe până mâine o grămadă. Pompa nu prea mai e jucată. Mohamed ai bro, meciul ăsta e șmecherău. Aș fi vrut să-l mai văd și pe Morten măcar. Stau refresh. And so yesterday, us two on the desk, we were blessed with 1700 de puncte la Brawl, oare fac 3000 mâine? Da, lejer. Că o să fie 7 meciuri. 7 meciuri, dacă se dă câte 200 de puncte pe fiecare, vin 1400 de puncte. Și MVP-uri, 700 de MVP-uri, ei sigur. 700 de puncte. Deci, lejer. Mohamed joacă cu Pufoica pe el? This match, the reason why I got to say that is because Semnul did beat Mohamed Light in the Săptămână sau Tribe? Tribe-ul, clar. final monthly finals, not once but twice. And we talk about Semnul's win rates skyrocketing ever since the evolutions got added. Mode Lights going down a little bit, but even then, after saying all this, Mai dă frate și la Brosa să vedem, bro, Navi Wico. Tu ai fost pe live-ul ăsta, ai văzut ce s-a întâmplat? Că s-a terminat Brostasul și că am rămas doar cu Clash Royale. Mâine la 12 mai vine Brawl-ul iar. Just, I mean, they've been on the live stage over and over again, and yeah, I mean, one of these players is going to walk away a winner, and let's find out now. Game 1, let's start it. Nu mai fost scuze pe și atunci?
Am omis ca să pun și acum pe o muzica. Very rally, and I love to hear it. This is a monster matchup. Mohamed Light with 87% win rate versus Samuel Bosoto's 77. Let's see how this match shapes up. Maybe a bit of a mirror to start. You know, Cycle could be anything, could be Miner, could be Hog, but it looks like Mo is using Royal Giant. Juicy, if I go like 40 seconds without commentating and I just have my mouth open, just give me a slight nudge. Make sure that I'm actually, you know, still with everybody else. Royal Giant Phoenix Fisherman at the bridge to start off Bomb Tower. Și agresiv Mohamed Light, nu te cred. I can't help but think that was a mistake. Is Mo Light gonna win this match already? Right there, Monk able to get the RG down, but the Phoenix is going to be able to Nebun Mohamed Light. take everything out. Mo with a brilliant start, only giving up a slight damage, and Bosoto Adevărat că a venit cu pufaica pe el. forces out a snowball as well. Mohamed Light in a brilliant spot right now. This is exactly how he drew it up. Bosoto on the other side, probably pretty upset. Yeah, I can't help but wonder about that bomb tower placement. Everything's settled though. After everything, Mo Light, Sim, they're both about even in elixir, but Mo having a very solid damage lead. Not to mention, Mo also having the Evo Royal Giant. Ăla are miner să ai că ăsta are Royal Giant, e tank omul pe Royal Giant. Interesant. Wow. Bosoto thinks that it's the perfect time to go into. Archers are going to take out the Phoenix all the way. This is going to be a balloon on tower. Mo taking a ton of damage right now. That's going to get another shot. No, wow. Bosoto not able to get the third shot from the balloon. Ce tactic are în el, vele. Făi ceva la Royal Giant cu Rage, ești nebun. Bă, criminal decul lui Mo. Și care e următorul spell? Lightning? Fireball? La Mo? Vreau să fac poză la ambele decuri. Dar nu înțeleg aici care e ultima carte, probabil Fireball. Mamă, ce predicție a dat acolo. Da, mă, Fireball are, eram sigur. Brilliant, bro. Na, câștiga meciul. Rubbing his hands together, he knows he's got this win in the bag. Yeah, that was a lot of great plays in a row from both of these players, but right there, the Loon. No, e campion mondial, frate, Mohamed Light ăsta, pe cuvântul meu mare. Ăsta Mohamed Light la Clash Royale e cum e mâine la Brawl Stars Crazy Raccoon, sau cum a fost astăzi. Mă miră faptul că a pierdut la Air Surfer prima zi. Dar s-ar putea să mai joace Mohamed Light astăzi o dată. Să-l mai vedem. Păi gândiți-vă doar puțin. Mohamed Light ăsta mi se pare că postau ăștia pe Mimog la un moment dat, că a terminat într-un sezon pe primele 3 locuri el cu toate cele 3 conturi ale lui. Gen locul 1, 2, 3 global. Cu toate cele 3 conturi ale lui, ești nebun la cap. Gen, be insane în pana mea. Numai cât joci pe un cont și stai în matchmaking, da bani pe 3 conturi. Luminozity Gaming sau Zeta Division, aș miza pe Zeta Division. Primele 4 au fost, nu 3? M-au avut de 10 ori top 1 global. I don't think that it's the nerves that are getting to him, but you have to wonder, why is he making these mistakes right now? It's tough to say, you never know. Mo Light, though, on the other hand, really taking advantage of those mistakes, and that's what he does best. Mo Light, you know, he has a great micro, he has the great macro gameplay, but he also is so good at getting a damage lead and just... Yeah, right here we're seeing a lot of balloon. Eu Pedro da și Pedro jucător bun. I mean, no, because then the E-Giant NATO is going to be able to... I'm just surprised to see Balloon be played by so many of these pros. It feels like a lot of these pros, they think that they can play every single deck perfectly, and I think we're seeing that, you know, you really have to practice. You really have to get the reps in sometimes.
I think the other thing to mention is that Monk, we've seen so much Monk today and it seems like it never works out. Players have really done a great job of adapting to the Monk throughout lifetime. And as we saw at the end, pulling the Monk backwards away so that it cannot tank for the balloon. That is something that happens so much. The game 2 is ready. Let's hop straight into it. De la extragere? L-am trimis, dar e weekend, probabil luni o să le primești. Că ăștia nu lucrează în weekend. Instead, we see some hoggy Q from Sam. Earthquake doing fantastic here. Mo with the bomb tower plus Evo Archers. I would love to see a hoggy Q Miner matchup, but it is going to be Miner Poison versus hoggy Q here. Ready for this big word? I'm ready. Mo given an inquisitive look towards his screen after seeing what he saw. Ochelarii făcut la Mo. Yeah, I started off strong and then I struggled. I was so excited about using the word inquisitive. All right, there we go. 45 seconds into the match. Basoto going to be running Hog EQ. And Mo using the minor Monk Loon. We're just seeing it from so many of these players. Loon Guards, bă, primele guardsuri de astăzi. Everybody thought that it wasn't. That's just what Mortar likes to do. It likes to scare you, make you think that it's not going to get pulled. Okay, another big thing to mention here. It is Balloon at the bottom from Mo, Hockey Q from Sam. We saw a similar. De cât se joacă balon cu Monk, nu mi se crede. Dar bine are logică ca să dea contra la Little Prince. The other thing to mention is Sam Obasoto Guards-uri. using the Little Prince. Miner doar. Only be on the board once at a time. So later in this match, a Monk plus Balloon combo. Cycle versus Cycle, o să fie interesant. Yeah, that's a really good point. He can't cycle it willy-nilly. He's going to struggle. I mean, it's potentially he can, because potentially he can go in with the mortar plus the ice spirit and it should be able to defend, but Basoto is going to struggle. He's going to always have to be aware Tribe sau of SK, how aș both of miza these pe players Tribe. are set up with their cycle. The other thing is Mo's last card should be arrows. Arrows are the natural counter to guards, giving him a very good advantage for breaking through with his miner. As long as he has a prediction arrows in the night and cycle, it's going to be much more difficult for Sam to defend. Mo going to be able, or going to give up a little bit of damage. Arrows coming down. Da, mă, this arrow. is exactly what we're talking about. Mortar is the only defense against this loon. That is a 2 HP miner on top of the tower. Tower locked onto the loon, so that mortar is, or that miner is going to work on the left side. Evo Knight defends the Evo Archers. Ice Spear to try and keep it as alive as possible versus guards. He wants to counter push with it. Miner coming in from Mo, not going to be picked up by the guards. Here comes the Hog Rider with Evo Knight taking Earthquake on the bomb tower. Mai bun Knight-ul, sincer, decât Monk-ul. Does tower down to 1386. Basoto just pleading with his opponent, please let me get this to a game number 3. Ce agresivitate acum. Mo knows that he's trying to do that, so he goes for his own guards. Monk ability does not pop. Little Prince is doing its best, but this mortar's going down, and this balloon is looking very high in HP, and this snowball is going to reset that Prince charge up. And right there, două hituri. Bă, cât de OP e Giant Snowball-ul, mi se pare incredibil. Ce râde, Mo. Mo with snowball arrows plus the miner in order for chip damage, guards to protect, not going to allow the Monk to get the ability, and it does, getting the tower down under 300 HP. Vai, nu vine să cred. Wow, incredibil, bro, Mohamed Light ăsta. E incredibil, bro. Incredibil, bro. Uite, ăsta e măsa. Chim sunt musulmani, ceva de genul ăsta, bă, s-a stricat iară calitatea. Genial. A avut ghinion mare Samuel ăsta, bro, e creier, omul. E creier, Mohamed Light. N-ai cum. Mare mi-a fost mirarea ieri cum a pierdut primul meci. Dar eu zic că e bun rău ăsta jucătorul. Nu cred că are cine să-l bată. Să ia campionatul mondial.
Momo on a very big win. Not quite done yet today, but first off, that game number 1, you went incredibly aggressive early on with that RG. Talk to me about what was going on through your mind and how you knew that Sam wasn't going to be able to defend that. First of all, he had already cycled his archers, so he didn't have the archers from defense. And then he played the monk at the bridge with the balloon and an ability, and I think he played snowball too. So I realized that I can just take 2 loon hits. Instead of fireballing, I can just go ahead with an Evo RG and rage everything up, and he didn't have enough elixir. Looks like it paid off. And you've got Adriel up next. How are you feeling about that? Have you guys already strategized for that? Or were you planning on playing against him? Sure, I was planning to play against Adriel Vitor, so I made myself prepared for both of them. Parcă văd locul 1, 2 și 3 într-un sezon, pe asta am zis și eu mai devreme. Molai și Mogi în finală, corect. Looks like I love a lower bracket run, innit? You're the only one, but it seems to be working out. Congrats to Momo here, not done yet today. Back to you, boys. Uite cum aleargă! Să-și e fetiță de aia din pădure de a scăpa de lup. Da. Insane, om. Bro, trebuie să mă uit pe YouTube la replay. Do you think win? Ruben, clar. All day, all night, Ruben. Cred că e Ruben cu Ardentaos. Doamne. Ruben cu Ardentaos și după aia Mohamed cu încă unul și cred că asta e tot. Deci fiți atenți aici. Așa fugă pe el, mă. Cum o să fugi așa? Da. Tocilarul clasei Mohamed ăsta. Bă, tocilar netocilar cred că are milionul de dolari pe spate, să nebunesc. Cât are? Are 2 ani câștigați la rând și ăsta ar fi al 3-lea an care ia campionatul mondial. Ar veni 750.000 de dolari. Cu ce a mai făcut el pe lângă, cred că are milionul pe spate lejer. Și din competiții, din ce a mai făcut. Milionul de dolari nu-l faci într-o viață de om. Dintr-un salariu. Era acasă la măsa. Ce mai vrei mai mult de atâta? Lower bracket, ia. Mohamed Light, Adriel. Deci să joace Mohamed Light cu Adriel, bro? Și Adentaos cu Ruben? Ăștia sunt astăzi meciurile? No way, atât de multe? What? Cum vede că n-are cum? O, atâta, 2 meciuri mai trebuie să mai fie, n-are logică. O să-i pentru mâine, probabil. O să fie Ruben cu Ardentaos și Mohamed Light cu... Cu cine? Cu Adriel. Ruben Ardentaos și Mohamed Light cu Adriel. Da, o să-l bată pe Adriel, sigur. Mai mult ca sigur. Hai să vedem. Se califică 3 parcă astăzi, 3 mai sunt. Which player golden ticket? Adriel. Mohamed Light. First golden ticket, Mohamed Light, lor, bă. Tare, când e marea finală? Mâine. Omul și-a asigurat toată viața înainte, deci... Bă, tocilar, netocilar, frate, omul e șmecher. Știi cum e în viața asta, nu contează părerea. Noi mai glumim și mai facem caterincă, da? Nu contează părerea altora. Contează să fii tu șmecher pe ceaca ta.
Acum că lumea zice că ești tocilar sau că tu arăți într-un fel anume, nu-ți dau ei de mâncare sau ceva de genul. Schimbă pinul, nu mai schimb, brodere, Dagule, că nu, cred că se mai fac like-uri așa de ușor. Cât mai merge campionatul? Păi cred că mai sunt 2 meciuri și atâta. Ăsta și încă unul. Spre de bombe ăla. Omul pierde intenționat ca să joace cu ăștia slabi, să-și facă drumul spre premiul cel mare. Bă, să știi că nu zici rău. Că așa a făcut Cică și anul trecut și a pierdut primul meci. A pierdut primul meci și după aia a câștigat turneul. O pot aștepta la orice. We're not hearing the yells we've had so far. Maybe everyone's feeling the tension. Well, that was me down there. Certainly a lot on the line as we get into our final 2 matches of the day that decide top 6, which is very different air than what Arden's experienced. And you've heard Juicy talk about it. You get in that top 4 and that money just goes through the roof. You know, Ruben, someone that's played for an exceptional amount of money before. Arden maybe not getting into those 5 and 6 figures. Arden with Tombstone and the Evo Archers. Most likely going to be going to E-Giant, which is something that he's played a decent Cam agresiv, Ruben. Going with an aggressive early graveyard. And maybe just reading the situation. Da, Baby Dragon nu dă splash. Bă, ce n-am văzut eu, n-am văzut Freeze Graveyard. Dă abilitatea. Nice, bă, l-a ars. L-a ars, vere, ești nebun. Așa agresiv? Așa agresiv, mă? Și are ăla Electro Giant. Nu cred că mai are șansă să revină. But if you take a tower this early on, Graveyard is also one of the best defensive decks in the game. Da? Să cazi unul la votă pe vreau să-ți mi-am spus, băieții. Oricum vezi același decor. Noroc cu ailalți ce mai joacă cycle-uri, Mohamed Lai și cu ailalți. Mugi poate. Dar ăștia știu aceleași lucruri, Electro Giant. Sparky, Giant. Bine, nu e ca și cum o să are ceva wow graveyard-ul de toate zilele. În loc de Ice Wizard are Little Prince. Da, e ok. Nu a făcut anumit ca să joace cu Morton la finală iarăși, dar o pierdut Morton. Da, e posibil. Iară s-a strigat calitatea. Mama voastră. Gotta wonder what's going through Arden's mind now with 40 seconds left. And I mean, I like the idea of not giving up, Rich, but I also kind of like Să votez, să votez în live-ul de mâine. Cred că votez în live-ul de mâine ca să știe toți ce și cum votăm. Și votăm la fiecare meci. Fiecare echipă la fiecare meci, ce zic. Vedem și procentele totodată. nice night to protect the Baby Dragon for a little bit. Should put a bit of this stuff back and get to another tombstone if necessary. Goes bar barrel to turn, and that's going to be GG. Well played. Da, asta e click realul, trebuie să plângi efectiv. Trebuie să plângi pentru că dacă ți-a turnul după aia greu să mai revii să mai faci ceva. Mă, mi se schimbă calitatea la live și nu înțeleg din ce cauză. Ia stați puțin, mă, să intru pe YouTube iară. Dau pe 1080 pe aici.
Mă, nu merge. E că intru iară de nervi pe YouTube. Să ne uităm. Se vede șters. De acum își revine, merge totul perfect și se vede corect. După aia iar se vede în ceață. La 12 finala mâine, da, de Brawl Stars. Și Ruben are șanse bune să câștige campionatul? Da, e bun jucător Ruben. Paul Messi de abonare. Nerves. Yeah, and that's something you can't stop, even if you get a couple wins in, because every single time you go to another match, it's more impactful than the first one. Absolutely. The closer you get to that championship, and also, I mean, you think about the money, but these guys, they really want to just be crowned greatest in the world. That's something that no one can ever take away from you. I could take away 250 grand from you. I mean, you've tried. I'm going to keep trying. And, you know, take a look at that same idea. You look at Ruben, and we've talked about this all week. We've been here since Saturday last. Yeah. And we've seen these players a lot. He has been so stone cold the entire time we've been here, and I'm not surprised at all to see him have that same attitude up there. Yeah, and let's hop into the game. I'm going to continue on that thought. Cred că nu s-a stricat iară calitatea live-ului. Ok, se vede bine. Prince! Mi-a fost dor de Prince. De care Hog Rider, da, cu Prince. Alte condiții de win nu prea mai văd. Hog Rider, Balon, Royal Giant. Barem Lava, nu prea am văzut Lava Balon. Graveyard iară condiții de win. Electro Giant. Deci dacă ar fi să te gândim așa, n-ar fi multe. Hog Rider, Miner, Graveyard, Royal Giant, Electro Giant. Și cam atât. Că alte condiții de win nu prea am văzut. Zăpăcite mi-a suflet abonare. Respect, Michi. Vreau să votez acum de capul meu sau să aștept pe tine mâine, că nu știu ce să fac. Cum crezi? Mâine la 12 fără 10, da, la fel ca astăzi. Mega Prince. Interesant. Ah, da, și ce am mai văzut astăzi Goblin Giant. Condiții de win. Bă, nu știu, am dat abilitatea dacă am degeaba. Ba, avea un hit. Două! Aoleu! Pe jocul ăsta treci din hituri, efectiv. Și activează King Tower. Yeah, that firecracker didn't react either, and they were both kind of sitting there staring at what was happening. A couple good shots, though, in from the Hog Rider of Ardentois. Closes the gap a bit to about 800 HP. Double elixir now starting to flow, and while these decks both are Hog cycle decks, that extra elixir for the Mega Knight and Prince should benefit Ruben. Yeah, and you know, if you're Ardentois, you got to start to figure out how can I really abuse my. E mișto cum poți să spamezi asta pe margine. Ce emote mai sunt pe aici, chiar sunt curios. Nu trebuie să scapi în nas. Mamă, ce bine a fost acolo. Vede cum naiba. A dat săgețile pe Monk și a venit săgețile pe turnul lui. Bro, acum am realizat. Na, s-a dus frumos de cu șastuia. Bă, tank, ești nebun, vreau să fac poză și la decost. Bă, de-ar fi să jucăm câte decuri am făcut poză, să nebunesc de nou.
Bro, e best of one? Bă, stai puțin. Oh, să pun muzica. Bro, e best of one, nu este best of two? N-are logică. Sau l-a bătut de 2 ori Ruben? Bă, stai că sunt prost, eu l-a bătut de 2 ori Ruben. Da, ce prost sunt, bro, nici nu am realizat. Așa de rapid au fost. Da, mă, da, la caxia de 2 ori, scuzele mele. Mamă, meciul ăla de mai devreme a fost atât de rapid, bro, că era să-i dea aproape 3 coroane. Și am uitat. Mersi fain pentru 3223 de like-uri, boys. Na, după 7 ore 15, scuzați-mă pe mine, nu prea mai procesez așa bine. You know to get so aggressive in game number 1. ¿Cómo subiste ser tan agresivo en el primer juego? Vale, en cuanto sé que gastó arqueras, Bun Ruben sé que ăsta, él iba a mă. intentar activarme la central con el Se baby bate dragon, Ruben cu entonces Mugi și fui cu con todo Mohamed para que Light no clar la activase campionatul central. mondial. So I knew he would gonna go central with Baby Dragon, so I went with everything to get him. Okay, and Să vezi 6 mâine wins live de in a 12 row ore. now. Are you at your peak skill level in Clash? Pues 6 victorias consecutivas ahora. ¿Estás tú en tu habilidad más alta en Clash? Bueno, como dije ayer, me enfadó mucho perder en el winner así y hoy vengo a darlo todo y espero mañana seguir avanzando. As I said yesterday, I was very upset to lose that way, so I came all guns blazing this time, and I'm gonna continue to go forward like that tomorrow. Day number 3 on its way. How does it feel to make it to that final day? El tercer día está llegando. ¿Cómo te sientes para mañana? La verdad estoy muy contento de llegar hasta el final y voy a prepararme para mañana y a darlo todo. Well, I'm very happy to be in the final, and I'm gonna get myself ready for tomorrow to come with everything. 6 wins in a row for this guy. All these players are catching fire right now, and yeah, I don't think we're done for the day. Was the runner Samuel Basoto, Morton, du-te. Bă, sunt niște întrebări pe care nici nu știu să le traduc. Ca idee. Dacă ar fi să le citești așa rapid să dai un răspuns, nici n-ai putea să le traduci. Nu mi-a dat notificare că am actualizare. Ate cum ați dat la bursă că băgă ceva nou. Se știe deja, nu? Mamă, 90%, bro, dar e plăcut rău de tot de public Mohamed la ei mâncau așa. E plăcut rău. E iubit la greu. %90% e insane. Să vezi comeback de la Adriel nebunesc? Dacă pierde Mohamed din cauza lui Adriel campionatul mondial, nu mai joc Clash Royale, ești nebun. Nu chiar, că nu se știe. Niciodată nu se știe la câte am văzut la Clash Royale. Uite-l pe Juice. Părerea acest predict lunei ZT. Zeta. Crezi totem săptămână așa, bro. Săptămână Tribe câștigă Tribe, iar finala câștigă Crazy. Deci eu o să mizez pe Zeta că o să câștige cu Luminosity. Crazy o să câștige la cu Totem, da. Săptămână cu Revenant, da, am zis. Tribe cu Escau câștigă Tribe, da. Zeta Crazy câștigă Crazy, da. Și săptămână Tribe câștigă Tribe, da. Și în finală e Crazy cu Tribe și câștigă Crazy. Cam asta ar fi predicturile mele și de mâine. Da, să vedem.
În mare parte cam asta e, nu vreau să fac alte schimbări. După ce s-a jucat azi. Ce e aici, mă? Air Surfer, Muji, Pandora, Winner, Mohamed Light, Adriel, Ruben. Și astea sunt de mâine, mă. Deci mâine se bate Air Surfer cu Muji, meștare ăla. Pandora cu Pedro. Și de aici o să se bată... Scale from 1-10. Apar, nu, Air Surfer n-a luat bătaie. Dacă pierde Muci, devine muși pentru mine. Adriel versus Mohamed Light. Let's go! Stai să opresc muzica că e jale. Link, bă, cred că îți dau linkul degeaba, că e finalul. Termin live-ul no hate, bă, vreau să jucăm puțin la Mega Pig. Că mâine dacă las toate cele 3 conturi, cred că nu o să mai am chef. Ok, Robert. Am pariat din greșeală Adriel să moart. Păi, nu se știe. Parcă vezi că îi dă ăsta acum 2-1, Adriel. Dar nu prea cred că e prea crier ăsta Mohamed. Și dacă îi dă contra, cred că la deck tot se descurcă Mohamed. Nu știu, are soluții, frate, e altceva. Mo ăsta. Our current defending world champion, and then for Adriel, the same thing applies in the sense of, I'm going up against Momo. This is gotta be a little horrifying. And let's see what y'all say about this matchup. Who do you think's gonna win? And 90-10 for Mohamed Light. 90% vai. If we had the other slider of who do you think will win and how confident are you in that? That number might be more like 55-45. Yeah, I mean honestly, insane. E prima dată când îl văd la o finală. De auzi mă dau ăștia cu artificii. But I agree. 55-45 sounds about right. Well, let's go ahead and let these guys settle it for themselves. Mohamed Light, Adriel starts now. Bă, iară muzica asta, test. Sper să nu iau ceva pe muzica asta. De ce dau cu artificii la ora 7 și 17, nu înțeleg. Că se dau la ora 12 artificiile. You talk about these numbers, the win percentage 15% different, but the game wins is just insane there for Mo. Deci Mohamed Light e sus, Adriel e jos. Nu știu de ce tot timpul îmi vine să țin cu jucătorul care e jos. Nu știu, vine mie mai ușor să mă uit la el. E ziua comunei. Intrăm deja în 2025 probabil. Destul de smart. Dar uite când nu-i merge ochii, frate, cum face cu fața, e incredibil. Royal Giant. I-a luat Giant, against this Royal Giant, and then pretty happy to probably defend, get another miner in. Bro, e unul dintre cei mai buni jucători de Royal Giant, Mohamed. Îi știe ce să facă, cum să-i dea contra. Cam știe care sunt contrele la Royal Giant și cum să contreze. Crazy Raccoon Rareș. Mai spamezi mult. Saying I need to force in more champions. Okay. And I think that starts to open up the door to all the other champions and how they used to be. I-a luat deck-ul, mă, i-a copiat deck-ul lui Mohamed Light.
A fully healthy Royal Giant, and Mohamed can do nothing but sit and stare as it just goes boom, boom, bye-bye tower. You see jaws dropped around the room. Oh my god, ce se întâmplă? Bro, îl bate cu deck-ul său. Mama are 87% win percent. 110 win-uri are Mo. Face comeback? Nu, cred că mai face comeback. Care mines? Sau ce avea, nu știu, are ceva oricum pe bază de cycle și să dea chip damage. Ce mai că mine? Nu mai că la face doar defense-ul. Pe miner, asta nu-mi place mie să joc, că tot ziceați, Madalin, joacă miner cycle, joacă miner cycle. Pe miner trebuie să fii câine pe defense, să nu faci nicio greșeală. Și să dai chip damage, că după aia tu nu mai ai timp să mai dai rush. Să revii. Pro are 1-0 Adriel, trebuie să se concentreze că dacă pierde salut finală. Mamă, ce tensiune, bro. Start to this set, and obviously it's not that I didn't expect Adriel to even pick up a game, but it's how he did it. It was based off of the fact of a mistake from Mo, which is something that happens very rarely. And then even when he does make mistakes, which again happens incredibly rarely, the ability to not be able to bounce back and just kind of run over there, it's something that I'm sure he's gonna have to be able to bounce back from. Mamă, cum ar fi, bă, să fiardă? It's really interesting to look at the kind of difference as these two guys both prepare for this next game, as you saw Adriel just staying in his phone as Mohamed Light goes to a paper, and I'll let you go ahead and take this replay. I mean, this is just what we're talking about at the beginning. I mean, somehow you talk about Ce a făcut aici, not being able to put in the work that they want. The monk is Doamne, bă, cum e... as well gets reflected. Insult to Cum e injury deck-ul ăsta, oare i-am făcut poză? Still taking for the RG, and at this point we have an RG with 80% health, no gas in the tank for Mo, no good way to get on top of it because the mighty miner is not going to do what you need. Archers are out of sight, and as quickly as that game started, it's just out the window. I mean, that monk was almost on the opposite. Deci ăsta Mohamed Light juca Royal Ghost-ul și ăsta juca Monk. Și Phoenix. Well, that's how that ability works, and let's talk about what I was getting to is Dacă you saw them pierde, as they finish and Adriel staying in his phone. pentru mine e bine că am ales Mohamed Light, you can see the paper he has in his hand. Adriel. Players coming in with these really intricate deck progressions, and the moment that was over, Mo was looking at that going, okay, well, I need to pull out something big here, and going through all those possibilities, that preparation has to pay off right now. And the calm from Adriel, I mean, that's why I wanted to talk to him about it before. You know he's nervous right now, but again, he just looks like he's got ice through his veins, playing beyond his years, and now we're in a spot where our defending, reigning, undisputed champion of the world is one game away from elimination. You can see right here, I mean, people are beside themselves. Yeah, this is a tight one for him, and obviously you can see feeling the stress a little bit is not only Mohamed Light, but the Mohamed Light supporters here in the room. But of course, he has been here multiple times before. This is the place that he works best. So now the question here is, can Adriel overcome Mo in a spot where he works well? Let's go ahead. Game number 2 starts now. Nu înțeleg, Monk întoarce proiectilele Royal Giant-ului sau? Nu, ce dai spell-uri pe el îți întoarce ție pe turn. Și proiectilele unităților, alea care dau de la distanță, cum ar fi prințul noi, da. Destul de OP Monk în momentul actuală, dacă stai să te gândești. Cred că unul dintre cele mai buni campioni. Poate după Little Prince. Mega nice, cycle cu Rem Rider. Opa, Goblin Giant. Goblin Giant, Goblin Drill. Barbari, bandita a scăpat. Vede cum? A dat zep pe minion și a scăpat bandita, băi, real. Ce tactică, frățior. Is he running Zap Poison or Zap Fireball here with Drill? You'd feel like it would be Fireball. And having a Zap against a Sparky will be wonderfully nice. Creierul.
Dar vedem cum face defensul la Sparky chiar spurios. Cred că are și Royal Delivery. Dar are Goblin Giant. Cred că s-a cam dus băiatul nostru. Iar e contra. Iar e contra Driel. Sau... Mamă, ce defense, bro. N-a dat pător. Cu era să-i trăpător. A dat Z fix când a făcut de show? Mamă, ce tensiune, bro. Îmi crește mie tensiunea. Voi vă dați seama că e doar... Dacă era un spate liter printr-o idee de hipător? Tu trebuie calculat pe jocul ăsta. A huge bit of fortune there for our champ. 22-54 to 29-94. O să ia damage ăsta, poate să dă săgeți. Greșeală mare că a pompat. Foarte mare greșeală. Nu merită competitiv să joci pompă. Și turn activat frumos, bă. A dat săgețile, nu și pe Goblin Drill. Frumos. A lăsat acolo Goblinii să activeze Kingtown. 43 seconds remain in regulation. Mohamed Light does have the lead in the game, but not in the set. Zap to reset here. Goblin Gang goes right hand lane. Bar Barrel out front to protect the little prince. It does stay up. Bandit works on the gang on the right hand side, and now Wall Breakers in front of the Bandit force the Zap out. And Mo looks like he's in a very good cycle Mamă, ce bine a pus aia acolo, no way. and that's going to be good damage from the Guardian and some nice chip off of the Goblin Giant. 8:26 left in the left-hand lane. Mohamed Light in the driver's seat. Pressure on the right here. Momo gets those Evo bats down. You know he's going to support him. Bandit there, Evo bats there. Barbs come down. Zap, and we have not seen a big spell out of Mohamed. Sau nu chiar? Ok. Bro, e meci tensionat rău de tot. Ia uite ce push face. Să nu lase, bro. Să nu lase să pușeze cu Sparky Giant, e real. Nu lasă deloc să vină cu Sparky din spate să-i facă push-ul. Vedeți tot timpul ce fac eu greșeală. Îl las să facă push-ul și doar mă apăr. Vede, nu lăsa să facă push-ul, du-te pe dreapta și dă-i rush în continuu, că n-are elixir și trebuie să se apere cumva. Mamă, e nasol aici, băieți, ce se întâmplă pe el. Oh, cred că a pierdut. Sparky pe turn. Mohamed la ai pierdut, Vere. Ai pierdut, mâncați-și. Toate, bă, că n-ai cum așa ceva. Băi, ești nebun, bro. Rupenia capinată e clar. Vai de viața mea, nu te cred. Bro, a greșit la Mega, n-ai cum l-a pus. Aici, bă, l-a greșit. Trebuia să pună pe Sparky, dar n-avea cum să facă defense la barbari și minioni. Și Sparky-ul la pătun l-a costat. Ireal, bă. Vai, nu vine să cred, bro. Ce vorbiți, mă, mâncava-și gura voastră? Da, ireal, Okay. You knocked out the defending world champion. How does that feel? Ok, entonces, noqueaste el campeón mundial que está defendiendo el título. A avut la două contre măcar așa. Me siento súper bien de poder ganarle al campeón mundial y también súper feliz de pasar al día 3. Bro, vezi că e creier Adriel ăsta, pe bune. To have
Ce redăm e jocul ăsta, da, bă. Și e mult mai ok Brawl Stars-ul din punct de vedere al revenirii. Aici e best of 3. Ți-a dat 2-0, ai ieșit, ai fost eliminat, e foarte aiurea. E clasicul ăla cum joci la challenge de 20 de win-uri. Și te duci, faci un 15 cu 0 și după aia ții 3 lose-uri și ai ieșit, ai fost eliminat, iau de la 0. Așa ăștia aici. Se chinuie oamenii mei, se duc la campionatul mondial. Și după aia așa 2-0 din 2 contre și salut, trece acasă. Nu mai are Mugi oponent, cred că câștigă Mugi anul ăsta. Cred că câștigă Mugi anul ăsta, băieți. Dar oare nu mai are nicio șansă pentru mâine să joace? Nu cred că la campionat, gen, să fie locul 1 mondial. Cred că mai are șansă gen la locul 2-3 s-ar putea, Mohamed. Maxim. S-a întâmplat imposibil, nu le exclude și pe Ruben totuși. Păi s-ar putea să fie Ruben cu Mugi sau ăsta cu Mugi. Și mai e și Pandora la cât de cât. Ce vorbești, mă? Mugi este din echipa Crazy Raccoon ca prietenii lui? Dacă avea focul câștiga Fireball-ul? Nu mai are, este lower breche Mohamed acasă din păcate? Era, that was the words that came out of my mouth and it is. Bro, aș fi vrut să văd finala. Finala cu Mohamed Light. Bă, dezamăgitor turneul ăsta, fără Catering. M-am uitat și eu la un turneu, a pierdut și Mortan și Mohamed Light. Așa e când se culcă pe ureche că sunt cei mai buni. Sau printre cei mai buni. Vezi? Niciodată să nu zici că tu ești cel mai bun. Că pe jocurile astea orice e posibil. Dar uite că chestia asta merge la Brawl Stars. Păi la Brawl Stars în părea mea, cine se atinge de chinezoii aia? Parcă vezi că mâine fac o surpriză și pierd aia. Chinezoii. Dar-s prea tanci oamenii măia, știu jocul prea bine. Că-s 3 oameni, nu e doar unul, știi? Jocurile ce sunt de solo, ești om și e normal să greșești și să pierzi, să-ți iei contra. Dar cum ești la 3v3, fie faci o greșeală, te ajută ceilalți 2. Dar asta e șmeche la Brawl Stars. Îmi place cât de priceput sunt Supercell la Balance 5, corect, bro. Caster Production, Prediction, pardon. Mohamed Light, meciul 10, a votat toți. Și a pierdut. La nu poate vedem turneu de 5v5 mai mult ca sigur. Să vedem cum va fi update-ul ăsta de 5v5 care o să vină. Mamă, să vedeți nervi. Partea cea mai faină este că putem să ne jucăm cu alți 4 abonați pe lângă. Dar și câți nervi o să ne facem. Ia să vedem care este asta aici. Deci el surfer cu Mugi, Pandora, așa, și o să fie Grand Final. Și aici, deci probabil că Mugi o să-l bată pe server și aici probabil Pedro să-l bată pe... Dar uite mă că e mai e și aici jos. Lowers Finals. Nu înțeleg, mă, sunt confuz aici jos. Păi și cu cine se bate jos aici? Cred că de sus trebuie să vină. Din finala mare trebuie să vină jos ca să se bată cu ăștia. Din care vor pierde sus. Cred că la asta se referă. Ăla care pierde sus cade jos, da, m-am prins. E ciudat rău brecheturile, sunt ciudate rău brecheturile de la Clash Royale. La Brawl Stars mai ușor să le înțelegi. Mamă, deci cine poate să câștige campionatul mondial este Mugi, Ruben, Adriel nici măcar nu poate să câștige campionatul mondial. Bro, și să nu mai putea să mai câștige, vorbesc serios, gen campionatul mondial Mohamed Light, chiar dacă câștiga aici?
puțin cam incorect, sincer. Adică trebuia să nu pierzi absolut deloc ca tu să te duci și să ai șansă la campionatul, gen la Grand Final. Ia stai mă să ne uităm pe tău. Se ducea mai departe acum, bro, n-are logică. Deci fiți atenți aici. Deci, avem Air Surfer, Muji, Pandora, Pedro. Ăștia sunt singurii care se pot duce în Grand Final. Sau uite, mai vin de aici, mă. Din lower, ba da, mă, putea. Că ăștia se duc aici, în Grand Final. Dar nu se vede de mine. Deci o să fie Air Surfer cu Muji, probabil că o să câștige Muji. Aici Pandora, Pedro, poate câștigă Pedro și va fi Upper Finals, Air Surfer, Muji cu Pedro. Se duce Muji în Grand Final. Și aici avem Mohamed cu Adriel, a pierdut Mohamed, Ardentoas cu Ruben. Și se va duce de aici de sus, se mai duc la o șansă. Probabil Air Surfer cu Adriel și Ruben cu Pandora. După aia Lower Semi se bat de aici. Păi Lower Semi, Lower Finals. Bă, tare rău prechetul ăsta. Dar oricum nu mai are nicio șansă Mohamed, trebuia să-l bată pe Adriel. Trebuia să-l bată, bă. Nu mai are nicio șansă, e out. Barem săracul Morton a pierdut și aici, a pierdut și aici. Și de la Rumen... Bă, da și Morton, frate, că Ghinion a putut să aibă. Să piși tu cu Samuel Basoto și cu Ruben. Putea cu oricare altul, cred că să pice și să-l bată. Mai puțin probabil Muji și... Bă, cât Ghinion. Și aici l-a bătut pe Mohamed, l-a bătut Air Surfer. Și Air Surfer astăzi... Nu, Air Surfer s-a dus mai departe, da. A avut Ghinion Arabu, bă, Ghinion, pe bune. Fără carte pincă. Thank for watching! Am făcut 1000, ne doare la banană, mâine ne uităm direct pe YouTube. Nu ne mai uităm pe site-ul ăsta. Că n-are rost. Mohamed a avut contră de 4 ori în total. Păi da, frate, asta vă zic și vouă. Jocul acesta e pe contre. La jocul ăsta nu mai este nimic corect. Să te joci și tu de drag. Să zici, mă frate, am o șansă de a reveni în meciul ăsta. Pot să dau comeback. Se are contră, stai și plângi. Singura ta șansă este în următorul meci să te rogi să-i dai contră. Și oricum se joacă numai cycle. Și e greu ca să mai poți reveni. Cred că el a ajuns la un nivel în care, sincer, nu prea mai merită să joci competitiv. Decât de distracție și atât. Gen cum mai joci în arenă, știți? Intri la un Ultimate Champion, mai pierzi, mai câștigi. Stai acolo pe loc, dar te distregi. Mai bagi un deck, mai una alta. Dacă e să joci competitiv, trebuie să joci același deck, să te perfecționezi pe el, să-l înveți foarte bine. Și când îți iei contră să realizezi faptul că, bă, n-ai ce să faci, asta este, pierd și intru în altul. Dar uite că când e pe bani aici, nu prea-ți convine. Când e pe bani. Că nu vrei să pierzi. 20 de ore de live. Ce s-a enervat Simante când a pierdut? N-am votat la Brostar, votăm mâine. Hai să băgăm și noi puțin la Megapig. Să ne distrăm. Pentru că mi-au făcut ăștia poftă ceva și la Brawl Stars. Oricum iau toți bani, corect și asta. De la cât încep mâine campionatele? De la ora 12 de Brawl Stars și de la 4 de Clash Royale. Păi da, știți ce mi se pare mie? Aseară? De ce a durat atât de mult? Că parcă a durat mult, frate, ieri. Give me some sugar. Nu pot să înțeleg. Că ieri am intrat la live-ul mai târziu. Dar cred că de ce? Că nu înțeleg.
De Adriel că l-a bătut pe Mohamed Light. Nu mă așteptam. Sincer, chiar nu m-aș fi așteptat. Am rămas uimit. Ia uite ce avem aici. Recompense. Ia uite-l. Ok. Opening. Dar pe ce cont sunt aici? Sunt pe contul secundar. Aș fi putut să le țin aici și să fac opening cu toate star drop-urile celelalte. Dar n-avea rost. E bine, boys. Hai să vedem ce avem pe shop. Mamă, câte oferte, bă, 10 lei și skin-ul ăla de bull. Nu uitați codul MADALIN pe shop dacă cumva faceți vreo achiziție, dacă luați vreun skin din asta value. Hai să schimbăm. Să intru pe Tomar, că și aici avem. Să pica star drop-uri are în continuu. Clasic. Mamă, decât cu Robert avem să jucăm. Trebuie să mai luăm o persoană. New skin! Thank you, bro! Sunteți de treabă rău de tot. 18 recompense. $18, boys. De ce se aude așa tare, mă? Epic! Ai, frate, Epic a ținut-o în continuu token doubler. Pin event. Ce fain skin pe Bo, am văzut că și pe Shelly bagă skin șmecher. Parcă și pe Col sau ce mai băgau. Adevărul e că Moca sunt Moca se duc. Ceva de genul cum erau boxurile înainte, când ne dădea mega boxuri, mai știți? Fratele meu, când erau alea, zici că le dădeau cu frână la mână. Niciodată n-am luat ceva bun din mega boxurile pe care le-au dat gratis. Never, bă, never. Zici că le dădeau cu părere de rău. Pe cuvânt. Când venea update-ul și dădeau mega box, că stăteau foarte mult la mentenanță, știam că nu pică nimic din mega box-ul ăla. Ori fac ei manevră să nu-ți pice ceva din ele, ori nu știu. Da, e ceva ciudat. Nu mai știu, Mihai, nu, că nu putem să luăm acum în club. Blinguri, coinsuri, pin. Rar, super rar și de aici. Token doubler, casă. Mă, vere, nu știți altceva să dați. Bă, dar sunteți sărăcii, bă, frate, mă, de ne-ar îmbogăți și pe noi. Cu un skin amărât. Mă, dar aici scrie ce e. Donation of random star drop, bro. Nu. E star drop, frate. Nu scrie rar star drop. Bă, ce oameni, bă, ce oameni. Ce oameni de neoameni. Cu cine jucăm aici? Nu vine cineva la joacă. Hai la Ioac. 3 din 5 avem. 14 maxim, Nico. Nu e. Nu e și Robert. Hai că avem pe băieți măcar pentru astăzi. Mâine băgăm pentru restul. Mâine avem predicții, da. Hai cu 17 că n-are rost. E același lucru ori cu un tichet ori fără.
E o șansă să-ți dea din Epic un skin acum. Da, dar e foarte mică șansa. Ne punem și noi degetarele ca pro playerii. Respect. Mine joci cu slavă de mine. Lăsăm la final. Asta nu era bun să joc, asta e rupt. Mi s-au rupt astea, mă, degetarele. Bag piciorul, bravo. Luăm Charlie, că e banată rău de tot. Clash Mini acum în decembrie vreau să mă apuc, o să vină un update care nu va mai fi pay to win. Adevărul că e foarte corect. De ce n-ai dat cu superul ca idee? N-am putut să dau superul? Ah, ce bine e. E enervantă rău cealea asta. Dacă ne bate ăștia mă las de Brawl Stars. Ar fi tare să devii content creator de Clash Mini? Am și în ce măsură o să înțeleagă copiii în România Clash Mini ăla. Wow! Cine zicea mai devreme avea dreptate că din Epic pică skin. Da, de 29 de gemuri, e sărăchie. Te-ai uitat la finale, acum ești activat, corect. Vezi că nu e rău. Din Epic putem lua skinuri. Să fie acolo, să fie primit. Și ce zic la colecție? Predicțiile tale le vedeți mâine, băieți, le spun mâine. Și am luat din Epic, bro, mie mi-a picat skin pe Edgar de 29 de gemuri, nu e rău. Decât deloc, mergem pe premiza asta. Your pick. Bă, pe harta asta ce se juca? Da, Penny e destul de enervantă. Se juca Lu. Buster. Mă bat pe Buster, mâncava. Și mamă, îmi place mult rău de tot Buster-ul. Pe bune mi-a făcut ăștia poftă de el. Și m-am mai jucat și pe ultimul live. Și pe ultimul live m-am mai jucat Buster. Da, facem mâine live, tot la ora 12.
Hai șefii mei, Roberte! Dacă Robert bine rău. Am 5 power up, e păcat să-i pierd. Mă bate tata, Robert n-are nicio treabă cu belul ăla, cu... Ăla e auto-aim-ul. Bine acolo. Bine, mă. În sfârșit, Robert, ți-ai revenit. Băi! Toxic rău Charlie. De asta și-o banau toți. GG, bro, am pierdut. Mă, ce-a făcut, mă? Eu nu înțeleg. GG, GG nu e. Păi eu nu înțeleg, frate, eu n-am dat super acolo? Eu n-am dat super-ul? Ferească Dumnezeu așa ceva. Și a revenit Robert acolo cu bel. Măi, n-aveam super acolo sau ce s-a întâmplat? Să-l dau ca să mă apăr. Nu știam că pică epic skin al this random. Bralbol, iau Charlie, mâncau așa. Pă bune că Charlie a stricat jocul rău de tot. O banează ăștia în prostie. Ți-e și frică să te bați cu Charlie. Prea bună Charlie, adevărat. Ce mai rău stă aici? Bă, de ce îmi dai, mă, mingea, bă, nu e, bă, ești căpiat rău de tot, mă, vere, mă. De ce mi-ai dat mingea ca idee? GG. Dacă milion, te pup, bro, Sasuke, mersi mult pentru 2 euro, 49, mersi, fain, frățioră.
Ok. Dacă ai delay mare, nu faci nimic cu Charlie? Corect și asta. Omul meu mi-a dat super în loc să-l bag pe ăla în cucun, mi-a dat superul acolo ca să dau cu auto-aim, gen, să dau superul cu mingea. Da seama că iau tot Charlie. Ne jucăm Charlie, baftă Charlie. N-am dat predicțiile, le dăm mâine. Hai, nume-te pe WP. Nu cred că merită să jucăm Charlie, a? Ați jucat un Dynamite. Am văzut la ea Dynamite și mi s-a lăsat, dar... Mie să nu ne luăm grav rău. Nu ești, bă, Robert, mă. Putea să ia Jackie, putea să ia orice altceva. E o treabă nu mai ai, Roberte, cu jocul ăsta, pe cuvântul meu de onoare. Hai bă, șefule, du-te pe partea stângă! Robert, ești varză, copile, ești varză, bă, nu mai ai nicio treabă. Nu mai ai nicio treabă, bă. O treabă nu mai ai cu jocul ăsta, să mă bată tată. O treabă nu mai are cu jocul ăsta. La ce să stea? Dar la ce stă pe zona în loc să joacă pe zona elaltă? Eu nu înțeleg. Nici chiar nu pot să înțeleg. Asta pe zonă chiar dacă era full. Da, frate, exact. Niciun rost, niciun sens n-a avut. Oricum îl omorau, bro, nu avea ce face. Da, mă, de procentajul ăla n-avea ce face. Cum n-ai că am omorât pe toți?
Am pierdut prostește, puteam și noi să câștigăm. Și eu n-am să trag. Nice. S-a deschis votul la brosta Saliem. Vrei să mai spamezi că am zis că mâine votez. Bun gri ăsta, trebuie să-l joc și eu mai des. Mapă deschisă. E mapă deschisă și nu știu ce să zic. Adevărul că avem și rapid ăsta să luăm. E bine. Merge mâine la vot. Mâine merge la vot. Power 10 e bine. Aș lua tic. Păcat că am pierdut un meci, bă, pare rău de meciul ăla de nebunesc. E bine că s-a teleportat în bază. Și rapid își încarcă viața Tig, no way. O pe rău. Ia uite-l, mă! O, mă, căcănare!
Nice. Avem full clubul, din păcate. Tocmai a zis la TV că cel mai mare salariu îl are nu știu ce parlamentar. 20 ca euro pe lună în România. 20 nu pot să vă văd de inimioară. 25, lol, bă. Păcat de mențiunea că eram full până acum, exact. Ce-mi place gen grabul ăla, nebunie. Și e și cu power up. Cred că mi-au buster, fără Caterin că mi-au buster. Mi-au făcut ăștia, da, eu iau. Hihihi, țapă. Ia Gino dacă e ceva sau... Nu știu. Am văzut că și Lu se joacă. Ai mă, bro, n-a răspuns ăla. Aici roză. Am întârziat ce am pierdut? N-ai pierdut decât vreo 8 ore, 12 de live. Hai România la Euro 2024, hai România! Yay! Am uitat de căcata de Charlie. Și am și în gura ei de Charlie. Corectă bătaie. Corectă bătaie! Corectă bătaie! Ți mătii de Charlie, jegoasă! Jegoasa de Charlie! Că a stricat jocul Charlie. A stricat jocul Charlie, frate, a stricat jocul. Jegoasă Charlie, jegoasă, jegoasă! Rasa mătii cu sanjul mătii în gât. De ce nu aș fi luat eu Charlie? Nu înțeleg de ce nu-i dă nerf după atâta timp. Păi da mă, Denis, dar ce nerf să-i dea? Să zic că ce super mai greu. Două meciuri pierdute de alandală. Să nu mai dea hitul așa repede, aș pune să aibă 3 hituri sau aș modifica ceva la ghige că e prea OP. Da, dar și super e enervant rău de tot. Castica de suc.
Hai să vedeți cum face meciul, Charlie. Ți-e frică și să te bați cu ea. Dar e și cu auto-aim ca idee. Na. Se pare corect. Iau doi oameni efectiv. Pune rău de tot, frate. Și gadget-uri ai 4. Bun. Zero skill. Deci nu joc numai cu Charlie să mă piși pe ea. Imaginează ca mâine la campionat să uite să baneze Charlie. Dacă nu-i mapă de distanță, numai Charlie joc. Mâine la 12 facem live. E bună peste tot. Se sparge harta. Ce credeți că iau? Charlie! Dacă se sparge harta, dăm cu damage. Charlie! Yay! Mine dau party că sărbătoresc ziua, o, la mulți ani, Cloud. Mulți ani și să fii sănătos, bro. E, morții mătii, de unde dai? Frații mei, dacă nu eram aici cu Charlie, nu știu ce făceam. Fără Caterina. N-ai cum. N-ai cum, bro, n-ai cum. Să-i dai superul pe ăla și să-i pici gemurile din el.
greu, Iulic, e greu. Tai, mă pe full bush. Luați și voi roza dacă apucați. Mai dă-mă hit dacă ești cu mine. GG, bro. Sunteți bun, bă. Sunteți bun rău. Pare, ascultă cu urechea. Ce vorbești, bă, care la super? Du-te, mă, Roberte, pișata inele de brawler. Vere, ești varză, Roberte, să mă piși în el de joc. Ne-a dat la superuri în prostie, el dă un super și după aia lasă să fugă. Bă, Roberte, ești varză, copile. Nu mai știi deloc să mă joci. A avut la 5 miliarde de superuri, pe ăsta Robert a dat un super. No signal, e bine. Ce are, mă, ăsta turbează? GG, bro, GG. Turbează ăsta, ce are? Jucăm cu cei mai buni jucători din lume. Campion mondial. Cât avem până acum? Vere, ai avut tara, n-ai fost să-ți caci un super, ești nebun. Te-avea un super și l-ai dat pe și după aia lăsa să fugă. Tăi iluzuri, a, până eu. Hai, mă, Robert, te intri în față. Cum o să dea gemul la lor?
Nice. N-am dat predictule. Mâine azi că le dau. E important să luăm star drop-urile alea. Da, e de o să câștige campionatul mondial aia. Ce fac ăștia, mă, să dau bătuți? Cine a dat, mă, cu superul acolo? Cine a dat cu superul? Vreau să spuneți, stai pe live. Nu i-a dat cu superul, că nu mai are superul. Ce pardaș, bă, frate, bă. Ce 26 de like-uri? Le bag. Frumos m-a atras. Putea să-mi luau un gol. S-a surcat băiții acolo. Pe unul cu Charlie. Eu n-am mai pus like-ul aici pe ecran. Ce bine shot, da, bun shot. Impecabilos. Mai joc Dana Mike să vă ajut? Pe harta asta. Forța. Bă, da, plouă, zilele astea de-au rupt. Și acum mai plouă. Cum faci să te uiți la Brawl? Predicții? Și acum poți să faci predicții.
Dacă am pierdut din cauza asta, nebunesc. Nu mai are nicio treabă Robert cu jocul, din păcate. Nicio treabă. Nu mai știu să mă joci. Ce era Robert înainte și ce e acum? N-am făcut predicturile, mâine le facem pe live. Bralbol, vă dați seama că nu luăm altceva decât Charlie. N-am ce să vă fac, frate, sunteți varză! Varză sunteți! Verec, ce căutați, mă, mâncava-și gura voastră? Unde mi se dau auto-imul? Pas înapoi. Să vă dau mintea mea, Vere, ești nebun? N-ai, mă, cum sunteți slab rău de tot să mă bată tată de-mi, sunteți slab rău de tot.
Hai, 2-0 în echipă, vere să vă dau mintea mea. Eu nu știu ce se întâmplă cu voi de jucați așa slab. Nu pot să înțeleg. Robert, dar nu joc, nu mai autoaim cu spai, nu poți dea cu cărbalul ăla. Am dat gol printre 3 oameni, voi vă dați seama? I-am dat la hit, s-a ferit, i-am dat supera lui așa la mingea. O să iau clar. Charlie. Ia uite mă, am dat și eu dacă e ceva. A, nu e o pe Charlie, nu e o pe deloc Charlie. Am bătut la idee, am ascultat cu urechea. Da, mă fi jucat eu Charlie mai la bun început. Pe cuvântul meu de onoare de nu. Mai așa trebuie să mă joc. Mamă, că dădeai pe ăsta pe lângă nu e. Ui, viața mea! Unul omorât și unul în cocun, dar nu știu dacă a meritat. Da, se merită skin-ul pe PM, că și eu l-am luat cu 100 de gemuri. De la 300 de gemuri, ce mai vrei? E afacere. GG. Două tichete. Așa de mult îți plăcea să joci și cu Bel când s-a băgat pe joc, da, bă. Iubeam Belul. Super buși.
Ce ne jucăm altceva? Nu se pune problema. De la Tami iarăși mi-a sunat toate jurăturile. E ok. Dar de ce squeak? Când i-am dat pe ăsta, a și picat. Nu știu ce are. Nici nu știu ce ar putea să-i facă la Charlie ca să nu mai fie atât de bună. Chiar nu știu. Hai, încumești-ne că poți să joci. Bă, vere, bă, ne lași fix acum aici, nebun, bă, da. Creier, omul nostru. E creier, bă, mâncați și gata. Că știi că poți să joci și fără tichet. Crezi că nu poți juca? Wow, ce coincidență, ce credeți că o să luăm? Aș fi luat Buster. Nu înțeleg ce are. E bine măcar că își revine fără să mai dai vreun restart. Se pare că se mișcă cam prost. O, beta al meu ia ceva să proceseze ca să dea hit-ul.
Mâine punem Mario predicțiile. Nu e pe deloc Charlie, ok. Chiar nu merită să jucați cu ea. O să pierdeți fiecare meci. Și dacă e ceva, nici să nu mă ascultați. Cât avem? 4 din 5. 30. Ok, ok. Da, da, vine 5 din 5 și după aia, mamă, suntem în spate rău de tot. GG. Ce să facem noi, deci? Nu cred că mai avem cu cine să jucăm pe contul secundar. Ca mâine să mai rămâne doar cu unul. Mersi și eu, brodere, pentru meciuri. Nu cred că avem cu cine. Panda al meu a jucat la solo. Bă, da, culmea e că am făcut 15 win-uri și suntem în fața lui Nico. 15, 15 și 14. Am pierdut 3 meciuri, puteam și noi să fim forță. Se joacă rău de tot în clubul ăsta. Emanuel ar fi. Păi și doar Emanuel. Ar mai trebui și nouă un om, dacă ar mai veni. Să nu fie degeaba. Că așa zicăm doar cu o persoană. Păi ăsta așa de low la brother. Emanuel și încă unul ar mai fi. Ai zis că te ajută, Edi? Păi nu e de ajutat, e vorba să jucăm măcar la... Știu că poți juca, Edi, știu, dar ziceam că măcar să jucăm cu unul care are etichete să nu fie degeaba, știi? Că ar fi forță. N-are etichetă, ar veni 18 cu 18 cu 18, măcar facem 15 cu 15 cu 15, 45. 45 ar fi 5 din 5 și mai rămâne restul. Mamă, de aici jale rău de tot, bă, nu joacă lumea deloc, să vezi ce dau kick la ei. Dau kick în prostie. Să mai așteptăm puțin, mă, cu un om să vedem dacă vine. Păi da, mă, Andrei, mă, dar tu n-ai etichete, bă. Are 2 etichete, Andrei. Cine avem? David, Nin, numai pe Nin să-l cheme, asta să vedem. Green, bă, Green, nu e pe ăla, mâncați-și. Da, mă, să văd pe Green. Da, Virareș. Păi n-am cum, n-am pe cine să scot deocamdată. Bă, suntem până la baie, pe hai. Ai, broadere. Hai că e bine așa. Să vezi ce ne distrăm. Să ne distrăm la maxim. Bozon. Păcat că aici nu am. N-am Charlie. Charlie, baftă Charlie.
fi luat Buster, dar nu știu unde e. Mai este Siege, dar în rotație. Iar a picat, mă. Mi se băga cursorul. Să fie fain să mă joc. Măcar are Green. Charlie. Bă, Green, să abuzeze Charlie, aia avere în prostie. În prostie să abuzeze Charlie aia. Joci auto-aim, dai cu super, vezi cu ce mă. Morții, mă, mi-a dat stun. Adevărul e că avem echipă rău de temut aici, mă. De temut sunteți, mâncava-și gura voastră. De temut sunteți, să mă bată tata de... Bă, frate, bă, se mereu ca boții, mă, vere, mă, nu pot să înțeleg cum. Cum de jucați așa slab, nu pot să înțeleg. Cât avem, mă, Emanuel? Ce-a, mă, e ăsta cu 76 trofee, bă. De win ăla trebuie 3. Rască Dumnezeu și mai gurită. Mă, vere, Green, Charlie e cel mai ușor brawler de jucat. Abuzează de el și o să-ți fie ușor. Ce să iau? Să iau broc. Mai 17 meciuri și încă 18 pe Tomar. Da, dar mâine joc pe Tomar, Denis. Nu mă interesează.
A murit, cred că o să fie jale pentru noi. Mă mir. Și trău mi s-a dat, mă, boci. Mi s-a dat hit-ul sub picioare. Manuel zice și tensai. Bravo. Adevărate tensai, Emanuel. A rupt. A rupt mâncava și. Mamă, aici e jalea de pe pământ, mâncați. Jalea de pe pământ. Ce să iau, vere? O să iau Buster-ul și mă duc la felraș. Dumnezeu cu mila. Ți-mi cam greu. Salut, Coco. Bie bună, da. Final meu are bag pe creier acolo. Ce vorbești, mă, morțilii de boc? Mă mir că asta și voi acolo pe zonă. Doamne, pupava și gurița voastră. Genial.
Gem grav. Roza. Ia Charlie. Ia Charlie că eu iau ceva de centru. Iau Gina. Sau să iau altceva, dar nu văd ce. Iau Gina. Salutare se. Poate am lag, mă, nu înțeleg ce cauză. Ia uite, ce delay. Ca măcar am dat damage. Joacă rău de tot. Bă, Green, tu nu știi să dai cu auto-aim, mă, văruțule, mă, bă, vărucule, mă. Mă, vărucule, mă, nu știi să dai cu auto-aim, mă, mâncați-și. Bă, ești... Nu știi să dai superul cu auto-aim, vere, că și așa ești auto-aim full. Tu joci Charlie numai cu auto-aim, că altceva nu văd la tine. Vă dați seama că nu-i dăm lui Green numai Charlie care e cel mai bun brawler din joc. Dacă era altceva, nu știu ce ne făceam. Cred că iau Tobrac. Bă, Green, ia mă, Charlie! Ia Charlie, vere, ia Charlie, până nu mai poți.
Bun acolo pe super. Măcar atât. Cum? Bă, ce delay pot să am pe hit. Green, ești varză, copile, varză ești, bă, Green, bă, ești varză rău de tot, să mă bată tata de am văzut așa ceva. Mă, veri, eu nu știu cum joci jocul ăsta, mă, eu nu știu cum poți să joci bro ăsta, sunt 2023, să fie auto-aimer, eu nu pot să înțeleg, veri. Nu pot să te înțeleg, deci nu pot să te înțeleg, sunt confuz. Sunt confuz, bă, de atâta timp tu să joci auto-aimer, mi se pare ireal. Emanuele, fut-tot! Băi, copii, ești prost rău! Lasă-mă să pierdem, vere, sunteți proști rău de tot, să mă bată, mă joc cu random, să mă... Sunteți varză, bă, deși trece pe listă. Păi trecem pe listă și nu se mai poate, vă scot, n-am cum. Deci n-am cum, efectiv, n-am cum, vere. Da, sunteți scoși pe listă, frate, n-aveți ce căuta în clubul ăsta. Pe cuvântul meu de onoare, sunteți varză murată, bă. Emanuel ăsta e bare-mi varză, ești nebun? Da, aici facem listă. N-ai cum. N-ai cum, vere, n-ai cum. Listă scoși. Deci, Emanuel 1337 și Green. N-am cum, Green, te super pe mine, dar n-aveți cum, frate, n-aveți cum să jucați în așa hal. În 2023 termină anul și să jucați așa prost. N-ai cum, n-ai cum. Mă depășești. Mă depășește, vere, n-am văzut așa ceva, mai proști ca randomii, să mă bată tot. Mai slab ca randomii, bă, mâncava-și gura voastră, deci eu dacă intru acum cu random joacă mai bine ca voi. A, mă, e real, gen, mă depășești. Deci mă depășește complet, n-ai cum. N-ai cum, bă, n-ai cum, deci n-ai cum.
Decât dacă mai luam persoane random de pe ăla și mai jucam gen la Brawl Ball, astea așa. Se mai întâmpla chestii de genul, dar mă dură la banană că intram la 500 de trofei, ceva de genul, dar n-ai cum la Megapix să joci în așa hal, e imposibil. E imposibil, vere. N-am ce să fac, e bine acolo. Dar cine stă, frate? La gym-uri nu stăm. Nu mai înțeleg nimic din meciul ăsta. Mă depășește. Mă depășește. Nu mai știu cum să mă duc, ce să fac. Emanuel, la ce dai hit aici? Nu mai înțeleg nimic din meciul ăsta, nu mai înțeleg nimic. Nu vine să mor aici, ești nebun. Nu știa ce să joace. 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 Grey n-am pe contul ăsta. Dacă și da și dacă l-am. Noroc că nu mai e Club League-ul care era odinioară, dar...
A, ăștia sunt boți. Asta e norocul nostru. Vezi ce se feresc boții, mâncavă. Emanuele, ți las să mă bată tata să te chinuie boții ăștia, de n-am văzut așa ceva. Măcar așa câștigăm și noi aici. Ce nu mi-a dat botul acolo? Încă live lol. A, știu tot ce am știut de am jucat asta seară, ești nebun? Știți cum făceam eu de fiecare dată pe meeting? Și era greu, voiam să scap în prima seară sau în prima zi și după aia lăsam ce era mai ușor. Bine că am jucat să mă scap. Mâine mai rămân cu un cont și gata. Bot better player. Scapăm de ce e greu. Nu prea aș avea ce, să iau Tobroc sau să iau Crow, atât damage împrăștiat. Iau Carlo mâncavaș, dacă cu Carl nu pot să fac ceva. Măcar așa. Da, și Emanuel Bibi pe hartă deschisă, e creierul, mă, e creier. Da, sparge harta aici, nu cred că iau Piper. Dar altceva n-aș avea de ales? Arată Emanuel Piper, e creier. Luăm grei, băieți. Nani e forță. GG, bro. Jucători buni. Se pișă pe noi. Minunat. Așteptăm la altceva.
Ți-mătii? Dai green, rupe auto-aim-ul, veri. Rupe telefonul în două. Bine, mă. A adus green al meu direct în supera lui. Wow! Mamă, cum era să ratez? Mâncați-și cu poarta goală. Insane! Ce mă așteptam să mă bată ăștia, să ne bată după skin. Na, ieșiți. Nu mă bag cu voi la creație aici, am mâncat vași. Niciodată în viața asta. Mă bat la creație pe mapa asta. Dacă vii, pică mapa asta green, mai ieși și tu. Dacă se sparge, ok. Dacă nu, dacă e cu bush mapa aia... Nu, mersi. Mai jos stumble? Pe am postat astăzi episod de stumble. Așteptăm update-ul să vină fără emote-ul la custom party. O să fie nebunie atunci. Chiar va merita să jucăm cu abonații. Până atunci nu prea mai ai ce să mai faci pe stumble, din păcate. Mama, aici e dezastru, ești nebun. Hai de viață. Se iau danul mai? A, se iau Rico. Iau danul mai, frate. Mai am și power 10 fără gear-uri. Iau dana mai, dar stați pe zonă acolo că se poate. Mamă, au și aia roza, Rico. Bun rău și eu pe dana mai. Încă o mapă pe care trebuie să ieșim neapărat. Încă o hartă, băieți. Încă o hartă pe care trebuie să se iasă. Dă-i mă cu... Nu știu cum de-ați rezistat atât de mult în clubul ăsta, nu pot să-mi dau seama. Că nu mă mai ocupa ce de el, sincer. Nu pot să-mi dau seama, sincer. Nu pot. Deci nu pot să-mi dau seama cum ați rezistat atâta până acum, nu pot să-mi dau seama. Sunt confuz.
Bine, bă, ninja. În loc să-i dea hit, el a băgat un cucun. Creier. Și pe power up-uri ca idee. Prea merită să fac respawn. Now, but mâine nu o să spun predicțiile când o să dau drumul la live. Mai am o săptămână de a rezista. Săptămâna asta și cealaltă și gata, am scăpat. Cred că e ultima, nu? Că a fost 2 săptămâni, asta e a 3-a. Și mai vine una a 4. Și am scăpat, nu mai vreau. Nu mai vreau să mai aud de Megapic și de club. Da, Edi. Mutalivo, pe ce carte crezi că va fi? O carte de elixir mic. Te învățați de te morții tăi. Mă dă de accept un club, vă ajut și eu. Nu poți, bro, Laur, că acum a început clubul. După aia, gen în sezonul nou, dacă e ceva. Dacă mă bagă un cucun să mă apărați, da? Să mă... Laur, îți dau acces, dar să te termine clubul, bro. Că altfel n-am nicio șansă. 55, numai să dai când se termină. Să văd pe cine scot, că poate mai joacă de aici.
Vreunul. 6 mai aveam. Ai greșit buzunarul, băiatul meu. Mă, da, când club să vă ajut. Vorbiți despre Mega Ping, mă, mi-a picat Meg din Stardrop, să luăm, mă, dar revenit, ok. E un skin dacă mi-a dat și bucuros. Iară Bralbol, bă, băi, iară Bralbol, mă, mâncați și cred că iau brocul iară. Sau să iau Grey-ul, dar nu, că Grey-ul dă împrăștiat rău. A întâlnit Emanuel cu chinezoiul numărul 1. Și-a găsit menirea mâncava și Emanuel. Deci tu trebuia lui. Tu mâncava și vedeți, parcă e altceva. Bagați-i piciorul. Bravo. Ai obosit, după aceea să mai fac gaming. Haideți să mai editez și thumbnail. După mai stau puțin și filmez și episodul de mâine. Zilele astea au fost de foc. De foc au fost. Madalin, best broc eu. Place brocul la nebunie. Wipeout. Ia un an. Era epic, Nani. Hai că-l mai și văd. Mâine dăm predicțiile. La fiecare meci dăm predicțiile mâine, că nu le mai dăm dinainte. Emanuele, ce cauți stat acolo?
E creier, mă, Emanuel. Îl mâncau pe engenii de cur. Cum o să mori în așa hal? Bro, așa ceva. După perete, bă, băiatule, bă. Ne postez episod de Stumble, da, cu emote-ul și cu skin-urile. Oh, well. Pigul mi se pare o mare porcărie. Mai mare de club coinsurile. Oh, că îți dă star drop-urile alea și ok. Să nevate mai a început să joace. S-a antrenat, mă, deci trebuia grum și stu. Asta era menirea lui. Că altceva nu știu să joci. Nu știe. Cum vede, n-am avut-o la acolo. Nice. Te pup, Sebi, mersi mult pentru donație, bro. Nu ca și eu cu nanii de toți banii. Unde e jagardeaua asta, mă, aici? Ai greșit buzunarul, băiatul. Nice! Bravo, băi, Emanuele! În ianuarie vine update-ul cu PES-ul, dar și cu Power League-ul remodelat? Cred că da. Sau poate doar cu PES-ul și 5v5. Mă doare capul cu harta asta, dacă iară pierdem pe harta asta, no, yes, n-are rost. No, vreau ceva de... Sați-mă că bag capul cu voi, iară mă doare minte. Mai să mă fi băgat la creație, cred că cu o roza.
Scadin la câmpuț. E 10, am cumpărat acum 20 minute. Ce e 10? Jaguar Meg? Dă-te încolo așa de ieftin? N-are cum, bă. Mie de ce nu-mi vine Jaguar Meg? 150 lor că-i schimb de Power League? Mie de ce nu-mi vine Jaguar? Vreau și eu Jaguar Meg. O am, probabil. Nu cred că am un Jaguar Meg. Te pup, bro, Sebi, mersi fain de tot pentru donații, bro. Da, mă vede ce fac, da? Că da. Nu cred că vin la toți toate skin-urile să le cumperi. Ai greșit buzunarul, băiatul meu. N-am putut, mă, să-l omor. Nice, bro. Cât avem pe ăsta, frate? Vezi că facem tot la fel, 15. Dacă și la-mi 2. Shop, ai putea lua titlul pe voastră? Mersi mult, Sebi, pentru încă 10 lei, bro. Mersi mult pentru toate donațiile. Robo Mike sau Evil Queen pe mine a luat Pemo, bro. No, dar numai cu la skin-ul ăla nu mai e așa, wow. Mai bine cumperi pe Pem și mai și joci cât de cât cu ea. Da, numai care o grămadă de skin-uri, sunt mai tari decât ăla. Morți! Mamă, încă 25 de lei, bă, Sebi, ai dat de bani, frățiorul meu. Mulțumesc mult de tot pentru toate donațiile, bro. Și de ce am dat gadget ca idee. N-am ce să fac, n-am ce să fac. Crin al meu dă după Phantom. Ai greșit buzunarul, băiatul meu. Nu se poate, bă. Morții mătii. Morții mătii.
Nu mai muriți, nu mai muriți, atâta vă rog. Bă, vere, sunteți dezastru, mă, sunteți dezastru, bă. N-am dat predictule, mâine le dau. Bravo și se sparge harta. Dacă iau nanii jale. Cred că iau grei. O să fiu și mai rapid. Am să-l văd. Nani, Shelly și Piper. Așteptam. Da. Am ratat toate hiturile, mâncau așa. Toate hiturile le-am ratat. N-am cu cine, n-am cu cine, vedeți, te spawner, bă, bă, te spawner! Te spawner, bă, lăsați-mă, bă, naiba în pace, bă, să nu vă mai aud, să nu vă mai aud, să nu, dacă nu ieșiți voi, vă dau eu, dacă nu ieșiți din club. N-ai, mă, cum așa ceva, bă. N-ai, cum, bă, așa ceva, bă, să te spawner, bă, bă, să te miști pe loc, să nu te miști, bă, să nu, duceți-vă, bă, de aici, bă, că n-ai cum, așa. N-ai cum, bă, așa ceva. Mă chinuie, frate, mă, ca prostul, mă chinuie, ești nebun. Pentru nimic, îmi fac nici pentru nimic. În loc să iau oameni buni, să iau oameni de pe live. N-ai cum, bă, așa ceva. N-am skin-ul de Jaguar. Pe contul ăsta, cel puțin, pe contul mare, ia să văd. Doamne, bă, băiatule, chiar mi-a pus capac asta pentru toată seara aici. Am decât skin-ul ăsta și nici nu cred că am skin pe Meg. Deja goară. Păi, nici măcar nu mi-apare aici Jaguarul. N-am pus predictule. Trebuie să faci neapărat 60 de mână ca să o poți lua. Era skin de Pauli, băi, ești nebun și nu-ți mai apare după aia dacă nu faci 60 de winări? Mamă, ce porcărie, lol. Ce mai forță oameni din clubul îi avem, bă? Ească Dumnezeu, să facem curățenie gravă de tot. Danu Ninu. 21.000 de 1 la 3v3. Adrian, uite Adrian ce profil are, mă, cavaș. What's this? Enjoy your treat.
Give me some sugar. Smack down in Candy Town. I believe you got gold. Deci, Cer a făcut 7 winuri, 8 winuri, 12 winuri, Panda aici. Dar dacă intră cineva în club la mijlocul pigului, tot au 18 etichete de jucat. Mâine arătăm ce am votat. Mamă, ce m-am elevat atât de tare de m-a luat durerea de burtă, ești nebun. Da, cam asta a fost live-ul, băieți. Vă mulțumesc mult de tot pentru susținere și că ați fost alături până la ora aceasta mirobolantă. Mâine o să vină episod cu noul emote și cu skin-urile de pe Stumble, guys. Și de la ora 12 fără 10, da, 12 fără 10 o să fim live din nou cu finala cea mare. Și o să vă zic și echipele care le votez eu și pe care o să le votăm. Noapte bună, mersi încă o dată că ați fost alături, seară minunată vă doresc. Și jucați-vă Brawl Stars cu cap, nu până vă enervați ca mine. Da, seară minunată să aveți, pa, pa.